Bună dimineața. Good morning. It is an international conference, so we'll speak both Romanian and English, and some of the speakers also French. Please rise in order to hear and maybe sing also the academic anthem. Vă rugăm să vă ridicați pentru a intona imnul Gaudeamus. Thank you. Because we are very late and not just a little bit late, I'll make a change in the program and I give the floor to our Vice Rector, Professor Dan Dumitrescu, and then we'll continue with the program. Dăm cuvântul domnului prorector Dan Dumitrescu și apoi continuăm cu programul normal. Good morning, bună dimineața, distinși invitați. Facultatea de Drept din cadrul Academiei de Studii Economice din București, împreună cu Asociația Europeană de Drept Bancar și Financiar din România, împreună cu Asociația Consilierilor Juridici din Sistemul Bancar și Financiar, cu Asociația Română a Băncilor și cu Societatea Română de Drept al Afacerilor, cu participarea reprezentanților principalelor organizații profesionale din domeniu și a oficialităților române, organizează astăzi cea de-a 18-a ediție anuală a Conferinței Internaționale Perspective în Dreptul Bancar și Financiar. În numele domnului rector, profesor universitar dr. Nicolae Studor, dați-mi voie să vă urez bine ați venit, bine ați revenit la Academia de Studii Economice din București. Conferința din acest an este axată pe The Impact of AI on European Banking and Financial Sector. Evenimentul oferă oportunitatea tuturor celor interesați de domeniul bancar, dreptul financiar și noile tehnologii, FinTech, de a discuta și de a dezbate idei și viziuni cu privire la evoluția tehnologică și impactul acesteia asupra reglementărilor bancare și financiare, precum și modalitățile de gestionare a provocărilor actuale din mediul bancar. La acest eveniment vor participa reprezentanții ai principalelor organizații profesionale din domeniu și oficiali români din sistemul public și Banca Națională a României, alături de practicieni, cercetători, academicieni din țară și din străinătate, interesați de dreptul bancar, financiar și de FinTech. Vă doresc o zi excelentă, discuțiile de pe hol anunță subiecte interesante de dezbătut. Vă doresc o zi frumoasă. Vă mulțumesc! Mulțumim și noi, scurt și la obiect. Doamnelor și domnilor, eu mă aflu astăzi în fața dumneavoastră în dublă calitate.
aceea de prodecan al Facultății de Drept, dar și de secretar general al Asociației Europene de Drept Bancar și Financiar, filiala din România. Și pot spune că mă uit la dumneavoastră cu 4 ochi din această perspectivă. De fapt, dacă stau bine să mă gândesc, chiar am 4 ochi, așa că el și la propriu, nu doar la figurat. Mi-aduc aminte că am pornit acest proiect acum 2 ani și jumătate și erau 3 persoane în sală pentru că era finalul pandemiei. Eram la propriu 3 persoane în sală. Astăzi suntem mult mai mulți și cu siguranță o să fim mult mai mulți pe măsură ce începe ziua, pentru că e dimineață, traficul din București, toată lumea întârzie mai mult sau mai ales mai puțin, sperăm. Dezvoltăm în fiecare an conferința. Avem din ce în ce mai mulți parteneri, iată, avem din ce în ce mai mulți speakeri internaționali, o să reiau ulterior și cuvântul în limba engleză, și eu cred că este un lucru bun. În același timp, avem alături de noi, începând de anul trecut, parteneri, pot spune parteneri, din Republica Moldova. Deci, așa cum vedeți în fața dumneavoastră, avem cele 2 maluri ale Pluturului reprezentate prin cei 2 consilieri ai guvernatorilor din România și din Republica Moldova. Le mulțumesc că sunt astăzi alături de noi. E doar începutul a ceea ce facem. O să vedeți că avem foarte, foarte multe proiecte pe care le realizăm aici la Facultatea de Drept și eu zic că e un lucru bun că ați decis să vă alăturați nouă și împreună o să reușim să creăm ceea ce am început deja, această comunitate de vorbitori de legaleză bancară. Suntem, așa cum spuneam, în mare întârziere, așa că o să-i dau cuvântul domnului decan, profesor, conferențiar, dr. Ovidiu Ioan Dumitru. Ovidiu? Mulțumesc, Dragoș, și așa cum ai spus mai devreme, încercăm să intrăm pe alocuri și în limba engleză, fiindcă avem invitați străini, așa că în principal voi adresa cuvintele de deschidere în engleză. Însă până atunci, dragi colegi, dragi invitați și studenți, bine ați venit la o nouă ediție a conferinței Perspectives of Banking and Financial Law. I will switch now to English. As my colleague said earlier, he's here in the double representation positions as Vice Dean and General Secretary of the Society. Well, it seems that he's written also for me over there as being here in this kind of double representation. But as Dean of the Faculty of Law within the Bucharest University of Economic Studies, and as newly elected, because we have a new board, Vice Chairman of the European Society of Banking and Financial Law. And I want to say that this partnership between the faculty and the society started several years ago. When Mr. Zilberstein, the former chairman of the society, addressed the invitation to co-organize this conference together. Of course, you are at the beginning of our faculty, not at the beginning of the activity of organizing conferences, because the Department of Law within this university has been organizing scientific conferences for many years. And I've been one of the ones involved in organizing this kind of events. I think we started more having these international conferences around 2010-2011. But from that moment, we had a main business law conference, then construction law, then administrative and other conferences that we organized yearly. Now, with the start of the new faculty, of course, we are open to get to new fields, and banking law is one of them. So, of course, I answered the invitation. Next to Mr. Zilberstein, we had as vice president at that moment, now chairman of the
the Romanian branch of the European Society of Banking Law, Mrs. Professor Bândușa Ștefănescu, who is a retired professor, but always staying next to us and backing us up in our project, was there pushing for the organization of the conference in ASE, and also other colleagues. And I want now to thank Dean Bercea from West University, Faculty of Law, who was in our early times as a new created faculty, a dear friend and colleague with advices, and with this conference, being also vice president of the society, was open to co-organize and have yearly this event. I have to mention that Mr. Bercea is organizing other events in Timișoara or Bucharest in the same area, and we were invited in time, Mr. Mănescu and me, to participate and to be partners of those events, and I want to thank him for this. As I want to thank Professor Ștefănescu for giving us the chance, let's say, a new generation of members of this society to develop this organization, which started many years ago, and we have in aula here other members of the society who were there at the beginning, and they're also very active now. But we have, as I said earlier, new elected members who want to develop what they started in early times. And this project, as my colleagues said, started several years ago. It developed in time. Me as a dean, I was more than welcome to see an area which, at the beginning when we started organizing this conference, was not even in fourth year when we have the subject banking law. So banking law was developing at Faculty of Law before actually starting teaching banking law at Faculty of Law. And I want to thank Dragoș and the other colleagues who in time came with different programs, different other events. Now we have already a new edition of the postgraduate study program of banking and digital law. We had different workshops, and we had our first summer school, which had as a main title and of course activities the ones connected to banking law. So I may say, strangely, but this area of banking law developed in the last 2 years more than any others if we take into consideration the research and the teaching projects which were developed at this faculty. I only can be more than open to develop this, Mr. Mănescu and the dear colleagues. And I hope that this conference, at a certain moment, will get into other faculties in Romania, and why not in other faculties or research institutes in Europe. Our goal in time is to make this not only a national awareness event, but as it is an international one, to not only to have here foreign guests, but also to be able to send our colleagues abroad and to communicate better with our colleagues from other jurisdictions. Now, because I mentioned the presence of guests, when I saw firstly, the program, of course, I talked with my colleague, Vice Dean and General Secretary, and I knew the invitations which were addressed. I knew that we'll have some, but when I saw that we have, and last night we had a nice dinner, and we had the chance to discuss with some of them that we have so distinguished and renowned professionals in the field of banking law from different parts of Europe. I had to compare with other editions and say that this is the first very international edition compared to the others. Some of them are going to go online, but most of them are here in the room, and I want to thank them for this. It's an honor to have them participants, keynote speakers at this conference, and I think gives the chance to both
faculty and the society to connect even better that I already said it did in the last years. As our Vice Rector mentioned earlier, the title of this conference, and as we did in the last projects that we initiated at the faculty level, digital law and in a specific area, the artificial intelligence, clearly is connected and is more and more connected with the banking field. And I wasn't surprised to hear from my colleagues from banking law chair that they wanted to approach this. Not only that we have all these workshops and we had all these programs, banking law and digital law together, but because it's something which today offers us new perspectives. Now, several years ago, we started giving up to cash and having more virtual connections with customers. For some of us, maybe it was hard, but in time we realized that now it's cash the one that whenever we're asked to offer, we don't have it. So that was the first step. Later, of course, we discovered the banks which are only online, the banks which connect and they offer services only through this way of communication. And I'm pretty sure you know that we have in Romania a bank which is fully online, I won't mention, but we have representatives here in the room, and I think they do a very good job. Of course, we know the one internationally, and most of us maybe we used its tools, and we hope this national bank will become a real and a competitor, at least in the region, if not internationally, of the famous one that I'm not going to mention again, but is there. We are using when you go abroad. We are more connected now to this way of actually having use the tools that banking system is offering. But next to this, clearly having so much data online, so much data used by the banks, and not only through digital instruments, clearly we have to access this data through certain means, and also at certain moment we have to allow these means to take decisions even for us. And that becomes a bit dangerous. It's a debate not only in banking system and banking law, I think it's in any field, from medicine to automotive and other areas, how much we allow, because we are forced to allow, but how much we allow artificial intelligence to collect data, and over there we have, of course, the protection of private data, to, of course, use all these algorithms in order to offer us the solutions that we're required to use. But the big question over there, how much we allow artificial intelligence to decide instead of us. And just most of us will react and say we don't, because it's not clear the liability there, and who, or producer, user, or somebody else, something else, will be liable for the consequences, the effects of those decisions. But as afraid as we are, as conservative now, because in the present this is the wave, to be careful, to be conservative, and not allow the self-teaching and all those decisions to be taken for us. But, and the banking people today will tell us that it's kind of impossible to avoid this, and we have to prepare. I hope that today's edition, the future editions, all these other events, and in time teaching, because teaching something comes after researching and after discovering, cannot actually be before. We have debates here, and again, we are more than honored and pleased to have so many professionals that can interact today, but clearly we teach after we acknowledge something and we decide that, yes, we'll go that way. So teaching is maybe now more a debate than transferring something to student or professionals, but for sure in the future we'll do this. All this
results today, we hope that we'll disseminate and we'll have them in scientific papers, we'll have them maybe even in our professional work, and year by year, we'll be able to access all these results. So today, next to welcoming you at a new edition of Perspectives of Banking and Financial Law, I wish you fruitful debates and useful results of these debates for your professional work. Thank you, Dragoș, and thank you all. Thank you. Now we give the floor to Judge Corina Corbu, the President of the High Court of Cassation and Justice here in Romania. She's been President since 2019. This is her second term, if I'm not mistaken. And we are very glad that she found the time and she decided to join us today. As I've told you, we try to bring together both professionals, magistrates, lawyers, practitioners in the field of banking law, and also, as you will see today, students that have an appetite for banking law, and they also get rewarded for that, but this is later in the day. Doamna președinte. Ok. Bună dimineața tuturor, domnule prorector, domnule decan, prodecan, distinși invitați, doamnelor și domnilor. Sunt onorată de ocazia de a mă afla alături de dumneavoastră la acest eveniment academic foarte frumos prezentat de domnul decan, care a devenit în ultimii ani atât de semnificativ și care, pe de altă parte, ilustrează pe deplin funcționarea României ca parte a unui întreg european. O comunitate care nu este doar politică și economică, dar este și o comunitate juridică, de valori și, iată, de idei și de bune practici. E complicat să vorbesc despre eveniment, cel puțin după intervenția domnului decan, cu atât mai mult cu cât specializarea mea nu este legată de dreptul bancar, ci este axată mai mult pe dreptul public, astfel încât nu mă voi referi la aspectele tehnice ale acestui eveniment, însă, ca judecător, nu pot decât să susțin și să admit dedicația pe care o arătați acestei ramuri a dreptului și inițiativa Academiei de Studii Economice din București de a susține astfel de evenimente de prestigiu internațional. Doamnelor și domnilor, dreptul în general cunoaște astăzi două tendințe care par contradictorii, însă care sunt de fapt complementare. Pe de o parte, se manifestă o tendință accentuată de diversificare și de specializare aprofundată a tuturor ramurilor de drept. Chestiuni alteori considerate de nișă devin astăzi preeminente și dobândesc o semnificație specială. Fără îndoială, este o consecință firească a vitezei transformărilor tehnologice, economice și sociale care domină această eră digitală. Această creștere a complexității dreptului prezintă provocări deosebite sub aspectul garantării susținerea acestui ritm de dezvoltare și prin prisma calității și caracterului actual al legislației, dar în egală măsură și a pregătirii adecvate, a formării corespunzătoare a specialiștilor în domeniul dreptului. Sunt necesare tot mai des cunoștințe care țin și de alte domenii decât strict cel juridic și o abordare, aș spune eu, holistică a unei vaste categorii de cauze. Cu alte cuvinte, inovația tehnologică presupune și inovație legislativă, precum și inovație juridică, iar aceasta este, fără îndoială, provocarea principală, dar, din punctul meu de vedere, este și o imensă oportunitate pentru noi toți. Generalizarea folosirii inteligenței artificiale în diverse domenii și mai ales extinderea procesului individualizat de decizie fac necesară reglementarea și evitarea, spun eu, a extremismului tehnologic.
Cei care cred, spre exemplu, că ne aflăm aproape de înlocuirea factorului uman în sistemul judiciar, nu înțeleg probabil limitările actuale ale inteligenței artificiale și nici faptul că justiția este un proces social axat în profunzime pe empatie ca valoare specific umană. Nu este însă mai puțin adevărat că inovațiile tehnologice pot fi un factor ajutător, care să aibă rol de suport al judecătorului, avocatului, consilierului, juristului în general, și care are cel puțin potențialul de a ameliora una dintre problemele cronice ale justiției sau poate cel puțin ale sistemului judiciar din România, durata de soluționare a cauzelor. În opinia mea, factorul uman este însă cel care este și va rămâne decisiv și tocmai de aceea este atât de vitală pregătirea academică și profesională a acestuia, dar și deschiderea către specializare și formare aprofundată în domeniile cu un grad ridicat de tehnicitate a dreptului, cum este și cel bancar. Pe de altă parte, a doua tendință generală a dreptului pe care o putem observa în prezent este, dimpotrivă, concentrică și integrantă. Lumea devine tot mai mică, iar Uniunea Europeană își uniformizează accelerat regulile și valorile. Din chiar perspectiva Constituției României, nu mai putem vorbi de drept național fără a vorbi în același timp și de dreptul Uniunii Europene. De fapt, distincția a devenit artificială, teoretică, și cred că în lumea economică, din care marea majoritate a dumneavoastră faceți parte, acest lucru este cu atât mai evident. Dreptul Uniunii Europene, cel puțin, nu este ceva separat de dreptul național al statelor membre, ci este chiar drept național al statelor membre. Cred astfel că această conferință, prin organizatori, prin tematică, prin structura invitațiilor, dar mai ales prin schimbul de bune practici și idei, care se va desfășura între dumneavoastră, participanții exprimă la nivel micro chiar aceste două mari tendințe ale dreptului de care aminteam mai sus și, ca urmare, prezintă o semnificație cu totul specială, creând o platformă de discuții cu efecte nu doar academice, dar deopotrivă concrete, relevante pentru activitatea noastră profesională. În acest context, putem observa că marele provocări cu care se confruntă astăzi lumea juridică sunt în mare aceleași cu care se confruntă și lumea academică sau sfera economică. Chestiunile care trebuie să constituie pe mai departe focusul instanțelor și al judecătorilor, în special păstrarea relevanței expertizei profesionale și interacțiunea cu noile tehnologii, sunt comune cu acelea care privesc celelalte profesii juridice și chiar profesii conexe sistemului judiciar. Prin urmare, aș dori să priviți prezența mea astăzi aici ca pe o invitație la deschidere și dialog, la asumarea acestor provocări comune și la cooperarea pentru identificarea de bune practici și soluții care să sprijine buna exercitare a profesiei fiecăruia dintre noi. Cred cu tărie că principiul cooperării loiale poate fi extins astfel încât să fie aplicabil nu numai relației dintre autoritățile publice, dar și între acestea și partenerii din societatea civilă, între sistemul judiciar și societate, între mediul juridic și mediul academic. Și mai cred că nu este doar o mare oportunitate, dar și o obligație pentru noi toți, pentru a oferi cetățenilor un act de justiție mai bun, ceea ce înseamnă să luăm în considerare toate jaloanele profesiilor juridice, de la pregătirea universitară până la formarea și promovarea profesională, în treptele cele mai înalte ale acestei profesii. Vă mulțumesc și vă doresc tuturor succes în desfășurarea conferinței. A fost o onoare și o mare bucurie de a mă afla astăzi alături de dumneavoastră. În același timp și poate nu în ultimul rând, transmit toate gândurile mele bune doamnei profesor Brândușa Ștefănescu, despre care am vorbit și pe hol și la care v-ați referit cu mare drag și dumneavoastră în cuvântul de deschidere. Vă mulțumesc! Vă mulțumim și noi și preluăm cu mare bucurie invitația dumneavoastră și sperăm ca prezența de astăzi să fie doar începutul unei colaborări fructuoase și de lungă durată. Mulțumim! Now we invite
Bertrand Brechie, the Vice President of the European Society for Banking and Financial Law, let's say the mother society to the Romanian branch, to tell us a few words on behalf of the European Society. Bertrand? Thank you very much, Drago. Can you hear me? Can you hear me? Yes, we can. Yes, we can. Excellent. Mr. President of the High Court of Cassation and Justice, Mrs. President, sorry. Distinguished professors, honorable guests, ladies and gentlemen, it is a great honor to speak before such a distinguished audience and to be part of this important conference. Thank you, Dragos, for the invitation. Since its creation in June 1988, the AEDBF has been committed to bringing together legal professionals from across the European Union with the aim of comparing national banking, financial and securities laws, facilitating proposals for harmonization and mutual recognition, and strengthening ties among its members, notably through the organization of conferences like this one. This vision was clearly expressed back in April 1989 in a short-lived magazine called Europe Top, which welcomed the creation of our association with enthusiasm. At that time, we were heading towards 1992-1993 and the adoption of the Maastricht Treaty. Europe was then composed of 12 member states. We spoke about the ECU, the newly opened Channel Tunnel, the Federal Republic of Germany, and the recent entry of Portugal, whose president, Mário Soares, declared that EU accession had helped the country transition from the pre-industrial era into the 21st century. That was just a few decades ago, yet it feels like a century has passed. Over the years, the conferences organized by the AEDBF and its national sections, like the Romanian one, have become key forums where academics, in-house counsel, lawyers, and regulators gather to explore both current legal challenges and long-term developments. And I would like to take a moment to remember our friend, Jan-Fred Silberstein, who has supported and represented the Romanian branch for years at our board of directors. Today, you have chosen to address a subject that is both timely and forward-looking: artificial intelligence and its impact on banking and finance. This is a field that confronts legal professionals and policymakers and regulators alike with at least three key challenges. First, the constantly evolving nature of market practices and banking practices. Second, the technical complexity of AI, which relies on mathematical modeling and computer science, areas that are often outside our core legal expertise. And third, the global dimension of financial activity, which opens the door to regulatory arbitrage. We are all familiar with the fact that legal frameworks often lag behind business practices. Law, by nature, evolves more slowly, and regulators, understandably, move in stages and with great caution. This is not new, but with AI, the gap can feel wider than ever. When I first started studying AI in financial markets back in 2019, it was already clear that a turning point had been reached. While algorithms and automation were long established in trading, AI was opening new and more complex avenues.
I quickly realized that AI is not a monolith. It is a spectrum of techniques, from machine learning to deep learning to neural networks, each with different implications and degrees of sophistications. Even then, I could see AI applications emerging across in the whole value chain of financial markets. In financial research and financial analysis, integrating structured and non-structured data like satellite images and social networks communications. In personalized investment advice with robo-advisors capable of predicting client needs. In market making, enhancing decision-making and hedging capabilities. In post-trade operation, including reconciliation, collateral management, dispute resolution. And in internal controls, supporting compliance and supervision functions with subtech, regtech, for instance, with voice recording to perform market abuse controls. That was just 6 years ago, and again, it feels like a century has passed. Since then, we have seen the rise of generative AI, unlocking entirely new use cases. We have also witnessed the birth of a regulatory framework, most notably with the recent AI Act at European level. And significantly, we have seen supervisory authorities themselves begin to adopt AI directly or through subtech tools to enhance their oversight and investigations. I will stop here, as you will be exploring these questions in much greater details throughout the day, but I am certain that the discussions ahead will be rich, stimulating, and highly relevant to all of us. On behalf of our chairman, Pierre Minor, I would like to warmly thank you for your kind invitation. And I also bring you the greetings of our vice-chairman, Roberto Ferretti, and vice-chairwoman, Marie-Paule Gillen. And I wish you all a very, very fruitful conference. Merci, Petra. Merci. And now I'd like to invite, on behalf of the Romanian branch of the European Society, Professor and Dean of the Faculty from Timișoara, from the University of Timișoara, and also in his capacity as Vice President of our Society, Professor Lucian Bercea. Professor. On the program, it was written that on behalf of our society would talk the president, Professor Emeritus Brândușa Ștefănescu, but unfortunately, due to health reasons, she wasn't able to join us, so she delegated this competence, let's say, to the Vice President, Professor Lucian Bercea. Lucian? Vă mulțumesc, domnule prodecan. Domnule decan, domnule prodecan, stimați invitați, doamnelor și domnilor, e o plăcere și un privilegiu să intervin în deschiderea acestei conferințe, oarecum neașteptat, în numele președintei Asociației Europene de Drept Bancar și Financiar România, doamna profesor universitar Brândușa Ștefănescu, al cărei cuvânt de salut și ale cărei aprecieri îmi permit să vi le transmit. Și de la distanță să-i urez și să-i dorim doamnei profesor multă sănătate. Din păcate n-a putut să fie alături de noi astăzi aici. Pentru că orele sunt înaintate și pentru că sunt sigur că așteptați cu interes intervențiile pe fond, intervenția mea va fi foarte scurtă. Voi spune 3 lucruri. În primul rând, la mulți ani acestei conferințe. Dincolo de faptul că e ziua ei, e a 18-a ediție a acestei conferințe, deci e un eveniment care a ajuns la maturitate și pentru că e un copil care a crescut în fond, gândul meu se îndreaptă către domnul Jan-Fred Zilberstein, către regretatul profesor și director al Direcției Juridice a Băncii Naționale a României, Jan-Fred Zilberstein, pentru că a ajuns la maturitate, iată,
acest tânăr sau această tânără conferință, să-i spunem că ne așteptăm de acum încolo la cât mai multe de la ea, ca de la un om matur. În al doilea rând, vreau să transmit public mulțumirile și aprecierile mele organizatorilor reali ai acestei conferințe. Asociația Europeană de Drept Bancar și Financiar patronează științific această conferință. Este o asociație științifică, una dintre puținele asociații științifice europene reprezentate în România printr-o asociație care acționează la nivel național, dar mulțumirile și aprecierile mele și ale noastre se îndreaptă către domnul decan Ovidiu Dumitru, către domnul prodecan Dragoș Mănescu, al căror efort, a căror ambiție, a căror determinare a făcut ca acest eveniment să fie posibil și iată să fie organizat astăzi la cel mai înalt nivel. Le mulțumesc tuturor și pentru faptul că reușesc să întrețin această tradiție a conferințelor asociației. În al treilea și ultimul rând, prin titlul său, conferința ne obligă să privim spre viitor. Ea vorbește despre perspective în dreptul bancar și financiar. Ne obligă să privim spre viitor și ne obligă să privim cu luciditate și cu, să zicem, realism. Se vorbea mai devreme despre o comunitate a profesioniștilor în acest domeniu și despre faptul că această comunitate împărtășește valori, împărtășește idei. Cred că, în primul rând, rostul acestei conferințe ca eveniment care întreține o comunitate este să îi facă pe oameni să comunice, să vorbească aceeași limbă. Dacă vorbesc aceeași limbă, au șanse să împărtășească aceleași idei și dacă au aceleași idei, au șanse să împărtășească la un moment dat și aceleași valori. Deci drumul poate că merită să fie parcurs în ambele direcții ca să ne asigurăm că scopul acestui eveniment e atins. Ne obligă să privim spre viitor acest eveniment. Știm că viitorul începe luni, nu neapărat pentru că azi e vineri, ci din cu totul alte motive. Sper să avem motive de optimism și la începutul săptămânii viitoare. Vă mulțumesc foarte mult pentru atenție și doresc succes acestui eveniment. Ultimul cuvânt din partea gazdelor evenimentului de astăzi, reprezentanta Asociației Consilierilor Juridici din Sistemul Financiar Bancar, doamna Cristina Vâlcu, directorul Direcției Juridice din BRD, vicepreședinte al Asociației Consilierilor Juridici. Astăzi pare că este ziua vicepreședinților, în primul rând. Ne bucurăm, Cristina, că ești alături de noi și îți mulțumim. Bună ziua tuturor, bună ziua și dumneavoastră. Mă simt deosebit de onorată și foarte fericită să fiu din nou alături de dumneavoastră în această sală impunătoare și la această conferință care se anunță extrem de interesantă. Mă bucur că această tradiție continuă și continuă să fie organizată de această prestigioasă facultate de drept din cadrul Academiei de Studii Economice și ca reprezentant al acestei asociații a consilierilor juridici din sistemul financiar bancar, nu pot decât să fiu foarte încântată și foarte bucuroasă pentru atâta interes pentru acest domeniu, pentru mine și pentru noi extrem de interesant și de incitant, dar în egală măsură un domeniu vital al economiei. Asociația noastră, alături de partenerii din mediul academic,
Suntem împreună deosebit de implicați în a promova excelența și inovația în sectorul financiar bancar. Proiecte comune pe care le avem împreună cu Facultatea de Drept, precum programe postuniversitare sau premii prin care promovăm și recunoaștem tinerele talente și implicarea acestora care vin cu idei creative și alte lucrări în acest domeniu, împreună cu programele de formare sau de workshop-uri, ne face să credem că aducem și noi o contribuție pentru viitorul acestui domeniu. Evenimentul de azi, dedicat perspectivelor domeniului bancar, a legislației bancare, este un eveniment care vine într-un moment crucial, un moment cu mult dinamism, cu multe transformări în sistemul financiar și, cum spuneați și dumneavoastră, de luni începe viața, posibil și alte transformări. Cu toate acestea, sunt convinsă că dezbaterile care vor urma și subiectele care vor fi abordate vă vor oferi cu adevărat perspective noi, o înțelegere mai profundă a acestor subiecte și poate subiecte de cercetare pe viitor. Vă mulțumesc încă o dată că vă aflați aici și doresc ca la sfârșitul acestei conferințe să plecăm cu toții cu mult mai multe cunoștințe și cu o perspectivă mult îmbunătățită asupra acestui domeniu. Mulțumesc frumos! Mulțumim foarte mult, Cristina. Așa cum spuneam mai devreme, avem astăzi alături de noi reprezentanții băncilor naționale de pe ambele maluri ale Prutului și o să îmi permit să-i dau cuvântul domnului profesor universitar dr. Dan Costin Nițescu. Este consilierul guvernatorului Băncii Naționale a României. Îi mulțumim că este astăzi alături de noi și ne poartă mesajul său. Mulțumesc foarte mult, domnule decan, domnule prodecan, domnule consilier, dragi profesori, dragi studenți, onorați oaspeți. Sunt onorat să fiu aici în aula magna, un templu de cunoaștere, inspirație, simbolistică, în această zi specială pentru noastră și pentru noi. Am selectat din puzzle-ul de subtitluri ale panelurilor, foarte interesante, The Impact of AI, The Regulatory Framework, Automated Decision Making, și doresc la început să o parafrazez pe doamna guvernator Christine Lagarde, guvernatoarea Băncii Centrale Europene. AI is no longer science fiction, but an economic revolution unfolding in real time. Atât în calitate de profesor, cât și în calitate de bancher, pot să afirm că inteligența artificială redefinește arhitectura sistemelor financiar-bancare. AI acționează cu o forță catalizatoare, însă ambivalentă, atât prin prisma eficienței operaționale, cât și a stabilității financiare. Din perspectiva băncilor centrale, sunt 3 piloni importanți pe care punem accent: stabilitatea financiară, guvernanța și managementul de risc, precum și inovația responsabilă. AI considerăm că poate contribui într-o manieră valorizatoare pe toți cei 3 piloni. Acum, dacă îmi pun haina de profesor și doresc să vă readuc spre dezbatere, poate, un exemplu al unei instituții financiare care a avut recent probleme, este cunoscută. Teoretic a fost acolo o criză de lichiditate, practic a fost o criză de lichiditate exacerbată de un ecosistem digital. Aș vrea să vă rog să faceți o proiecție ce s-ar întâmpla cu o instituție financiară într-un context similar, în măsura în care avem AI, operare și operaționalizare în timp real. Vor trebui mult mai multe aspecte puse la punct, evident o componentă juridică pregnantă la care vă invit să reflectați. AI nu este despre productivitate, AI este în primul rând despre guvernanță. Punem foarte mare accent pe această nuanță. Mirajul eficienței tehnologice, adesea acompaniat de promisiunea automatizării,
induce o componentă evidentă nouă de risc operațional, o componentă ce are footprint pe un bias algoritmic, are o componentă de dependență sistemică de un număr relativ mic de furnizori tehnologici la care trebuie de asemenea să reflectăm. Din perspectiva AI, un punct important pe care vreau să-l evidențiez aici e legat de cultura organizațională, de responsabilitate for all, top-down și bottom-up. E foarte important să accentuăm această dimensiune. Deoarece este o conferință, ne aflăm într-un templu universitar, vă invit să reflectați la câteva întrebări. Ar fi util să le dezbateți în panelurile de astăzi. Cum găsim? Unde este echilibrul între eficiența algoritmică și responsabilitatea umană? A fost atinsă de antevorbitori, sunt sigur că va fi dezbătută. Din perspectiva băncilor centrale, aceasta nu are o nuanță tehnică, ci are o pregnantă nuanță structurală, strategică. De asemenea, un principiu invocat în conversațiile orientate către tehnologie, către evoluția tehnologică, către componenta de inteligență artificială, este accountability cannot be delegated to machines. Acesta, evident, invită la construirea unui mecanism pentru evitarea deciziilor complet automatizate prin care să se asigure supravegherea algoritmică și control, comprehensiune și, din nou, responsabilitate. În spectrul larg de analize realizate la nivelul autorităților, sunt de asemenea câteva principii utilizate cu prioritate: fairness, ethics, accountability, transparency, prin care se impune ca orice decizie automatizată să nu fie explicabilă doar, ci să fie asociată cu o responsabilitate umană clar definită. Aici o nuanță foarte importantă, la care cu siguranță și dumneavoastră veți reflecta și noi în viitor. Toate aceste abordări converg clar către faptul că eficiența algoritmică nu poate funcționa în afara unui cadru robust de guvernanță la care suntem invitați cu toții să contribuim. Permiteți-mi de asemenea din nou câteva întrebări, având haina de profesor, mi-ar face plăcere să le atingeți. Cine răspunde atunci când o decizie automatizată livrată printr-o interfață terță produce efecte nedorite? Este suficientă trasabilitatea tehnică sau avem nevoie de o redefinire a răspunderii juridice în ecosistemele digitale? Probabil că mulți dintre noastre cunoașteți răspunsurile sau sunteți în formulare, în pronunțare. Pentru băncile centrale, aceste întrebări nu sunt de detaliu, sunt întrebări, evident, de arhitectură instituțională. Doamnelor și domnilor, am citat-o pe doamna guvernator, permiteți-mi să citesc și un american, Gary Cohn, a fost șeful Consiliului Economici de la Casa Albă. Acesta a spus: if you don't invest in risk management, doesn't matter which business you are, it's a risky business. Componenta de risk management în noul ecosistem, cu o nouă percepție, cu multă cunoaștere, cu multă dorință de dezbatere pe care o evidențiați și dumneavoastră în această conferință, ne invită să înțelegem transformarea în cadrul instituțiilor bancare. Practic au trecut de la intermedierea financiară la ecosisteme digitale integrate. Acum se vorbește foarte mult despre banking as a service. Reziliența întregului ecosistem este esențială. Aici e un punct la care noi, acum cu haina de bancă centrală, ne uităm foarte atent. Înțelegem că rezistența întregului ecosistem depinde de reziliența conferită de fiecare zală din acest ecosistem, inclusiv prin prisma înțelegerii și gestionării riscurilor propagate într-o rețea interconectată, dinamică, unde liniile de responsabilitate devin tot mai difuze. Acum o să invoc un regulament care, de asemenea, cred că vă preocupă, are tangență cu această conversație, regulamentul DORA, Digital Operational Resilience Act, un pas important spre uniformizarea cerințelor IT în cadrul Uniunii Europene, cu valențe multiple, și aici doresc să adaug și să accentuez nevoia de o cultură de reziliență proactivă. Deci de la normele statice, procedurile simpatice care inhibă sau invită băncile comerciale să elaboreze, să le implementeze și să-și redeseneze noi norme interne, la construirea unei culturi de reziliență proactivă e un pas foarte important la care cred că dacă vom contribui cu toții va fi cu siguranță valoare adăugată. Nu în ultimul rând, ultimele 3 idei, accentuez de asemenea faptul că operaționalizarea, noi filtre de control,
infrastructurile digitale care să absoarbă șocuri, toate acestea considerăm că se vor putea regăsi în consolidarea unei culturi de încredere în era algoritmică. Încredere este un cuvânt pe care îl folosim foarte des în central banking, e cuvântul pe care îl aveți în spatele emisiunii de bani, un cuvânt pe care îl aveți atunci când îl aveți internalizat atunci când faceți depozite la instituțiile financiar-bancare, când știți că există un fond de garantare a depozitelor, când faceți plăți și aveți încredere în compensare, în decontare, în componenta tehnologică din spatele acelui click. Deci, consolidarea unei arhitecturi de încredere în ele algoritmică consider că e un take-away pe care îl puteți prelua în cadrul acestei conferințe. Reziliența nu mai este doar un imperativ operațional de bază, ci este un avantaj strategic. Într-un spațiu digital fără granițe, standardele naționale și regionale nu mai sunt suficiente. Considerăm că este nevoie de coordonare în materie de guvernanță la nivel global, ceea ce reprezintă de fapt un pilon strategic. În final, doresc să accentuez importanța celor doi P, prudență și progres. Echilibru între acești doi P considerăm că va calibra conversația, va construi gradual, ne va da posibilitatea tuturor să ne pregătim, să contribuim, să cunoaștem, să anticipăm și să aducem aceeași valoare adăugată pe termen lung pe care ne-o dorim și pe care, evident, ulterior va fi distribuită fiecărui stakeholder participant la acest demers. Felicit organizatorii, urez succes dezbaterilor de astăzi, la mulți ani pentru majorat și mulți ani înainte cu mult succes. Mulțumesc foarte mult! Domnule profesor, ne-ați dat și temă pentru acasă. Mulțumim, dar noi, ca niște studenți bine pregătiți, we as well-prepared students, we have here one of the creators of the DORA legislation, Miss Silvia Lopez, and she will talk in just a little bit after Ciprian Bucur, the governor of the counselor of the governor of the National Bank of Moldova. And I must tell you, I've just met him today, and I discovered a very warm, a very welcoming person, and more than that, a person that is very eager to create things, to establish a strong collaboration with us, with the Faculty of Law here in ASE. And I hope what we have discussed today is going to be, again, another step in the development of our faculty, of our university, and of our collaboration. Domnule consilier. Thank you, Dragoș. Mulțumesc tuturor pentru invitație. Domnule decan, domnule prodecan, domnule consilieri, stimați invitați, stimați colegi, ab initio aș vrea să vă transmit salutul și aprecierea doamnei guvernator Anca Dragu în perspectiva regăsirii noastre sub, iată, în aula magna a Academiei de Studii Economice din București, într-un spațiu juridic european, într-o continuă efervescență. Așa cum spuneam, este o onoare și un privilegiu pentru mine să fiu astăzi alături de dumneavoastră într-un cadru atât de onorant și într-un cadru atât de efervescent, aș spune. În ultimele 2 decenii, tehnologiile digitale au schimbat profund peisajul global, iar sectorul bancar european nu face excepție. Inteligența artificială a devenit un instrument crucial în modernizarea infrastructurii financiare, având un impact semnificativ asupra modului în care băncile și instituțiile financiare operează sau interacționează cu clienții. Unul dintre cele mai evidente exemple ale aplicării AI în domeniul financiar este automatizarea proceselor de creditare. Algoritmii de învățare automată permit băncilor să analizeze volume uriașe de date și să evalueze riscurile asociate unui credit mult mai rapid și mai precis decât o făceau anii anteriori. Asta conduce la creșterea eficienței operaționale și la o reducere a costurilor de procesare. În plus, sistemele bazate pe AI sunt capabile să detecteze tipare subtile care ar putea scăpa unei analize tradiționale, îmbunătățind astfel calitatea deciziilor financiare.
Astăzi, sistemele financiare din întreaga lume se confundă cu o provocare dublă. Nevoia de a susține inovația tehnologică pe de-o parte, prin dezvoltarea rapidă a criptoactivelor și obligația de a păstra stabilitatea financiară ca fundament al încrederii publice și al creșterii economice durabile. În spațiul juridic european, integrarea AI în sectorul financiar trebuie să fie realizată în paralel cu dezvoltarea unui cadru legislativ și de reglementare adecvat. Uniunea Europeană a fost un lider în promovarea acestui cadru regulamentar. De exemplu, și aici mă refer evident la propunerea de reglementare privind piața criptoactivelor și la planul de acțiune privind AI al Comisiei Europene, care sunt pași esențiali în direcția unei reglementări clare și a unui management eficient al riscurilor. Inteligența artificială, evident, are potențialul de a revoluționa sectorul bancar și financiar european prin îmbunătățirea experienței clientului sau prin personalizarea serviciilor financiare. Aceste progrese tehnologice însă trebuie să fie gestionate cu responsabilitate și să fie însoțite de o educație continuă și de o adaptare constantă a cadrului normativ și instituțional. Apreciem că doar printr-o reglementare eficientă și prin colaborarea între sectorul public și cel privat ne vom putea asigura că inteligența artificială va contribui la dezvoltarea sustenabilă și la menținerea stabilității financiare în Europa. Republica Moldova, ca stat asociat la Uniunea Europeană și angajat ferm pe calea integrării europene, își analizează legislația și politicele la standardele și bunele practici europene. Acquis-ul comunitar nu este doar un set de reguli, ci o filozofie de guvernanță care plasează transparența, prudența și protecția consumatorului în centrul reglementării financiare. Pe lângă provocările digitale, stabilitatea financiară rămâne misiunea principală a Băncii Centrale a Republicii Moldova. Lecțiile crizelor anterioare ne-au arătat că robustețea cadrului juridic, calitatea guvernanței bancare și independența autorităților de reglementare sunt esențiale. În acest spirit, BNM a consolidat supravegherea bazată pe risc, a întărit regimul de intervenție timpurie și a promovat o cultură a prudenței și conformității. Doamnelor și domnilor, integrarea europeană nu este un deziderat politic abstract, ci un proces tehnic și legislativ profund care transformă structura și comportamentul instituțiilor financiare. De aceea, colaborarea noastră cu instituții europene, în special cu Banca Centrală Europeană și Autoritatea Bancară Europeană, dar și cu Comisia Europeană în mod direct, este fundamentală. Suntem angajați în procesul de dezvoltare juridică și tehnică, ca urmare a acceptării în SEPA și pe termen mediu de pregătire pentru integrare în spațiul unic financiar european. Toate acestea sunt dovezi clare că Republica Moldova este pregătită să se alinieze la cele mai înalte standarde financiare europene. Poziția Băncii Naționale a Moldovei este clară. Încurajăm inovația responsabilă în cadrul unui angrenaj legislativ bine definit și structurat, care să asigure integritatea piețelor și promovarea investitorilor și a consumatorilor, protecția investitorilor și, evident, a consumatorilor. Vă asigur că Banca Națională a Moldovei va continua să joace un rol activ în acest proces și în acest efort colectiv, în strânsă colaborare cu partenerii interni și internaționali. Vă mulțumesc pentru atenție și în continuare vă doresc o conferință dinamică și plină de succes. Mulțumesc frumos! Mulțumim și noi celor doi reprezentanți ai băncilor centrale din România și din Republica Moldova. Pentru noi este o onoare și, desigur, plăcere să îi ascultăm și, de asemenea, sperăm să putem dezvolta în continuare parteneriatele care anii trecuți au fost stabilite cu cele două bănci. Mulțumim mult! Știu că astăzi, printre participanți, avem colegi de la bănci comerciale, dar și Banca Națională a Republicii Moldova. Mulțumim mult, domnule Bucur, domnule Nițescu. And because we are having now a list of guests from abroad, some of them in the room here, and I want to thank them for making the trip to Bucharest to share with us the thoughts on new technologies in banking law, the risk, because the next speaker will actually focus on this, of use of artificial intelligence within the banking system.
I want to invite Mrs. Silvia Senabre Lopez. She's the head of the Technological Risk Group within the Directorate General for Supervision at Bank of Spain. She has over 20 years experience in regulating and supervising technological risks in banking system. She's specialized, as you may expect, in cyber risks and cyber resilience, third-party risk, and cloud computing. Today, she represents Bank of Spain, and she has been doing this for a long period in different international forums and conferences. And she is also a member of the Operational Resilience Group of the Basel Committee of Banking Supervision, which is playing a key role in the European regulatory framework. But these days also she was our special guest at one of our postgraduate programs, and I want to thank her for accepting the invitation. And I want to thank also my colleague Alexandru Lazar for facilitating this partnership. We hope this also to develop in time and to have her more often in Bucharest. And why not us getting to, when we get to Spain through mobility and others, to have the chance to collaborate in different projects. Thank you, Mrs. Senabre Lopez, and the floor is yours. Thank you so much. Good morning to everyone. Unfortunately, I cannot speak Romanian, so I will do my best in English. I hope this is acceptable. Thank you very much to the organizers, not only for inviting me, which I gladly accepted, but also for the warm welcome that I have received since I arrived in Bucharest. This is my first time, but hopefully not the last one here. So when I was agreeing with the organizers what could be the topic of my intervention, we decided that there were already many excellent speakers that were going to cover artificial intelligence. So we thought it could be complementary to speak of digital operational resilience, which is one of the newcomers to the regulatory landscape, and I think it's a key one. And it's key because this is something transversal to the use of any kind of technologies, of course in the financial sector, but it goes really beyond that. So I hope that speaking a bit about DORA, I'm sure you're all familiar with this new regulation in the EU, will be a nice complement to all the discussions around the use of AI in the financial sector. Let me start by clarifying that I'm not a lawyer myself. I have been an IT risk supervisor for many years, but I have to admit that due to my involvement in the DORA regulation since the very beginning, which was a privilege, I have learned a bit about law and regulation, but obviously I'm not an expert as you are. Resilience is a nice word that we have borrowed from the psychology, and it refers to the capacity of an individual to evolve, to adapt to adverse circumstances, and in the end, to continue doing things. And this concept is very similar when you apply it to a business. No matter how well prepared you are, how much you try to protect yourself, how much you try to defend yourself, in the end, there will be adverse events that will impact you, and you need to be ready for that moment. You need to make sure that whatever it happens, you are ready to continue working. So when we speak of digital operational resilience, the focus is on identifying the critical business functions of a company, of a bank, of a financial entity, and make sure that we put all the necessary resources there to keep them up and running when they are impacted by something. And this is a clear and simple concept, but putting it into practice is a bit more complex. This is why the European Commission considered that if we want to foster the digital transformation, the digitalization of the financial sector, we need to mitigate the risks associated to this transformation, because everything comes with a risk. And of course, digitalization is not an exception. So there are risks associated to the extensive use of technology in the financial sector, and we need to mitigate those. I don't know you, but I can't remember the last time I went to a branch. I always use my mobile phone to access my bank or to operate, and I think it is the case for almost everyone nowadays.
but that implies that I expect my bank to be operating 24/7, at any moment, from any place. I want to access it through any device. And this, of course, requests that my bank is operationally resilient. So Dora saw the light, and the name is very friendly, but it's a very strong regulation. And for a good reason, it was chosen as a regulation and not as a directive, for instance. First goal of the European Commission to get the whole financial European sector more resilient was to have a regulation, the same text applicable in 27 countries, only translating it. No transposition, no local interpretations, no misalignments. This is very important because we have more and more big financial groups that operate in different jurisdictions. And not only for that reason, also technology does not understand of borders. When you suffer an event, especially malicious ones, they don't stop in the border of a country. So we need something that is homogeneous and that has a minimum level of resilience in all the countries. Second, when you look at DORA, the scope is huge. We cover more than 20,000 different financial entities in Europe, all sizes, all business models. Again, there is a good reason to do that. The initial situation was very fragmented, with partial regulations for the different subsectors, mainly soft regulations, good practices, European Banking Authority guidelines, these kind of things, but not really a proper harmonized regulation covering all kinds of entities. And the financial sector is extremely interconnected. Most institutions are connected to the others through the financial market infrastructures, through third-party providers. So if we only secure a few of them, we will not get our goal to have the whole sector resilient. We need to make sure that even the tiniest pieces of that ecosystem have a minimum level of resilience. And by the way, DORA also recognizes that authorities are part of the ecosystem. It changes our role fundamentally, and we'll speak of that later. So wide scope, geographically speaking, wide scope in terms of the companies that are covered by the regulation. There are also proportionalities embedded in the text, but there are also red lines that are equal for everyone because there are minimum requirements that everyone should comply with. And by the way, DORA is not only about compliance. Of course, you need to comply with it because it's a regulation. But the important thing here is to embed the concept of operational resilience within your daily practice. If we don't get that from the financial entities, that will be a failure from us as regulators and supervisors. So we really need to make entities conscious of the relevance of operational resilience. For this reason, the first article in DORA addressed to the financial entities is on governance. We don't start by speaking of technical controls. We start speaking of governance. What should be the role of the management board and the senior management? How much they need to understand about technology, how much they need to foster the operational resilience strategy of the organization. And very importantly, under DORA, the business and the technology department need to work together all the time. So we are trying to break the vertical silos that existed in most of the financial entities until now, where the business continuity people were doing their job, the IT security ones theirs. The business was in a different situation. So everything was somehow vertical and not so well connected. And this does not work, not for resilience. So you need to identify what is critical for you, for your business. This is about the business. What do you have supporting those core business functions? And what measures and controls you need to put there to make sure they will be resilient? This is what resilience is about. So everything is supported by technology nowadays in a financial entity. Even the smallest institutions heavily depend on technology. This is why making it more resilient is fundamental to making the business resilient. But this is about business. And we need to break that tendency to, and I'm a technology person myself, but sometimes we are guilty of this disconnection because we speak weird language, not fully aligned with the business objectives that our counterparts in the business areas cannot understand. We need to do an effort to speak a common language. And I can see that already in the banks I supervise, that they have
fundamentally change certain organizational structures to better integrate professionals with different skills. Similar to the thing we are doing here today, where we have different professionals looking at different angles of AI, of technology, of regulation, of banking law, but also students, academia, because we need to work together. And I think this is another aspect that is extensively covered in DORA. The word cooperation and coordination appears so many times along the test. And this is on purpose, I can tell you. Cooperation goes beyond the cooperation within the organizations. It speaks also about coordination and cooperation transversally in the sector with other financial entities, but also with authorities. And for us authorities, it poses strong requirements on how to coordinate with other authorities, even outside the financial sector, because we are not an isolated island. The financial sector is part of the whole society, a significant part of it, but it's still just a piece. So we need to coordinate with other authorities. For instance, cybersecurity authorities. Normally, we have national cybersecurity intelligence agencies that speak a different language. Nevertheless, we need to work with them. So I think in DORA there are several important principles that go well beyond technological controls. We have a number of technological controls there, of course, but we have not created anything fundamentally new. They were already covered by different standards and good practices. What we did was to put them together, to establish a common level and to make a regulation out of it. And of course, controls have to be tested. Many of you work in the field of risk management, compliance. You know that controls work always on paper. But when you put them into practice, unless you test them, you will never know if they are well designed, if they are working properly, if they are fit for purpose. So testing, testing, testing. By the way, this is a chapter where proportionality is very obvious. There are minimum requirements common for everyone on testing, general testing, so to speak. And then there are advanced requirements for those institutions that are most critical for whatever reason. Not only size, not only the figures in your balance sheet. Sometimes it's because you are connecting other institutions or providing services to other institutions. When you speak of resilience, it's not only about economic size, it's about your role in the ecosystem that makes you more critical. Of course, there is another very relevant chapter in DORA. I think it's the one that has attracted most attention on it, because it's fundamentally novel. So we have a whole section on ICT third-party risk management, recognizing that our entities are fully dependent on the services provided by third parties, which is not bad because, of course, they can benefit from specialized expertise, accessing to new technologies in a very professional way, and so on and so forth. But as everything, it comes with a number of risks that need to be mitigated. This is an interesting chapter because it has two very different sections. The first one is addressing the financial entities with certain requirements they have to comply with to manage their third parties. We are speaking only of ICT third parties, but you could perfectly apply those principles to other kind of third parties. And honestly, I would expect to see that. This is not new, at least not for banks, because we already had the European Banking Authority guidelines on outsourcing. So DORA is strongly inspired on those guidelines, which is good, some continuity. But of course, the scope is different. We are speaking here of third-party risk, only ICT third-party. So still quite similar. The novel part is that of the direct oversight on the most critical ICT third parties for the EU financial sector. We have finally recognized that our financial sector depends on a good number of third parties. Believe me, in the field of ICT, there are many, but not so many of them are really critical, that have become single points of failure. And I'm not only thinking of wonderful cyber attacks, smart guys doing wrong things. Also, operational events happen. And when they affect one of these critical third parties, they spread very quickly among all the entities that are using that particular third party. So if we want to ensure the resilience of our financial sector, we need to make sure that those third parties are also resilient enough. This is why we decided to establish this very new oversight framework where the EU authorities will come together to jointly, again, coordination, cooperation is very present there, supervise those that are most critical for our sector.
I think this is a very brave movement by the European Union. There is nothing similar that I know in any other region in the world, so it's a privilege to be part of that. Making it fully operational will be a challenge. You can imagine we are more than 52 authorities working together, so even the governance is really a bit difficult sometimes. Different capabilities, different level of resources, but there is a very strong will to make it work. So I'm really convinced that it will take us a couple of years at least to have a smooth functioning of this framework, but it will nevertheless work in the end. And it will help us to get our goal of having this more resilient financial sector. And we are all part of this. This is not only about technical supervisors. We need, of course, all the different skills involved in this. We will need lawyers, we will need risk managers, we will need experts in compliance, yes. So it's going to be a fascinating challenge, and I think it's very good to be living this moment, having the opportunity of being part of something so fascinating as this DORA implementation. We are still struggling with certain pieces, regulatory pieces, more practical pieces, but I think it's very good piece of regulation, not perfect, of course not. Let's see what happens with DORA 2.0 in the future, but for now we have DORA. But I think all in all is very good, is complementing AI Act, NIS2 directive, you name them. Yeah, we have a good number of pieces of regulation, speaking of technology, but for the financial sector, this is definitely a game changer. I speak for my banks because this is what I know best, but they have already done a lot of changes in the good direction. I think this is really helping them to progress. It will contribute for them using better the technology and making the most out of it. So thank you very much for having me here. Again, it's my privilege to be speaking in front of such a bunch of professionals. Thank you. Thank you also for being here these days and also accepting the invitation to be a keynote speaker at our conference. As I said, we have now a list of speakers from abroad. It's also the material part, so we ended somehow with the opening session somehow, but we switched directly to the working sessions. So if you have any questions, I think after each speaker we can, of course, allow the participants to address questions. Maybe at the end of this three, if we have any debate with some questions, we'll address to each one of them. And next speaker is Mr. Claude Bildeau from the European Bank for Reconstruction and Development. He's based in based in the United Kingdom. Currently, principal at this bank. Brings experience from previous roles in Glencore and TND International LC. Holds MA, Master of Arts, and in International Relations, International Economics at Johns Hopkins, and she has a robust skill and skills in management, conflict management, NGOs, research, proposal writing, and much more. We thank her for accepting the invitation and addressing to the participants today at our 18th edition conference. Thank you, Mrs. Bildeau. Thank you. I did have slides. Is it possible to throw those up? Do you know? I think my colleagues have them over there. I hope that. They're somewhere. Yeah? Ah, okay. So let's see. Okay. Well, that's being worked out. I'll introduce myself. Bună dimineața. That's the extent of my Romanian, so I apologize. My name is Chloe Bilodeau. I'm at the European Bank for Reconstruction and Development in its compliance division.
And my presentation today is going to be the implications of AI from a financial crime risk management perspective. And I'm coming from the perspective of an institutional investor in the compliance team. And so I'm very grateful to be here today, and I thank the organizers for inviting me. And I'm very interested to hear any experiences from people who work with Romanian banks who maybe have been testing out new software solutions that are AI powered, machine learning powered, to get an understanding of kind of early days, how things have worked. That one's not mine. Yeah, no. Okay. I noticed the name, but they said the third one, but isn't here, so it's not Second the third one. Second? Oh, Yeah. okay. So I'm very excited to hear different perspectives. Thank you very much. So I'll start with a very brief introduction of the EBRD. The EBRD is a leading institutional investor in Romania. We're engaged in a lot of different sectors, but also notably the Romanian banking sector. We have multiple touch points where we're in there as an equity investor, bond investor. We provide technical advice. We're a partner in risk-sharing mechanisms, and on the debt side, we provide loans to facilitate on-lending by Romanian banks to green finance, to SME funding. In short, we do a lot of things. And because of these multiple touch points, we really rely on the compliance controls of our partners in the Romanian banking sector for many reasons, but kind of the main two are, number one, to ensure that the EBRD isn't supporting partners or projects with links to financial crime, and second, to minimize the headline risk to us by association of us with any of our partners in Romania because of any scandal or adverse news event that could happen because of a major failure in AML, CFT controls, sanctions controls, what have you. And as I noted, I'm from the EBRD's compliance team, and that last bucket of risks is what we are charged with. So our job is to ensure the highest standards of integrity throughout the activities of the bank, including in managing money laundering, terrorism financing, and sanctions risks. In order to do that, we monitor trends, best practices, and new methods to combat financial crime in the sector. One of these methods is AI-powered compliance tools. These new types of software are already emerging as one of the most important weapons in the fight against financial crime risks. Look, bad actors are already really heavily relying on AI tools to circumvent banking sector controls. Just a quick example, it's now really easy to come up with fake identity documents, other types of really convincing false documents, and to try to circumvent the banking sector's controls. So if there's an AI kind of arms race in compliance, the banking sector should be prepared to respond accordingly. So I'll go through a little bit the strengths that we see in AI and really specifically machine learning systems for financial crime risk management, and sort of with more of a focus on AML, anti-money laundering, and combating the financing of terrorism. So these AI software tools, one of their biggest benefits is just sheer power. They have the ability to detect unusual patterns in large and different data sets. They can find connections between people and entities, beneficial owners in data from various sources. So that could be on the retail side, on the corporate side, if you have different inflows of information, but that can also mean external sources that are available to a banking compliance team. You can really easily link transaction risk to customer risk to identify suspicious transactions in a way that manual review and traditional software would struggle to do. The speed is really a second benefit. It has really excellent real-time screening and transaction monitoring potential, shorter time to detect fraudulent or suspicious transactions and to report them. Long-term, as these systems evolve and become adopted, you can move a little bit more towards more freezing the transfer of proceeds of crime rather than kind of identifying and reporting them after the fact.
The tools are up to date if there are compliance professionals in the rooms. Everyone knows that, sanctions lists are updated fairly frequently with, aliases, new names, and politically exposed persons lists by definition are always changing because people come and go in government. And these tools are really good at keeping that constantly up to date. It's a productivity multiplier. It allows for fast data input for time-consuming and not really productive jobs, such as compliance staff who have to compile suspicious activity reports. All of that can be populated really quickly by these tools. Same goes with any other data that's required by regulators, internal logs, audit trails, that sort of thing. It's a big noise reduction. If ever you have a presentation by any of these providers of these software tools, one of the first things that they'll tout is it's going to be a 70%, a 60%, a 90% reduction in false name matches. And the reason that they emphasize this is that they know how annoying it is for compliance teams to go through manually and look at, okay, there's a sanctioned entity with the same three-letter acronym in Malaysia. I'm in Romania, this is false. But it takes a lot of time, and these systems can more easily mimic a human logic and really get the obvious false flags out of the way. We'll hear about this a lot, I'm sure. These tools have the ability to learn. You could create thresholds that are more appropriate for your customer base, or long-term, you could credibly integrate machine learning systems to move towards de-emphasizing thresholds. So above a certain dollar, euro amount you have to declare, towards emphasizing more risk-based reporting, of course, while complying with regulatory requirements. Some regulators are really looking at this here. I cited the French regulator that did a large study a few years ago and said that this was kind of a credible prospect moving forward for these types of tools. And then last, though this is not an exhaustive list, you have the potential for continuous testing of systems through AI. The UK regulator last year put out a report on using synthetic data. So it's fake data that looks like it could resemble real customer data, and that's generated so that you can run it through systems and test them without the privacy implications. So you can test your control infrastructure. So a lot of potential benefits of these tools for people working in financial crime prevention. But of course, like anything, there's implementation challenges and limitations. The biggest one is legacy systems and data governance. Machine learning will have a hard time learning from bad or limited or poorly formatted data. So if you're a bank that's been around for a really long time and might have more antiquated systems or more segregated systems, either these tools might not be a great fit right away because of the risk of, as they call it, garbage in, garbage out, or you're going to have to invest a lot in data modernization, which is probably inherent good beyond the benefits of being able to implement newer software, but it is a cost. I also tend to wonder if machine learning is going to be able to easily catch new methods of sanctions evasion, of terrorism financing threats, if the underlying data from which it learns doesn't capture these new risk types by definition, but time will tell. Another challenge will be regulatory requirements. The same caveat, I'm not a lawyer, so I did have to send a few messages around the implications of the EU AI Act for these types of software. And the providers that I spoke to that actually create this software, they said, there's a carve-out for fraud prevention, but it looks like a lot of these AML tools will fall under the high-risk classification. And so that brings with it some oversight requirements, reporting requirements, somewhat limited, and of course, important for banks, exposure to fines for non-compliance. So that's worth keeping in mind. Beyond just challenges, there's also risks. The reputational risk, the big one cited, which is kind of an unknown for these new AI technologies, is the risk that they may learn biased behavior and reach biased decisions, especially bias based on identity characteristics. There's a risk there for customer risk profiling that we should be really aware of. I mean, look,
I think anyone that's ever submitted a job application and been rejected by an algorithm kind of knows in their gut how dehumanizing it can be when a machine is making decisions that matter for you. And I think that us in the banking sector, we need to be cognizant of that risk of dehumanization, because if there's a perception that the financial services sector is over-relying on algorithms, you can have a bit of a customer pushback against that. Even if there is no bias in the system and the controls are great, if you have insufficient transparency around these tools, you could even result still in perception of bias. A term that I'm sure that we'll hear a lot today, these tools need to be explainable. Luckily, these software providers understand this. Explainability is built into the logic of new legislation, including the EU AI Act. So they're sort of building this in as a component of their systems, but it's something that needs to be kept in mind also by implementers. So with all of these wonderful things said about AI, my employer, the EBRD's approach to evaluating AML, CFT performance of banks is a lot more global. We look at the basic components of a sanctions prevention, AML prevention framework. We try to understand, are units adequately staffed? Are reporting lines clear? Is accountability clear? You know, where does the buck stop? Are there trends and improvements? If there was a fine, how was that deficiency improved? So in the end, really, despite all of the benefits that we see, our approach and the approach of, as we understand it now, most regulators is predominantly technology neutral and really outcome oriented. The weight that we place in our assessment is on the track record of the financial institution across a lot of different risk types, of which AML CFT is an important one, but is not the only one. So there's trade-offs. So low risk-taking in financial crime risks is great. If you tell your software, your AML system, we don't want to take any risks, that's fine, but you want to consider also the human impact. If that results in over-flagging of cash deposits in a country where, you know, use of cash, like Romania, is still quite common, and the freezing of bank accounts because you don't want to take risks. There's another type of, you're really being conservative on financial crime risks, but you're creating other types of risks around rights for consumers. So state-of-the-art systems are great, but alone they won't work. You need human logic, you need accountability, and proper oversight. So in conclusion, short-term what we see, there's really limited external impetus right now to promote the adoption of newer technology, in part because of the cost, in part because regulators don't necessarily push banks in that direction. And there's a likelihood of falling under new regulations which are right now new and perhaps not fully clear. Data modernization really should precede AI implementation and can be a cost burden, which might actually mean that these tools are, in the short term, a really good fit for neobanks, digital banks that maybe don't have the weight of legacy systems. But long term, with proper buy-in and clarity, these tools might become so transformational that it's expected. It's the norm for compliance risk management. The potential there is just so big that this is a very high likelihood. You have huge time savings, cost savings, and better results. If you're on the business side, it could facilitate more risk-taking. If you have that backstop of a good compliance infrastructure that you know is adaptable, you can more easily expand into new markets because you know you're covered and you can move in that direction with some comfort. And the last thing I'll say before I'll conclude is that this will require compliance staff who are really fluent with AI and machine learning and confident to override it where needed. I'm not sure if there's any kind of new professionals in compliance in the room right now. But the one thing I'll say is I don't believe that AI is coming for your job, but I do think that the professional who knows how to use AI well, that person might be coming for your job. So one of the best investments you can make in yourself is to understand a little bit how these systems work and how they can work for you in your career. That's it from me. Thank you very much. Of course, if you have questions or if you have answers, please don't hesitate. No. Thank you. Thank you very much. And now we switch to our next guest, our next speaker. It will be an online
presentation and maybe discussion. And we have with us Dr. Markus Frihut. He is a lot of things. He is, first of all, Doctor of Laws, Master of Laws, Jean Monnet Professor, teaching and researching in the MCI Entrepreneurial School, and a professor in Alma Mater Studiorum, Università di Bologna. He focuses on EU law, EU health law, EU values, as well as the relationship of EU law and ethics. He is a speaker for the EU institutions, European Parliament, European Central Bank, European Investment Bank, and guest speaker at many international conferences. Markus, if you hear us. Yes, can you hear me? Yes, perfect. Thank you very much for being with us today. The floor is yours. Let's say the floor, the electronic floor. Thank you very much for the kind invitation. I also would have very much liked to visit your beautiful country and to join you at the conference, but unfortunately my schedule did not allow to do so, but at least I can be with you online. I also have to apologize, I do my presentation in English. I've had 6 years of Latin. I can understand a little bit of Romanian, but I definitely cannot speak. So what I want to present to you today, it has already been mentioned by the previous speaker, is to give you an insight into the AI Act, the AI regulation of the European Union. And first to explain a little bit the underlying philosophy, which is based on values, ethics, and human rights, but also to focus a little bit on the banking and finance sector. So that would be me, created by AI. That's actually me. That was my first computer. So kind of how I started in the whole topic of digitalization, when it was still quite antique, so to say. You mentioned in my work, I focus on ethics, I focus on values. So that's what I did during those 2 Jean Monnet chairs. So my background is in law, and I try to explain you this EU regulation a little bit at the interface of EU law and philosophy. I am not claiming that it was because of me, so it was not causation, it was correlation. But what I have argued in those books, you can clearly now find in the EU's AI regulation. And that brings me already to artificial intelligence. There are some IT experts who say it's not intelligent. And as you can see here, concerning large language models, and I think we should remember that, it's correlation, so likelihoods, probabilities, and it's not causalities. So it's quite advanced, and we all know that, but it's a very important limitation, I think, that we should keep in mind. So what I will do, I will shed some light on those concepts that build the underlying philosophy of the AI, then showcase that, and then go into some details, but of course very briefly. So in EU law, we can find a lot of examples where EU law refers to ethics and morality. And then of course, if you kind of then reintegrate that into the law, sometimes it's not very clear, and I've argued that at this interface, as a bridge, so to say, values and human rights should play an important role. Now, what are the values of the European Union? They're listed here, and you can read those values. I just want to focus on the first one, human dignity, which was a reaction to Second World War. And you could say, okay, that's a very old concept, but actually, human dignity has had a very strong impact also in terms of how we understand and how the EU regulates artificial intelligence. And of course, that's also true for the other values. It was already mentioned by one of the previous speakers, rubbish in, rubbish out. So non-discrimination, biases are just some of the values which play an important role for AI. And while the different normative theories which are used to shed more light on ethics, so focusing on the
action itself, the consequences, or on the character traits of the person that is acting, that can lead to completely different outcomes. And that is why some colleagues, amongst others from Bologna, they have argued that instead of those normative theories, we should focus on principles. And they argued we should not reinvent the wheel, but we should focus on principles from the biomedical field, which are already well established, plus explicability, which was also mentioned before. So that's what they argued. There was also a very interesting study from some colleagues from Switzerland, which analyzed ethical principles in various AI guidelines. And as you can see, that was the outcome. But as you can see on the left-hand side, of course, there's also a very important limitation because in terms of geography, that was a very limited analysis, or let's say the documents mainly came from the Western world, so to say. So human rights, values, EU values, which we have since the Lisbon Treaty, and ethics, especially via ethical principles, they kind of built the underlying philosophy of the AI Act. And to get a little bit more detailed, as you can see, there was a very important milestone in this development of the AI Act of the European Union, the so-called high-level expert group. And they have developed 7 principles, which are human agency and oversight, also technical robustness and safety, resilience was already mentioned, privacy and data governance, transparency, diversity, non-discrimination, and fairness. Again, the keyword is rubbish in, rubbish out, societal and environmental well-being, and accountability. And as you can see, it's mentioned here, those are non-binding principles. So in this field of AI, we also have a lot of soft law, but the message from the lawyer is, even if it's not legally binding, even if it's not hard law, don't underestimate soft law. Now, in which way do values and human rights influence the AI Act? It was already mentioned, the AI Act follows a risk-based approach. So values mainly led to the consequence that certain forms of AI are prohibited on top, Article 5. Especially human rights play a strong role for high-risk AI. And on the right-hand side, you can always see some examples. And then with the category of limited risk and of minimal risk. And for the lowest category, you can, but you don't have to use the ethical principles. So if you adopt a code of conduct for a specific activity. As you can see in the middle, the blue box, general purpose AI, keyword ChatGPT, Perplexity, and others, they kind of have broken up this pyramid of the risk-based approach because ChatGPT was introduced after the Commission presented its proposal for the AI regulation. Why is this pyramid of importance? Because as you can see, there are quite high fines. Maybe you have heard yesterday that the Commission would go against TikTok, ByteDance under the Digital Services Act. We know that from competition law, from the general data protection regulation, that in those fields, the EU can impose quite high fines. So as you can see, if you breached Article 5 on prohibited AI, the fines can be quite high, and also the others are displayed here. Now, let's look a little bit more into the AI Act and how it emerged. I will be very brief, and this is a very shortened list, but I just want to highlight that in April 2021, the Commission made its proposal for this AI regulation. Then in November 22, ChatGPT was launched by OpenAI. And so that's why the whole
underlying philosophy was broken up a little bit. That's why we have this blue box in the middle, general purpose AI. There are also a lot of other important documents. For reasons of time, I just want to highlight those from the 4th and the 6th of February this year. So guidelines of the European Commission on prohibited AI, 4th of February, and 2 days later, guidelines on the definition of AI systems, which can be very important in practical life. I also want to showcase, already it's of course to some extent already outdated. There's a lot of other legislation in the field, in the digital field. From the column of data privacy, we have the data protection. Here, the AI Act is just one document in this column entitled Trust and Safety. And Ms. Lopez, has already mentioned on the right-hand side, finance, the DORA Act or the DORA regulation. So just to mention that there is a lot more legal documents, and I will only focus on one of them, on the AI Act. Now, what you should know is that the AI Act follows a kind of a product safety approach. There are a lot of other documents, the general product safety, machinery regulation, and so on. And so the idea is to provide safeguards ex ante, so before the product or the AI system is made available. And of course, once that is made available, you also have an ex post perspective, so the question of compensation of damages or liability. And I briefly want to mention that last year, end of last year, we saw a new product liability directive. There has been a proposal for an AI liability directive, but because of the Draghi, the letter report, the European Commission, its work program, beginning of February, announced that it will withdraw this AI liability directive. So let me give you some more details, first starting with unacceptable or prohibited AI. You can see maybe the most famous example is social scoring, but especially the first two parts which we can merge, so subliminal techniques, below a person's consciousness, also exploiting the vulnerable situation of persons. Those forms of AI, again, because they contradict EU values, they are prohibited. The most important category, I would say, is the high-risk AI category, where you find most articles of the AI Act. And as you can see, there are basically two ways how you can fall under high risk. Annex 1, if there is already existing EU legislation, or Annex 3, so-called standalone AI, so irrespective of existing EU legislation. So here you can see the two annexes, 1 and 3. So again, here we have all, for example, those already mentioned product safety provisions, which have certain requirements and which automatically lead to the fact that you are high risk. And some so-called standalone examples. It was already mentioned by the previous speaker that, for example, you would not like to have your CV rejected by an AI system instead of an HR manager. And from this second category, again, for reasons of time, I cut it short. It's especially point 5 of Annex 3, which is important for the banking and finance sector. So especially litera B, so AI systems intended to be used to evaluate the creditworthiness of natural persons or establish their credit score. And I also want to point out litera C, AI systems intended to be used for risk assessment and pricing in relation to natural persons in the case of life and health insurance. But of course, that's just one way how you can fall under high risk. It's not the only one. Now, what does it mean if you qualify as high risk? And again, that's not new. You can find that, for example, also in the medical devices regulation.
you have to have a risk management system. Data governance is an issue, technical documentation, traceability, transparency, especially human oversight that I mentioned before. Also accuracy, robustness, cybersecurity, also resilience has already been mentioned by Ms. Lopez. And so again, a lot of the rules that you can find here are not new, and we know those approaches from other EU legislation. For limited risk, I can keep that short. You only have certain transparency obligations. Again, general purpose AI kind of broke up this pyramid philosophy. And here the question is not low or high risk, it's rather non or systemic risk, Article 55, which is of importance for general purpose AI, such as ChatGPT. Again, if you fall under the lowest category, then there are no obligations. So you can, but you don't have to adopt a code of conduct. And here again, you can refer to the ethical guidelines which have been developed, which I mentioned before, by the high-level expert group, which was a very important body on the way to the final AI Act. So to conclude, the AI Act is based on EU values. And again, there are some quite old concepts, like, for example, human dignity, which have a clear historic background. But if you look at human oversight, that AI should serve humans, not the other way around, those values, although sometimes quite old, still have a meaning for new technologies. Human rights, so health, safety, and fundamental rights are very often mentioned in the AI Act, and also ethics and especially ethical principles can be identified as the underlying philosophy of the AI Act. As I tried to explain, there's a lot more legislation out there. The AI Act is not the only one. Again, Ms. Lopez focused on DORA, so it's not the only document that is of relevance, but of course a very important one. And let me emphasize one very important one. If you read the Financial Times yesterday, apparently in the United States, it seems that the federal level and the states, they are now in kind of a battle about regulating AI. So to keep it simple or short, the message is here we luckily have one horizontal regulation which applies for the health sector, for the finance sector, so for all sectors. And it's one document that you can download in all 23 in all the official languages of the European Union. And I think that's a huge advantage. I would argue it rather favors innovation because it's one clear document instead of a lot of different documents at national level. What I did not mention for reasons of time, but if you read the AI Act, please always make sure if you qualify as a provider or even if you are just using AI systems. So if you qualify as a deployer, be sure check which obligations apply to you. And for reasons of time, I have to keep it very short. As in the finance sector, you also already have a lot of obligations. At various parts of the AI Act, there's some kind of simplification because risk management, documentation keeping, quality management, whatever, what you have to do for existing finance legislation would also or can also be used here for the AI Act. Again, for reasons of time, I cannot go into further details. I already mentioned transparency and explainability, which are important issues. And of course, again, rubbish in, rubbish out was already mentioned. Non-discrimination, which is a very important principle of the EU, does not only apply in the offline world, but also in the online world. And again, the summary is, if the data is biased or wrong, then of course also the outcome produced by an AI system will not be of good quality.
And one last statement that I want to emphasize, which also the previous keynote speaker addressed, is Article 4, AI literacy. So also humans in this field and the way how they are able to deal with AI systems is a very important issue, which is addressed in Article 4 of the AI Act. So thank you very much for the invitation so that I could speak to you, at least online. And I'm looking forward to questions. Thank you, Marcus. Marcus, be sure that our invitation to join us in person is an open invitation, so it's up to you to decide to actually come to Bucharest and to our faculty. Thank you once again. It seems that we do not have questions, and I thank you that we do not have questions yet because we are very late. But otherwise, of course, I encourage everyone to ask their questions, to start even a debate if that is the case. If not, we switch to Robert Angel. Robert Angel is the Chief Business Officer of Salt Bank. Salt Bank, and not Salt Bank, let me remind you this, Robert. He will explain to me, and maybe to some of you, what is the difference between a neobank and a digital bank. Because I asked him, okay, what's the difference? I mean, I'll tell you today. Okay, Robert, mysterious Robert, but let's hear him. Yes, thank you very much for having me, and hi to everyone. Thank you actually for organizing this session. I think this mix of, artificial intelligence as a topic plus banking, this is an excellent mixture. First of all, because there's a lot of buzzwords around artificial intelligence. Most of the people talk about it, not everyone understands it, and I'm happy that the content here was actually quite deep and we start understanding what it is about. Now, indeed, I was going to talk about, and I'm going to talk about what is neobanking, right? And I want to do that because if we talk about artificial intelligence in banking, neobanking is kind of a strange animal in this area. I think everybody here heard about Starling, Monzo, Nubank, Cao in South Europe. They are actually neobanks. And in order to define it, I would actually like to think of it of a place on an axis, right? On one part of the axis, you have classical banks. Yeah, they are rigorous. They exist from hundreds of time. They are regulated. They are serious. Everything with them is about reliability. Unfortunately, because they are here for so long, part of their technology is also legacy, right? They tend to move slower because of this. On the other part of the spectrum, you have fintechs. These guys is what you call crazy. They are fast, they are agile, they are super friendly when they are talking with their customers. They have invented user experience, right? On the other side, when it comes to regulation, they are not best in class. Also, when they come to building a scalable business model, it's there where you find 90% of bankruptcies, right? When you talk about giving support to their users, it's also they are not also, super responsive. So then what is neobank? Neobank is actually right in the middle of this axis. You talk about basically a bank, fully regulated, fully following all the regulation, fully reliable, fully a bank, right? But then, because it's built on top of excellent and new technology, it's also agile, it's also fast, it's also user-friendly.
And with this, I also want to give you some very specific 3 characteristics of neobanks. I will, in order to enforce it, I will give the example of Salt Bank, which indeed is salt pe românește, nu sare pe englezește. And these 3 characteristics are, first of all, they are super, super fast. They are super fast in releasing features into the market and also in reacting to whatever happens in the market. Us, during our first year, we had 400 releases in production. No downtime, no incidents, right? But during each month, we put in place at least 1, if not 2, big features that enrich the customer, the value proposition that we had in the market, right? And this talks about fast. In order to have this, you need to have 2 things. First, you need to have a fast mind. Second, you need to have technology that enables this speed. The second characteristic is neobanks are elastic. During our first year, we onboarded 500,000 customers, right? 500,000 customers came into the bank during our first year. In average, this means 1.3K users per day. During our highest intensity day, biggest onboarding days, we have had 14,000 users. This happened without any system downtime, any operational problems, anything. Yeah, the technology just scaled up to cope with 10 times the needed capacity without anyone pushing any button. Also, when you have this kind of things, you also need to be elastic into moving capacity, so people and team from a certain role to another, right? When you have 3 times the number of users that you have estimated during your plan, you also need to make sure these customers are supported when they need help. So we've had moments when we moved people from non-critical areas to customer support. I myself had at least 1 week of customer support during pressure times, right? So again, neobanks are fast, they are elastic. In order to be elastic, you need, again, 2 things. You need technology, and you need people that are able to move from one part to another. And the third characteristic is neobanks are empathic. And when we're speaking about empathic, we speak about the way that we present the application to the users. We're not talking about only a functional application, right? We're not only talking about a user-friendly app. We're talking about a beautiful app. Our cards are the most beautiful in the market. We invested time in making them so. Empathic is also the way that we communicate to the market. I don't know if everyone knows, but our brand character is actually a Leneș, no? A sloth. This is unspoken of when we think of a bank, and you cannot imagine the type of discussions that we've had inside the bank in order to accept that we are a Leneș bank. And third of all, you are empathic when you actually serve customers. We do employ technology, let's say, in the bank, but the interface that we keep with the customer is always human. All the customer care agents that we have in place are actually human. Every time we talk with a customer, there's a human talking normal language and not banchereză.
to the customers that are needing support. Of course, their interaction is supported by technology. We actually do a lot of proof of concept now to employ AI to support these agents and to make the scalability and the efficiency of the care center scalable, right? But again, we offer this interaction in such a way that whenever you need support, you talk to a human. So then again, what is a neobank? It's something, it's a type of bank that is in between classical banks and fintechs. They combine both the rigorosity, trust, and reliability of a classical bank with agility and approachability of a fintech. And we are fast, elastic, and empathic. Thank you very much. If there are any questions, I'm here to. Neobank, very simple, right? So, next speaker. Next speaker is Despina Hatzimanoli, yes. Despina is a senior legal expert at the European Banking Authority, where she coordinates a regulatory policy team within the Legal and Compliance Unit. She has extensive experience in European banking and financial law, contributing to the drafting of technical standards of EBA guidelines and supporting EU regulatory harmonization. Her work also includes strategic oversight in consumer protection, promoting transparency and fairness in financial services. Previously, she worked with the UK financial regulator and also with the predecessor of EBA, and remains active in international legal and institutional development networks. But before Despina starts, I want to invite the panelists, our first panelist, to join me here so that we can buy a little time. So I'll leave the floor also for the panelists to come here to the desk. Thank you, Dragos, for the invitation today, and I wanted to thank also Estela Mihai. We met at another AADBF event in Milan last year, so very thankful for the invitation to be among your esteemed company, and the feeling of imposter syndrome is big with such good company of speakers. When I was speaking with Estela and Dragos, my brief was, how is AI shaking up the financial and banking world, as you can see? So I took this to mean that I should cover the AI use cases in finance and banking. The colleague from EBRD already covered one of the major ones. But I thought that before I delve into the actual use cases, I don't just enumerate them, but I provide some context around that. And of course, the third part of the presentation is about, because I imagine that if you invited me, it's because you wanted to hear a bit more about view from the EBA side and the focus that we are taking in relation to AI and our work there. So in terms of context, I mean, I've been writing an article on fintech in general, not just AI recently, and I was coming to the conclusion, not because it's my finding, but it is in the literature, is really fintech and therefore also AI, is it really new? Because financial technology, technology and finance have been going hand in hand ever since their creation. There are some publications I read about Hammurabi, the code, etc. But I was thinking, I studied in Florence, I did my PhD at the UI, so I was thinking of the bankers' influence on their banks. They were the ones who invented the technology of the double bookkeeping entry system. So that was the technology of the time. So is it really new? It is not new, but what are the novelties? The novelties is, from the technological side, is the emphasis on digital, and there you will again tell me, but Despina, also digital, it's not new in banking. Already since the 60s, it was the banks that led innovation, also the credit cards, also the colleagues from the industry know this better than I do.
The novelty in digital is I mean, I was thinking again in my academic hat, with my academic hat on, if we group technologies largely in two large families, and we group we find one of the technologies, all of these technologies that are around improving the computational process, so the analytical capabilities of the computer that is both hardware and software, we'll see that AI is the latest and best, let's say, the most advanced expression of that development, and I'll come to that in a second. And on the other hand, the second big category of technologies, which is also very fancy these days, about when you put these computers together and you network them, the latest expression of that is blockchain and DLT, decentralized ways of DLT is decentralized ledger technologies, but it's all these decentralized new tools. So from the tech side, this is a novelty, but from the finance side is, I would call, the paroxysm of use of technology in financial services. What do I mean? As I'm going to show again in a second, that we have been using technology in banking and finance since the beginning, like I was saying, of banking and finance. But it is the degree of the use of the technology nowadays, and it's the extent of that, and it's the depth and the omnipresence of tech in finance that is novelty. I'll give an anecdote. When I first started with the EBA, I was a classic financial lawyer. I'm leading a team of 3-4 lawyers, and we used to cover credit, market, and operational risk. And we thought that operational risk was the least sexy of the three. And now, in essence, that operational risk has blown up to be a whole new world in itself. And I'm going to cover some of these further down. So that's there are colleagues of mine who are dealing now only on DORA, and I'm dealing now only on MiCA, and there are other colleagues dealing only with AI. So this paroxysm means that we continue to use technology in all traditional finance sectors, so in banking, securities, insurance, and in payments. But now this is happening in new and more enhanced ways. But then one other novelty is that these new technologies are making such that the whole of the banking and financial sector is not just the sum of its parts. And you'll see what I mean in a while when I explain a bit more, but there are some wider macroprudential financial stability concerns, but it's also affecting how we as supervisors, regulatory authorities, are doing our job ourselves. So it's changing our work as well. All of that I'm going to say, and this is a major caveat, is that these are heuristic tools. These are generalizations for making sense out of the different technologies that we have. If you go into the details, you will tell me, but no, the two families that I meant, of the two families of technologies, are not so distinct. There are so many linkages. So again, this is a presentation to kind of ease you into the different types of AI and the different use cases. Because of limitations of time, I didn't create my own table, but I borrowed this table. It's from the Financial Stability Institute working paper. You can see the number there if you want to read it. The reason I chose it, though, is because, first of all, in the left-hand side in the column, you can see an illustration of the point that I was making earlier, that AI in reality in banking and finance is not new. And actually, even I'm not a technologist, and the colleague from the Banco de España left, but I've been becoming more familiar in the last years with technology. But in technology literature as well, AI is of, generally speaking, two kinds. The traditional AI, traditional analytics, which are mentioned here, is so-called symbolic AI. So it's AI that is it is rules-based. It is a man, a person, a human who has come in and said, if this, then that, and gave the input to the computer. And so this is the AI that we have been using
from the start of the banking and finance and in the early years, like I said, in the 60s. And the evolution of this technology has now taken different additional features. And the additional features, again, this paper presents them very well. I shouldn't go over them in too much detail, but essentially machine learning is that new version of AI that is connectivist. It is bottom-up, so it is the one that that finds patterns in huge, vast amounts of data and imposes kind of mathematical orders, and that's how it reaches its conclusions. And it has been used in the same areas as earlier AI technology. In finance, and here in the horizontal, let's say, first line, you can see the main areas. It's essentially all of finance, but as colleagues were mentioning, in creditworthiness assessment, in banking, and the equivalent of that in insurance is insurance underwriting. It was initially already used in the 60s, but it is now being even more. It is enhanced, these practices are enhanced with the new aspects of AI, but also in asset management and in trading. Actually, already in the 60s, it was because of the use of AI and automated trading that some of the new products were developed, some of the funds and ETFs. But it's also during that time that we had already a first crisis due to the automated trading. It was at the time insurance companies who were giving automated trading when the price falls below a certain level that they should start selling, and this created a crisis in 1987, if I'm remembering well. And of course, the fourth category is the one that colleague from EBRD covered earlier extensively, is using AI for fraud detection. So again, I'm not going to dwell on this slide too long, but I wanted to give them the illustration how AI is an older technology that has improved, and it is still improving. It is still a work in progress, and it has expanded and exploded. Probably some of you know it better than I do, but of course, generative AI is the latest reiteration, or rather, no, one of the latest reiterations of AI that has an additional capacity to also be creative, to also produce outcomes. One of these, one of the most obvious and the biggest technologies within generative AI, the LLMs, the large language models, are the type that most of us know, like ChatGPT and Claude, etc. And these enhance even further the possibilities of using AI in these sectors in banking and finance that I mentioned, because they allow even wider access to even a wider set of data that can now be legible by computers that was not legible before. So again, it enhances the possibilities, the capabilities. Also, the colleague from the Salt Bank explained or gave us illustrations. And the latest, that at least this table, the latest version of the AI that this table refers to is agentic AI. So essentially, agentic AI is where it starts becoming closer to science fiction that we know and imagine when we speak about AI, where AI independently and autonomously, directly in the market, can be employed to take decisions. So there are already some agents, agentic AIs, that are helping people even develop software. I was adding to this, I was thinking last night about this table, and I thought that one thing that is missing and is not explicitly mentioned is something that we have worked on very much
as EBA. I mentioned earlier about credit, market, and operational risk. In these areas, in banking and in Europe in particular, CRD, CRR, the regulations for prudential regulation for banks, we have banks that can use advanced models. And of course, in the advanced models, they have always been using some sort of AI models. This is, again, not so new. And again, for completing the overview a bit, the overall image is that I wanted to add that there can be a use of AI for prudential supervision, micro and micro. Before I leave this slide, though, I wanted to, you might be wondering why I have highlighted with different colors some of these points. I'm highlighting in this table some things in pink, and these are the issues that have been arising from the use of AI. So these are the risks. So the original traditional AI, like the old AI, the symbolic, I think it's called GoFi, good old-fashioned AI. So that old type of AI already has had identified some issues. It was rigid. It required too much human intervention. Like I mentioned also in the trading, on the trading side, it could also lead to systemic issues. So you can see the details. Some of the risks that AI raises, if you look at the AI itself, let's say at the micro level, these are some of the risks that the colleagues covered also before, the ethical aspects about the involving the human person. So these are the concerns, let's say, that are taken care by the AI Act, to which I'll come in a second. But the bits that I highlighted with purple, except one now that I see it, are the risks that I was mentioning earlier, the risks that show that the parts, or rather the opposite, that the whole is not just the sum of its parts. And these are the risks that relate to financial stability. Because of limitations in time, I will only give you one example. Questions of financial stability arise, for example, when as AI and its use is being expanded, and as a bigger part of the market is using AI. There is a concern that perhaps the colleague from the Banco de España would be more concerned with DORA. There would be concern of concentration of who is providing that AI, concentration in the providers of the potentially 4 or 5 big techs around the world. That's mainly for DORA to consider. But also from a financial stability viewpoint, which is what prudential regulators and banking regulators care about, it is that these models are they are being trained on the same data, and therefore they can be a source of procyclicality and a source of herding. That's what the paper is calling this. So there are some specific aspects then of AI that might create additional financial stability concerns, and that's how I'm going to come to the next point. These aspects are not covered by the AI Act. So the AI Act in Europe is a horizontal kind of act. It is not specific to the financial sector. It is part of the digital strategy of the EU, but not of the digital finance strategy, although it is largely affecting it. And you will see in a second again why I'm mentioning this. So I'm not going to go into the AI Act because the colleague previously explained it. There is a pyramid. There are some categories that are banned. There are some uses of AI that are high risk, and the important ones for us as EBA is the example that the colleague mentioned before, the creditworthiness assessment. Then there is limited risk AI, for which there are mainly transparency obligations, and low minimal risk, for which there is encouragement to create voluntary codes of conduct. So again, this is just to have in mind as an overview. But in terms of what the EBA has been doing, I'll put all of the,
It is part of our founding regulation and our statutory duty to monitor market developments in general, including financial innovation. And one of our main roles is to promote convergence of supervisory practices. I have to say here that joining EBA and SEBS, its predecessor, as Drago said, and as a lawyer, as a young lawyer, I used to think that these are really soft powers and they are not relevant. Or they're not as relevant as they should be. In my PhD, I was arguing for more powers for the European Banking Authority at the time. But you'll come to see, and I think, I hope, I convince you that this is not the case, especially in a world that is becoming so seamless through technology. So we have a role in different aspects of looking at the AI policy. So our work plan, to just give you an idea of what we plan as EBA for 2025, is to assist with the mapping of the requirements of AI Act with other requirements in banking and financial regulation. And it must have been, I mean, it was already mentioned that the colleague from Banco de España explained about DORA, and I think also the colleague from Bologna. I couldn't see it very clearly, but I think he mapped several other legislative texts that relate to banking and can be affected by AI Act. I would add that AML is one of them. Banks also have to make sure that they are sustainable in the practices, so they care about ESG, environmental sustainability and governance risks. There are a series of other areas, and for all these areas, the EBA is let's say in the middle. We are we often say we are the glue that binds things together, but we are responsible for consumer protection, for payments, for AML. There is going to be a new AML authority, AMLA. It has been established, but we are in a transitional period, so we are contributing also to the work of AMLA. And you will be telling me, why do you, again, think that this is relevant? Because of what we mentioned before, that it is AI Act is not an end in itself. There are aspects of banking regulation, already very old existing ones, that need to be checked against each other. So again, the colleague from Banco de España mentioned DORA. It was based largely on EBA guidelines for outsourcing that were then further specified and detailed. But also we have in the area of internal governance, risk governance for banks. In reality, as a lawyer and in my team, we have always advised that some of these principles already are covered in existing regulation under the Capital Requirements Regulation and Capital Requirements Directive, and then again, IFD, investment services and resolution, etc., in the different sectors. So we have to try to see, that is a large part of the work that we are doing, try to do a mapping, which is both to enable innovation in banks, but also in order to ensure that the burden is appropriate on our banking sector. And this is also important in light of the international situation currently. So in terms of implementation of the AI as such, there are new governance actors in the AI Act. There's the AI board, and I think maybe other colleagues will cover this in more detail, but our role is to help implement AI for the AI sector, so adapt and provide input to secondary legislation that will follow on from the AI Act. And of course, our overall role is to assess the risks around AI and general purpose AI, and we have different other soft instruments via which we do that. One important part, and I'll be finishing with this, is that here I think you can see a bit better the different actors that are set out in AI Act.
the different governance that is provided by the AI Act. An important bit is on the bottom in the middle, which I highlighted in yellow. Member states have to establish market surveillance authorities. And in some member states, this is already underway. In some others, there are still discussions. So one of the ways in which we are contributing is in discussing how the coordination of these authorities and their work will have to happen in practice. Again, because a bank like Salt will have to deal understandably with different guidance from general AI board, but they will have to understand what does it mean for the banking sector in particular. And we view that we can provide the biggest added value there. Again, I wanted to finish with this note, not to bless ourselves, but because we are seeing that because we are in the middle of developments that are interrelated and are going to become more interrelated, we urge for the biggest level of coordination among competent authorities in the EU, but also internationally, eventually. I will only say that, again, in the context of writing that article on fintech, I realized that there's not much discussion about what is coming, but what is coming is quantum computing, which, again, I'm not a technologist, but I understand quantum computing while current computers are working on the basis of 1 and 0, this binary, quantum computing will mean that at the same time you have 1 and 0. I know this is very technical, but essentially it creates multifold more possibilities for the computation power of computers. And if this is combined with AI, it will be a kind of AI on steroids. And I would even say that other aspects of technological developments might even exacerbate the risks and the problems. And again, I'm thinking of the combination of AI in whatever form, steroids or not, with DLT. So the agentic agents that we were saying before, acting in the market on their own to actually buy and sell shares automatically without human intervention, and these shares being paid over blockchains around the world. It sounds like a very complicated future, but we should be starting to think about it in a holistic manner. So I will stick to that. And because the colleague from MBRD before stole my idea, I will finish with multu musc. Thank you very much. Thank you, Despina. Thank you for putting us at ease, because we don't have to fear AI, because we will have what? AI on steroids, so something better. It's always a pleasure to listen to Despina, and actually, I have to admit something. It's a pleasure to look in the auditorium and to see people that are nodding their head in understanding, in an acknowledgement. So this is, I think, the recognition of, first of all, the quality of the presentation and the high professionalism of the speaker. So thank you once again, and I'm thinking of finding a way to have you as our permanent guest here in our university. Questions? Thank you very much for not having questions. After presentations, we thought of also having panels of discussions. And because of that, we've invited some of the best specialists in the, what I like to call it, the lawyers in banks. So we have here the directors of the legal departments in the biggest banks, or some of the biggest banks in Romania. They are very energetic people, they are very good professionals, and who would be better to harness their energy but the director of the legal department of the National Bank of Romania. So top of the top. They'll talk about a lot of interesting things, actually a lot of boring things
for that, they will talk in Chinese, so don't bother to understand them. Yeah, actually in Romanian. Thank you for having you, and thank you for another, what I expected to be another very interesting and good panel of discussions. After the panel, please do not rise, stay still, because we will have also awards for students, because this year we have decided to mix this conference also with the students' competition on banking and financial law with the same topic, AI, the influence or the impact of AI on the banking and financial sector. And today we are also awarding, praising the best works that we have received, and I think we all need to encourage the students. I'll tell you a little bit more about this after our wonderful panel of discussions. Good luck. Bună dimineața, bună ziua. Dragoș, mulțumim pentru prezentare. Nu știu cât de energetici mai suntem acum după ce am ascultat atât de multe prezentări interesante și eu cel puțin mă gândesc să găsim o metodă împreună cu colegii mei de panel să fim și mai interesanți decât au fost până acum prezentările. Este într-adevăr o temă destul de nișată pe banking și pe reglementare. Sunt chestiuni care o să fie discutate din perspectiva reglementării, în fine, din perspectiva suprareglementării. De asemenea, se va atinge un subiect care până acum nu a fost atins în această conferință, inteligența artificială, deci nu s-a vorbit deloc până acum. Iar noi vom fi cei care vom spune pentru prima oară, da, vom discuta despre acest concept. Acum, în ceea ce privește reglementarea, este foarte clar că după un ciclu de dereglementare care a avut loc la nivel european și mondial, evident, până la criza din 2008-2009, a urmat un alt ciclu de reglementare accelerată și, așa cum sunt convins că o să fie de acord colegii mei de panel, de suprareglementare. Aici a fost o discuție la un moment dat la o conferință și atunci când a fost întrebat cineva din partea sistemului bancar dacă îi se pare că se află într-o suprareglementare, surpriza a zis că e evident că este într-o suprareglementare, cum ar fi culmea din partea unor reprezentanți ai sistemului bancar, mai în glumă, mai în serios, ar fi cineva care să spună că nu, domnule, e ok și vrem mai mult, vrem mai multe reglementări. E interesant, ne place și mai vrem. Până acum nu s-a vorbit, măcar aici, la capitolul acesta de suprareglementare, în această conferință. Suntem din nou, dacă am ajuns la partea de, vorbeam de acea curbă de suprareglementare, de celebrul raport Draghi, care a fost prezentat la nivel european, pentru că acolo era interesul cel mai mare și la nivel mondial anul trecut, dar și mai nou, și mai concret, și mai contemporan este ceea ce s-a întâmplat pe parcursul anului 2025 până în acest moment. Sunt lucruri care au schimbat imaginea lumii într-o perioadă de câteva luni, ca și cum ar fi trecut un deceniu, din perspectiva a ceea ce s-a întâmplat în Statele Unite, pentru că de acolo vorbim de un trend setat. Noi cred că, dacă stăm să ne uităm puțin în urmă, ca europeni ar trebui, poate cu amărăciune spus, să ne bucurăm. Să ne bucurăm pentru că, Doamne ajută, în ceasul al 12-lea pentru Europa a funcționat dușul rece numit alegerea noii administrații republicane ca un catalizator, cel puțin teoretic.
până în acest moment este plin de bune intenții, de planuri, de gânduri, pare că și de fapte. Dacă ne referim la partea aceasta de dereglementare, pentru că ar fi trebuit ca trendul să fie acesta, cel puțin teoretic, acum pentru sistemul bancar lucrurile sunt un pic mai nuanțate. De ce spun asta? Continuăm și avem o discuție și pe parcursul acestui panel. Pare că în banking, cu vreo 2-3 excepții, lucrurile sunt ok. Fiind pus la această masă din partea reglementatorului, cu acești colegi reprezentanți ai băncilor, în fine, nu pot să spun că este normal să ne păstrăm fiecare opinia, nu despre asta e vorba, e o dezbatere de idei. Dar inclusiv de la Banca Centrală Europeană, semnalele nu sunt unele încurajatoare în ceea ce privește dereglementarea. Nici Comisia Europeană nu a venit cu niște planuri îndrăznețe în ceea ce privește sistemul, dereglementarea sistemului bancar. Chestiunile mai importante și planurile pe care Comisia Europeană le-a expus și ca urmare a raportului Draghi sunt mai degrabă chestiuni care țin de Uniunea Piețelor de Capital. Acum, fiind un pic implicat în povestea asta de vreo 10-11 ani, trebuie să spun și să recunoaștem, cel puțin în România, că și noi, dar nici Europa n-a încurajat o uniune bancară așa cum ar fi trebuit să fie. Aici mă refer la uniunea bancară și anume din perspectiva aceea statelor care nu sunt membre ale zonei euro, dar care ar fi putut să adere la un sistem unic de supraveghere european. A fost o emulație, undeva în jur de 2012, 13, 14, vă aduceți aminte că se preconiza chiar că România va intra în zona euro, câteva discuții, dar la nivel politic lucrurile nu s-au concretizat. Ceea ce s-a întâmplat, vorbesc în ceea ce privește România. Dacă vorbim de Europa, a rămas un concept tot în aceeași perioadă de Statele Unite ale Europei, dacă vă aduceți aminte. Cumva, la momentul respectiv, unii au râs, altora li s-a părut că este o utopie, dar de fapt este un concept circular, pentru că am ajuns în același loc. Este nevoie de o Uniune Europeană, despre o Europa unită, este nevoie într-adevăr de transformarea Uniunii Europene într-o, hai să spun, federație, în ghilimele. Pornind de la raportul Draghi, este ceea ce Draghi concluziona, și anume că e nevoie de o Uniune, nu de Uniune Europeană, ci despre o Uniune a statelor europene. Sună frumos sintagma aceea cu uniți în diversitate, dar mai degrabă suntem divizați cumva de diversitate. Aici avem de făcut lucruri importante și sunt o mulțime de emoție, cred că a căzut un telefon. Sunt o mulțime de lucruri de făcut aici, dar mai puțin în banking, ca să mă întorc la povestea asta. Din perspectiva reglementării și abordării acelorași reglementări, ca să fie foarte clar ce vreau să spun, că din perspectiva bankingului. Pentru că în sistemul bancar, reglementările se aplică, sunt aceleași în toată Uniunea Europeană. E adevărat, aici în sau pe parcursul câtorva ani s-a constatat că atunci când a fost vorba de transpus directive, statele membre au avut așa unele dintre ele o viteză mai mare, altele ceva mai mică în a transpune astfel de directive și sau în fine, ca urmare, la nivelul Comisiei Europene s-a ajuns la concluzia că este mai bine să se emită regulamente europene, pentru că sunt de directă aplicare. Aici ar fi o abordare ceva mai, sau în fine, nuanțată sau diferită, care se vede în ultimii câțiva ani, 2-3 ani și chiar a fost anunțată de Comisia Europeană ca și politică de urmat în continuare, și anume mai multe regulamente decât directive.
În ceea ce privește piețele de capital, aici este călcâiul lui Ahil la nivel european, din punctul meu de vedere, pentru că este și o chestiune tradițională, spre deosebire de ceea ce se întâmplă pe piețele asiatice și ale Statelor Unite. Europa, ca și continent, nu are o istorie de utilizare a piețelor de capital ca și instrument, ca și mecanism de finanțare, alternativă, cel puțin la sectorului bancar. Este foarte clar că e o chestiune care ține de cultură, care ține de educație. Din păcate, asta nu poți fi decât, dacă rămânem la capitolul acesta de educație și cultură, nu sunt decât bariere. Adică dacă așteptăm ca să se schimbe cultura europeană și educația europeană, asta se schimbă în generații. Poate chiar într-un, nu știu, hai să spun, de un ciclu de învățământ de-al nostru românesc. Lucrurile trebuie, adică variante trebuie să fie găsite și implementate într-o perioadă foarte scurtă de timp. De asemenea, Comisia are, sunt convins că ați citit cu toții măcar în presă, niște termene foarte, foarte ambițioase pentru a găsi soluții și, în fine, inițial a identifica problemele și a găsi soluțiile și vorbim de T2 2025, T3 2025. Foarte rar se duce în 2026, nu știu, un document care să vină cu soluții pentru a rezolva anumite probleme la nivel european. Nu vreau să lungesc această introducere. Până la urmă, rolul unui moderator este să pună în valoare paneliștii. Dați-mi voie să vi prezint, începând, evident, cu doamnele. Din dreapta, Diana Ciubotariu, director al Departamentului Juridic din cadrul Unicredit. Puțin mai în dreapta, Cristina Vâlcu, director juridic BRD. Să zic și GSG? Zic și GSG, ok. Alex Berea, director al Departamentului Juridic din Banca Comercială Română. La Alex e și cu guvernanță corporativă și cu corporate affairs. N-am ajuns, public affairs, mă iert. Și la Daniel, care îmi șoptește că și la el e la fel. Da, public affairs, ok, deci doar juridic și cu guvernanță corporativă. În fine, ideea comună este că toți sunt coordonatori ai Departamentului Juridic. Le mulțumesc mult pentru că au acceptat să fie paneliști în acest panel moderat de mine și pentru că a existat acordul expres exprimat de cele două colegi ale noastre, Cristina și cu Diana, ca Alex și cu Daniel consimțăm frumos, cum ai zis tu, vom începe cu cei doi colegi care vor să vorbească despre surpriză inițial, suprareglementare. Nu știu cum au ajuns la concluzia că există o suprareglementare, dar în fine, asta fiecare cu ideile lui. Mai greșește. Da. Alex, încep tu, te rog. Mulțumesc mult pentru invitație. Sunt onorat să fiu aici, în fața dumneavoastră. Eu voi avea o să continui, să zic așa, introducerea făcută de Alex și voi avea un speech mai general. Și vreau să începem cu a contempla puțin fresca ce se regăsește în fața dumneavoastră și în spatele meu. Vreau să vă întreb câte personaje vedeți acolo că se ocupă de scrisul unor reglementări. L-am întrebat pe Grok, este AI-ul dezvoltat de compania deținută de domnul Musk, câte personaje se află în această frescă. Mi-a spus că aproximativ 50. Și l-am rugat să-mi dea și câteva categorii de personaje și mi-a spus, nu că nu puteam și eu să interpretez, dar am zis că poate vederea mea, care începe să fie din ce în ce mai slabă, nu identifică acele persoane care se ocupă cu scrisul unor reglementări și nu a identificat. E reprezentată partea de producție, este reprezentată partea de servicii, transporturi, sunt și niște conducători acolo,
dar nu este partea de reglementări. Și, evident, acum, trecând puțin de la un ton mai glumeț, la un ton mai serios, sunt conștient că această frescă a fost pictată probabil undeva în urmă cu aproximativ 100 de ani și lucrurile s-au mai schimbat. Numai puțin, nu trebuie să uităm faptul că reglementările, în special și legea în general, nu este aici, nu este printre noi pentru a se justifica existența prin ea însăși. Nu este Iahve, da? Eu sunt ceea ce sunt. Legile sunt aici ca să reglementeze raporturile dintre diversi participanți la viața economică, viața socială și așa mai departe. Deci, legile și reglementările sunt ca să sprijine și nu ca să împiedice dezvoltarea economică. A spus puțin mai devreme Alexandru de raportul Draghi. Este foarte interesant că în aceeași perioadă în care raportul Draghi a fost elaborat, practic în materie bancară a fost aproape un tsunami de reglementări. Deci 2024-2026 vede un număr aproape record de reglementări cu impact foarte mare în domeniul bancar. Pornind de la Capital Requirements Regulation, la CRD 6, ducându-ne către FIDA, AI Act și așa mai departe, doar ca să nume PSD 3, le știm și le știți cu toții foarte, foarte bine. Raportul Draghi a menționat un lucru, a menționat o piață fragmentată și a menționat esențialmente o lipsă de competitivitate. Concluziile raportului Draghi și-au găsit manifestarea politică în acel competitiveness compass al doamnei von der Leyen. Și dacă ne uităm pe acel competitivity compass, el se duce din nou în aceeași direcție. Din păcate, pentru Statele Unite ale Americii, ele n-au avut aceeași înțelepciune instituțională precum Europa în ultimii 10 ani, iar asta le-a cauzat o dezvoltare economică aproape dublă, doar Statelor Unite ale Americii, în ultimii 5 ani, față de toate celelalte 6 state din G7. Spre norocul nostru, așa cum spunea și Alex, noua administrație vine să reglementeze puțin acest elan, că Doamne ferește, după aceea ne lăsau probabil rău de tot în urmă și era destul de complicat. Dar iarăși lăsăm puțin tonul jovial și ducându-ne la lucruri mai serioase, felul în care instituțiile europene au decis să urmeze această cale asupra reglementării este destul de îngrijorătoare și este una care a dus inclusiv la apariția unor tensiuni în societate. Evident, polarizarea aceasta pe care o vedem și astăzi în România, inclusiv între dorința de a avea mai multă putere și autonomie la nivel local și tendința de a ne duce către Statele Unite ale Europei, trebuie să ne gândim că facțiunea care militează mai multă pentru mai multă autonomie are și câteva argumente care poate sunt valide. A nu mă înțelege cineva greșit. Eu sunt cel mai mare fan al Uniunii Europene și, de fapt, al unei structuri care nu este Uniunea Europeană așa cum există astăzi, în 20 de ani nu va exista. Asta este părerea mea, e un prognostic, poate am dreptate, poate nu, dar cred, sincer, într-o lume polarizată între Statele Unite ale Americii și China, pentru a fi un pol reprezentativ, singura noastră soluție este să devenim, împreună cu întreaga comunitate europeană, Statele Unite ale Europei. Altfel, vom fi divizați, vom avea aceeași soartă politică și poate economică ale statelor germane, până la, neapărat Friedrich, poate până la Bismarck, indiferent cum vreți să vă uitați în istorie, dar gândiți-vă că toate acele landuri divizate nu au reușit să spună nimic din punct de vedere istoric pe scena Europei,
timp de mai bine de 600-700 de ani. Deci, venind din nou sau întorcându-ne către ideea aceasta, ce trebuie să facă Uniunea Europeană, felul în care a existat această, sau felul în care a apărut această dezvoltare economică uluitoare a Statelor Unite ale Americii după anul 2020-2021, cred că ar fi foarte bine să ne uităm puțin, să tragem niște învățăminte. Iar unul dintre ele, și nu se referă neapărat doar la perioada aceasta din istoria Statelor Unite ale Americii, ci și la perioada de dinainte de 2020, este acela al pragmatismului și al punerii instituțiilor în serviciul dezvoltării economice. Au existat perioade de timp și mă refer acum, de exemplu, la experiența mea personală, când am avut oportunitatea să lucrez în Londra pentru o perioadă în anul 2011, deci era deja the aftermath of the credit crisis, când începuse deja tendința aceasta de suprareglementare în materia bancară la nivelul Uniunii Europene. Și deja fiind la Londra, să zic așa, establishmentul din UK gâfâia cu un pic și toată lumea se uita la ceea ce puteau să facă băncile japoneze și băncile americane care erau prezente pe piața din Londra și constrângerile pe care le aveau băncile britanice, HSBC, Lloyds și așa mai departe, care la momentul acela erau supuse constrângerilor de reglementare din Uniunea Europeană. Eu nu spun că reglementarea este greșită, Doamne ferește. Toate aceste reglementări pe care le avem sunt binevenite. Numai că suprareglementarea sufocă și suprareglementarea duce la apariția acestor decalaje economice și clivaje sociale. Dacă vrem să le rezolvăm, părerea mea este că trebuie să ne uităm încă o dată la ceea ce facem și să facem lucrurile mai bine. Sigur că da, există foarte multe intenții bune în ceea ce privește modalitatea în care se încearcă reglementarea. Dar în același timp, dincolo de intenții, există practica. Și viața de zi cu zi ne învață că lucrurile stau puțin diferit față de intențiile bune. Evident, probabil toți suntem de acord că cel mai bine este să fie pace în lume, da? Și cel mai bine este să ne iertăm, să-l iertăm pe cel care greșește față de noi și că este cel mai bine să întoarcem obrazul. Sunt niște principii cu care, în mod definitoriu, eu mă identific. Însă, în același timp, dacă am aplica asta, să zicem, în situația istorică a Marii Britanii în 1939, nu cred că era cel mai înțelept lucru ca ei să-și vândă flota de Spitfire și să-și demobilizeze armata. Pur și simplu, anumite lucruri trebuie făcute la timpul lor. Iar la timpul nostru, în condițiile în care avem această competitivitate acerbă din partea economiei Statelor Unite ale Americii, din partea Chinei și din partea economiilor emergente, care vor avea interese diferite, inclusiv față de ale SUA și ale China, Uniunea Europeană trebuie să-și găsească un loc. Viitorul este, da, al Statelor Unite ale Uniunii Europene, dar într-o modalitate diferită, inclusiv din perspectiva modului în care realizăm partea aceasta de dezvoltare instituțională și de reglementare, o modalitate diferită decât cea care exista până acum. Cam asta din partea mea. Mulțumesc. Avem... În ceea ce privește partea aceasta de reglementare și de reglementare, pare că e o dispută, de fapt e o dezbatere, adică țin să subliniez încă o dată. Acum, nu vreau decât să spun că atunci când vremurile sunt frumoase, cum sunt în acest moment pentru sistemul bancar, acest sistem bancar nu vrea reglementare, nu vrea un reglementator. Acum, parafrazez și un clasic în viață pe care nu vreau să-l evoc și al cărui nume nu vreau să-l dau, care a zis, când e frumos afară, mediul privat vrea să fie dereglementat, să fie mâna invizibilă, în fine, asta e un principiu economic, când e urât afară, vrea să fie un reglementator, cineva care să intervină, să rezolve problemele din piață.
mai în glumă, mai în serios acum, nu? Ca să nu ne întristăm. Acum, Daniel, pentru că, în primul rând, e vorba de subiectul acesta legat de dereglementare și unul dintre capitolele care pare că la nivel european se va dereglementa este acela al ESG, dacă tot am vorbit pe acest subiect și pentru că știu că tu ești extrem de implicat în partea asta de environment, social și governance. În primul rând, hai să discutăm puțin de partea despre reglementare și apoi să mergem puțin pe partea de ESG și, dacă nu cumva, din perspectiva ta, ai identificat niște reglementări care ar putea fi mai puține în acest domeniu, care pare că, la un moment dat, nu implică mare efort și nici un efort financiar, dar dacă faci la un moment dat, știu că am avut discuție cu mai mulți reprezentanți ai mediului bancar, este foarte costisitor. Da, mulțumesc. Bună ziua tuturor. Mulțumesc și eu gazdei noastre, domnul Dragoș Mănescu. Mulțumesc și eu, Alex, pentru invitație. Da, o să preiau cumva idei, sau să preiau ideile care s-au spus deja. Și, sigur, ca să mișc un pic discuția din zona băncile se plâng, bancherii se împlângăcioși și nu le convine nimic, ori de câte ori apare ceva, apar băncile și încep să spună ce rău o să fie, nu vrem aia, vrem mai la altă, da, de ce? Cred că am niște dovezi chiar matematice, că vorbim mult despre matematică zilele astea, care cred că susțin ideea că s-ar putea să fie deja prea mult. Deci nu doar că este o percepție subiectivă a unor oameni dintr-o anumită industrie, e o percepție pe care au mai multe industrii. Am mai spus cu alte ocazii pe alte prezentări, s-a plâns industria financiară, dar s-au plâns și alte industrii, industria telecom, industria construcțiilor de mașini. Sunt multe industrii care spun că deja prea mult e prea mult. Ne putem pune o problemă filozofică și anume, avem nevoie de reglementări sau nu? Au spus cei doi domni, Alexandru dinaintea mea, că sigur că avem nevoie de reglementări și este evident că atunci când lucrurile evoluează, cu cât societatea devine mai complexă, e nevoie și de reglementări. Este adevărat. Este adevărat și că totdeauna ar trebui, poate, reglementările, și de regulă așa e, sau aproape întotdeauna așa e, reglementările sunt un pic un pas în urma realităților sociale și e firesc. Da? Am mai dat exemplul ăsta și îmi place mult. Mai întâi am avut mașini și după aceea am avut codul rutier, pentru că se ciocneau între ele și cineva a zis, băi, trebuie să facem ceva să reglementăm. Așa o să fie totdeauna. Acum avem, de exemplu, că tema conferinței este inteligența artificială, avem acest regulament european și, printre altele, Comisia Europeană a spus că ea își dorește, sau Uniunea Europeană își dorește să fie un model în acest sens, sperând că și alții o să vină cu reglementări în acest domeniu. Ce să vezi? S-ar putea ca alții să stea un pic, să se uite, să vadă cum iese la noi, în timp în care s-ar putea să aibă niște avantaje competitive. Nu zic că ar trebui lăsată reglementarea astfel încât să existe așa un soi de haiducie și actorii economici să facă ce vor în scopul mercantil veros al obținerii de profit. Și nu e pleonasm și mercantil și veros, deși înseamnă același lucru. Sigur că deci, ne trebuie reglementări, dar s-ar putea ca la un moment dat acestea să fie prea mult. Ziceam că vreau să arunc o perspectivă, să ieșim un pic strict din zona doar de bancar. Recent, Comisia Europeană pare că a înțeles că, de exemplu, în domeniul ESG-ului lucrurile sunt poate un pic exagerate și, atenție, încă o dată, din perspectiva competitivității. Avem Europa, sau și mai mic un pic Uniunea Europeană, și pe de altă parte ceilalți. Uniunea Europeană este responsabilă pentru 6-7% din gazele cu efect de seră la nivel mondial. 6%. Și totuși avem niște reglementări atât de stricte. Statele Unite este responsabilă pentru 14% și pare că nu e foarte preocupată.
ba chiar dacă îl ascultăm pe domnul Trump, ei se retrag din diverse acorduri, da? Iar China este responsabilă pentru 30%, Rusia și ea pentru 7-8%. Toți actorii ăștia par a nu face nimic în această zonă. Noi, repet, Uniunea Europeană 6%, părem că facem foarte mult. Și când spun părem că facem foarte mult, repet, cred că am și niște argumente, pentru că recent Comisia Europeană a anunțat că are de gând să miște un pic calendarul implementării unor reglementări un pic mai în viitor. Este în pregătire o directivă omnibus care deja vorbește despre cel puțin 3 lucruri mari în domeniul ESG-ului care urmează să fie amânate. Și aici este vorba despre directiva privind raportarea corporativă de sustenabilitate, în care, apropo, băncile, pentru că de obicei băncile sunt instituții mari cu mulți angajați de interes public, băncile fac deja niște raportări și pentru entitățile care au început să raporteze nu se va schimba nimic, deci noi vom continua să facem raportări, în schimb celelalte sau alte industrii, alte entități care n-au început să raporteze și urmau să raporteze din 2026-2027, pentru ele lucrurile se vor muta cu câte un an. În ceea ce privește cealaltă directivă relevantă, și anume cea privind diligența datorată în materie de dezvoltare sustenabilă, care, așa foarte pe scurt, presupune că fiecare entitate se uită inclusiv pe lanțul de furnizori și vede cum se întâmplă lucrurile, adică avem apă aici și ar trebui să vedem dacă furnizorul de apă nu folosește munca copiilor, munca sclavilor, bem cafea, poate ar trebui să ne ducem în Venezuela, să vedem cum e recoltată cafeaua și așa mai departe, fără glumă, asta spune, da? Deci nu te bazezi pe declarația făcută de furnizor, nu completează el un formular și zice nu folosesc astea, ci cumva verifici că nu se întâmplă, da? Această chestiune care trebuia să înceapă să fie aplicată din 2027 se va aplica din 2028. Iată deci că Uniunea Europeană, Comisia, recunoaște faptul că totuși poate suntem un pic prea reglementați sau poate un pic prea ambițioși și există acest plan, deja se lucrează la această directivă, sunt măsuri care cred că au fost anunțate recent, februarie 2025, e suficient de recent, și în care spune Comisia Europeană că aplicând aceste măsuri, business-urile vor economisi 6 miliarde de euro. E o cifră relevantă totuși, chiar dacă ne gândim că totuși Uniunea Europeană include un număr destul de mare de state și state dezvoltate. Deci, toate aceste lucruri zic eu că ne arată cu cifre și cu argumente că poate, măcar în acest domeniu, poate că am fost cu jumătate de pas înainte. Sunt foarte multe voci care critică lucrul ăsta și care spun că Uniunea Europeană trebuie să-și păstreze competitivitatea pentru că suntem într-o lume în care avem competitori și, repet, ne putem uita la Statele Unite, ne putem uita la China și vedea că suntem mult mai reglementați. Asta poate să însemne și faptul că suntem mai responsabili și asta este ok, pentru că probabil ne dorim niște modele de dezvoltare responsabilă și n-ar trebui să fim cu totul opaci, obtuzi la ideea că facem niște business-uri, dar contează și cum. Pe de altă parte, că ar trebui să avem un echilibru și pare că acum ne gândim la echilibru și că ne îndreptăm într-acolo. În ceea ce privește AI-ul, că s-a vorbit mult astăzi aici despre asta și cu asta o să las cuvântul și colegilor mele, în ceea ce privește AI-ul, aici mai urmează reglementări. Deci dacă pe zona de ESG pare că am realizat că e un pic prea mult, pe zona de AI vor mai urma reglementări. Principalele lucruri care vor fi adresate sunt răspunderea celor care folosesc aceste instrumente și vorbim despre o propunere de directivă privind răspunderea în materie de inteligență artificială și vorbim de o directivă care este deja redactată și care trebuie implementată până la sfârșitul anului 2026, până în noiembrie, care se referă la răspunderea pentru produsele defecte.
Și aceasta include și o bucată de AI, pentru că definiția termenului de produs în această directivă este foarte largă și acoperă și AI și în special agenții AI. Ce spun acestea foarte pe scurt, și anume că atunci când există un produs AI sau un sistem AI defect și se produce o pagubă, avem un rezultat negativ, se va prezuma legătura de cauzalitate dintre defect și efectul rău. Pentru că, se spune, este foarte greu pentru utilizatori, dată fiind complexitatea tehnologică, să vină el să facă această dovadă. Ce arată asta? Arată că ne mutăm ușor către avem practic o răspundere obiectivă. Nu mai trebuie să arăți, să dovedească cineva că ai o culpă, da? E suficient să arate că ai un efect nedorit, că ai cumva legătură cu el și atunci răspunzi. Este o extindere, nu știu, putem să ne gândim dacă este în regulă sau nu. Poate că da, având în vedere stadiul actual în care există poate puțină literacy, cunoaștere, înțelegerea fenomenului AI, dar și asta arată că în continuare, cel puțin la nivelul Uniunii Europene, lucrurile într-o anumită zonă par să se relaxeze, în altele nu. Probabil că vom continua să avem reglementări, nu scăpăm de ele. Și aici sunt de acord cu Alex, Uniunea Europeană nu are cum să rămână așa cum e. Fie... Care? Da, amândoi. Amândoi, da. Nu poate să băltească, să stagneze, fie dispare sau se transformă în ceva cu mai multe viteze, cum s-a discutat, sau nuclee, sau cu cercuri concentrice, fie ne îndreptăm către ceva care să semene federație. Părerea mea e că a doua variantă ar fi cea care ne-ar avantaja. Dacă ne uităm la ce se întâmplă în jurul nostru în ultimul timp, lucrul ăsta este evident. Mulțumesc. Mulțumim, Daniel. Acum, în ceea ce privește partea aceasta de reglementare, într-adevăr, unul dintre domenii este cel legat de ESG și al doilea legat de chestiuni concrete, adică deja prinse într-un plan al Comisiei Europene și cel legat de raportări dintr-un motiv destul de simplu. Aici, în fine, pot să spun că este de blamat și reglementatorul, așa, în sens generic, pentru că au solicitat o mulțime de raportări și la un moment dat și-au dat seama că, în primul rând, sunt foarte multe raportări, unele dintre ele sunt extrem de granulare, nu poți să folosești până la urmă cu un rezultat concret cifrele pe care le primești de la industrie, nu le poți prelucra, nu le poți păstra și la un moment dat nu au relevanță. Și atunci, într-adevăr, în acest domeniu, care costă foarte mulți bani industria, cel al raportărilor, se va face o dereglementare. Deci pe ESG și pe raportori cu certitudine vor fi niște schimbări și automat cifrele de care vorbeai tu, Daniel, mai devreme o să crească. Adică vorbesc de acele 6 miliarde de care spuneai tu, înțeleg că se duc spre chiar dublu. Acum, că tot vorbeam de partea aceasta de suprareglementare, am să o rog pe Diana, pentru că știu că am avut o mică discuție pe acest subiect cu suprareglementarea și sunt convins că fiecare dintre ei are câte ceva de spus. Te rog, Diana. Bună ziua tuturor și mulțumesc și eu pentru invitație. Mă bucur să mă aflu aici pentru al 3-lea an consecutiv, cred. De acord total cu colegii mei și cu voi toți în aspecte legate de suprareglementare, cred că mai degrabă e cazul să vorbim despre o abordare proporțională atunci când reglementăm. Pentru că ideile probabil sau intențiile din spate sunt foarte bune, însă traduse în realitatea practică pe multiplele domenii în care intenția sau nevoia pe locuri de reglementare se aplică, devine cumva un hățiș greu de gestionat. Deci e bine să avem reglementări pentru că suntem la o conferință în care vorbim despre AI. E clar că lumea noastră se schimbă și fără reglementare, cum spunea și Daniel, mașinile, lumea n-ar mai putea să funcționeze.
Dar asta vine cu o oarecare întârziere și un oarecare decalaj față de realitățile practice. Procesul de reglementare în sine, adică emiterea unui regulament european, de regulă durează ani, la fel și cu directivele, și până în momentul în care devin deja normă și trebuie să fie respectate, cumva peisajul se schimbă. Ce ar trebui, poate, un pic gândit dintr-o perspectivă pragmatică, dincolo de textul de lege, întorcându-ne la fresca despre care vorbea Alex mai devreme, aș lua un exemplu concret apropo de dezvoltarea tehnologică și de AI și dezvoltare tehnologică, pentru că tot discutăm despre progres și evoluție și beneficiile pe care le aduce și riscurile pe care le presupune și modul în care trebuie să ne apărăm de ele, apropo de DORA, spre exemplu. Dar evoluția tehnologică nu este folosită doar spre beneficiul societății, ci în anumite situații vorbim despre efecte negative, cum este zona asta de proliferare a fraudelor legate de aceste dezvoltări tehnologice integrate cu sistemul bancar. Și atunci aici mi se pare că ar trebui să folosim AI-ul pe de-o parte în a contracara genul ăsta de acțiuni frauduloase, pe de altă parte în a avea și niște abordări practice legate de ce se întâmplă în realitatea faptică. Ok, avem legi, avem reglementări, dar întorcându-ne la subiectul fraudelor bancare, nu avem mecanisme eficiente de a lupta împotriva lor. Pentru că tehnologia evoluează, apar modele de fraude, cum vorbim de cele de spoofing, phishing, cele care se întâmplă prin mijloace electronice și s-a discutat destul de mult în ultima perioadă despre atacurile și, mă rog, felul în care clienții nu reușesc să recunoască, a instituțiilor de credit, că de asta vorbim aici într-o conferință bancară, nu reușesc să le identifice și noi nu reușim să-i protejăm eficient. Reglementări există, dar cred că la modul practic pot să fie făcuți anumiți pași, așa încât să luptăm eficient împotriva lor. Și aici mă refer, pe de o parte, nu doar la faptul că băncile trebuie să protejeze clienții, dar regulamentele, directivele europene în acest moment și chiar și proiectul de regulament în materia plăților stabilește cumva o responsabilitate a instituțiilor de credit de a proteja sau de a fi responsabile pentru efectele asupra conturilor clienților din astfel de tranzacții, ci ar trebui să ne uităm puțin și la partea de raportare și investigare a acestor evenimente. Spre exemplu, ce simțim nevoia la nivel local, dar cu siguranță, probabil că la nivel european lucrurile ar putea să fie adresate altfel, este a unui mecanism uniform de raportare, a unui single, cum să spun, o entitate care să poată să analizeze, investigheze cazul acesta de fraudă pentru a identifica tipare, dar și de a lupta eficient în alte industrie, adică nu doar industria bancară trebuie să aibă ceva de spus și să întreprindă niște acțiuni în domeniul ăsta, dar la fel de bine industria telecom sau platformele online. Sunt state care au făcut, inclusiv în Uniunea Europeană, acțiuni în sensul ăsta și au implementat niște reguli sau coduri de conduită prin care să lupte eficient împotriva lor. La nivelul nostru, pentru că ne întoarcem de la nivel european la nivelul național, nu vedem și poate ar fi bine de avut astfel de inițiative prin care să fie responsabilitate și instituțiile de telecom să acționeze în direcția asta și platformele digitale, autoritățile de reglementare în domeniile acestea să stabilească niște mecanisme de cooperare astfel încât să putem acționa eficient și la fel de bine la nivelul parchetelor și organelor de investigare a infracțiunilor și fraudelor în acest domeniu să fie stabilite niște mecanisme de colaborare cu instituțiile de credit și cu toți actorii implicați pentru a face lucrurile să se miște în practică mai bine. Pentru că legislația există, dar dincolo de lege trebuie să avem și o abordare pragmatică și să punem în practică, bazându-ne pe bunul simț și pe bunele moduri de abordare interinstituționale, astfel de mecanisme. Deci nu doar legea. Suprareglementarea este evidentă, dar nu e suficient să avem legi. E bine să le sistematizăm din când în când și să le mai revizităm din perspectiva realităților practice. Pe subiectul ăsta aș reveni puțin pe partea asta legată de fraude, dar pentru că am prins așa mingea din zbor la capitolul AI,
Unul dintre subiectele pe care mi le aduc aminte, comentată destul de acid, în stilul caracteristic de vicepreședintele Statelor Unite, Vance, în ceea ce privește pierderea competitivității Europei raportat la Statele Unite, ceea ce ar trebui să facem noi, în fine. Deci până și concurenții noștri spun că suntem... Da, culmea, da, a fost ceva extraordinar. Adică a fost la capitolul acesta al criticii suntem de acord cu Vance. În fine, modalitatea de implementare este mai complicată și de pus în aplicare. Acum, ideea este așa, și mie mi se pare că funcționează lucrurile din punctul ăsta de vedere, ceea ce nu înseamnă că ne scuză. Mă întorc la povestea aceea legată de cultură. Cultură nu de chestiuni postbelice, ci de la începuturile funcționării Statelor Unite. Au avut o bază care a funcționat și funcționează în continuare. Este foarte complicat ca această structură pe care o are Uniunea Europeană să funcționăm în continuare. Deci, uitați-vă la ceea ce se întâmplă în orice domeniu atunci când pare că este unanimitate, încă o piedică, facem politică, dar maxim 12 minute, încă o piedică în calea aceasta a progresului și a civilizației, că sună fain și ne aduce aminte de niște vremuri de mult apuse, dar evocate în zilele noastre. Este și această birocratizare excesivă a Uniunii Europene și acea nevoie a consensului. Și dacă sunt 2 state, cred că 3 dacă nu mă înșel, Doamne ferește să fim și noi, să ne numărăm printre ele de săptămâna viitoare, dacă sunt 2-3 state, blochează un proces întreg. Alex, vrei tu să te rog? Doar un singur comentariu. Vreau să ating asta, cred că și în speech-ul meu. Un efect neintenționat al suprareglementării este de responsabilizare. Nu știu dacă ați observat acest lucru, dar noi tindem să suprareglementăm, consumatorii sunt responsabilizați. Vine PSD3 cu anumite reguli apropo de fraudă, utilizatorii de servicii de plată nu mai au nicio responsabilitate. Venim și suprareglementăm în zona AI și stabilim partea aceasta de civil damages, utilizatorul iarăși este deresponsabilizat. Nu mai există noțiunea de te complaci și știi că nu trebuie să faci nimica, fiindcă va veni Dumnezeu din ceruri, respectiv de la Bruxelles, și te va ajuta. Statul te va ajuta. Cumva asta este mentalitatea. Eu nu zic că trebuie să existe dereglementare totală, nu sunt liberalist, homo homine lupus, nu așa ceva. Dar trebuie să existe, uite cum spuneau romanii, est modus in rebus. Da? Trebuie să existe o cale de mijloc. Mulțumesc. Acum, trebuie să spun ceva aici. Nu, am vrut să spun că ar fi culmea să nu vină. Iartă-mă, Cristina, da? Apropo de responsabilizare, perfect de acord și uneori toată această sarabandă duce sau poate să ducă la chestii absurde. În momentul de față, CJUE, și aici sunt de acord cu Diana, nu sunt doar reglementările, există un întreg ecosistem, adică și CJUE, care pare să fie cumva puțin politică și ea, e opinia mea strict personală a mea, da? Ne-a arătat niște lucruri. În momentul de față există acolo pe rolul ei un dosar interesant, este cauza C471 pe 2024, venită din Polonia. Polonezii au fost destul de activi, da? Și în care o instanță din Polonia întreabă, deși avem în contractele cu consumatorii o dobândă de tip IBOR, da? VIBOR, Warsaw Interbank Offered Rate, deci o chestie clară, publică, da? Nu cumva trebuia băncile să le explice clienților cum se ajunge la acel VIBOR? Adică, să le spunem, sunt un număr de bănci acceptate de către Banca Centrală. Alea vin acolo și pun niște cotații care sunt valabile 15 minute. Spun la ce cursuri, la ce dobânzi s-ar împrumuta, cu ce valori, se face o medie ponderată. Cele mai extremele 2 se dau afară ca să nu fie manipulate și în fel. Bun, și acum eu zic, cu ce ne ajută? Acum, dacă v-am spus asta, câți dintre dumneavoastră ați putea să-mi spuneți cât o să fie roborul peste o lună? Că doar v-am explicat cum funcționează, nu? Și acum știm și suntem pregătiți. Ei bine, acolo se discută dacă nu cumva băncile trebuiau să spună chestia asta și dacă da și n-au spus-o, nu cumva putem să plătim doar marja și să lăsăm, indicele deoparte. Deci câteodată se caută pe diverse căi
să se ajungă la niște rezultate, ignorând niște principii vechi de când lumea. Acum mă întorc. Putem continua, adică hai să o pe Cristina să vorbească despre perspectiva aceasta. Ajunsesem la Vens. Acum încercam să-mi aduc aminte unde rămăsesem. El vorbea despre o chestiune foarte importantă din punctul lui de vedere și aici e chiar o chestiune unanim recunoscută, și anume că apariția GDPR-ului a reprezentat și va reprezenta în continuare o frână în competitivitatea din perspectiva inteligenței artificiale, competitivitatea europeană, pentru că în Statele Unite nu există așa ceva. Acolo e mult mai simplu de prelucrat informații și de hrănit inteligența artificială cu informații fără să se pună această piedică, această opreliște numită GDPR. Și știu că tu, Cristina, ai destul de multe preocupări pe această chestiune legată de GDPR. Da, multe frământări. Frământări, trăiri, în fine, preocupări. Da, exact, emoții. Dar aș vrea un pic să mă lăsați să preiau ce s-a discutat până acum și să-mi spun și eu părerea. Și din start vă spun că sunt de acord cu tot ceea ce ați spus, doar că pe suprareglementare, așa cum ai menționat-o tu, există partea nevăzută, dar pe care noi o trăim în bănci. Și anume, când ți se impregnează ideea de suprareglementare și în legislație citești, trebuie să formalizezi, trebuie să menționezi, trebuie să reverifici odată pe an, te uiți, formalizezi că te-ai uitat, trebuie să controlezi, trebuie să formalizezi că controlezi, așa, chestia asta ți se impregnează în cap și atunci devii tu cu tine la birou extrem de formalist, extrem de birocratic, pentru că preiei această, nu știu dacă e manipulare mentală, dar este o idee pe care ți se transmite și o faci. Și atunci stai la un moment dat și te întrebi, dar de ce am ajuns aici, în bănci, de ce am ajuns să fim atât de birocratici pentru orice lucru? 7 aprobări, 7 comitete, 7 discuții. Normal că acest proces birocratic consumă resurse, consumă timp și atunci normal că toate costurile și toate astea se vor reflecta cumva. Asta este vis-a-vis de ceea ce spunea Alex. Ceea ce spunea Daniel legat de ESG și mai ales de raportări. Am avut, nu știu, norocul să contribui odată la producerea unui astfel de raport. Doamne iartă-mă, ar trebui folosit ca și sancțiune disciplinară. Este ceva îngrozitor. Să produci așa ceva an de an și vin și vă întreb, dar consumul de lumină, de hârtie, de energie, de asta care să producă, ce duc cumva este de fapt contrar ESG-ului. Și, din nou, pentru ideea de suprareglementare, suntem într-un moment în care poate că ne dăm seama că suntem suprareglementați. Mă întreb cum vom alege, ce dereglementăm, ce scoatem din acest pool de suprareglementare. Și aici, iarăși, va fi, cred că, o muncă de a decide ce eliminăm, ce nu avem nevoie. Și va fi, cred că, o decizie care ne va lua mult timp până vom concluziona. Mai vroiam să spun și să mă leg de ceea ce a discutat Diana pe zona de fraude. Și am să merg direct la un subiect pe care l-am tot enunțat în particular, și anume cooperarea dintre instituțiile statului și bănci și ceilalți participanți la economie, cum sunt și companiile telecom. Văd în alte state europene o preocupare intensă, dar și pusă în practică, de a coopera. Văd din partea instituțiilor de stat crearea unor centre unde se raportează integrat astfel de fraude. De asemenea, sunt create instituții, entități de genul poliție, procuratură, care cercetează genul acesta de fraudă și, bineînțeles, sunt formați în acest sens și care, în timp, de când au fost constituite, aduc și se văd beneficiile. De asemenea, există legislație concretă care impune operatorilor de telecomunicație să identifice și să blocheze astfel de spoofing, phishing și alte. E foarte important să știm că atunci când încercăm să ne protejăm de astfel de tentative de fraudă, e greu ca tu, om cinstit de la bancă, care ești cu mintea foarte birocratică și foarte formalistă, să
poți să imaginezi toate schemele de fraudă. Și vă spun din practică, în momentul în care tu poți și ai găsit soluția să blochezi modelul ăla de fraudă, ți apare în secunda 2, imediat apare alta. Eu primesc, nu știu noastră, dar eu primesc cel puțin 2 telefoane pe zi care sunt tentative de phishing. V-a aprobat creditul, dați-mi datele să vă transmitem banii. Deci mă întreb pe mine de ce nu mă sună. Nu fi frică de tine. Noi nu avem credit worthiness și de-aia. Dacă nu vă sună pe niciunul, întreb de ce mă sună pe mine. Aici discriminat. Da. Și nu se mai pune problema de GDPR în cazul lor, da? Pentru că dacă ne întoarcem la subiectul celălalt. Nici nu mai vorbim. Și aș atinge un pic și subiectul de deresponsabilizare a consumatorului, care, într-adevăr, este în tendință, este pe val, pentru că vine și directiva a creditului de consum, care face exact același lucru. AI Act merge fix în aceeași direcție. Deci, este, într-adevăr, trebuie un pic regândită ideea și susțin în continuare că vom ajunge la un echilibru printr-o cooperare între zona bancară, între bănci și instituții, pentru că, într-adevăr, reglementatorul poate nu are neapărat viziunea asta practică, pe care noi o vedem, și care conduce, uite, din perspectiva acestor raportări extrem de stufoase, mă întreb oare ce relevanță mai au aceste informații pe care noi le dăm, dacă ele vin și reflectă o perioadă anterioară și un pic, poate, nerealistă sau neactualizată. Cum mai au aceste date relevanță din perspectiva reglementatorului? Dar mă opresc aici cu comentariile despre ceea ce s-a spus până acum și mă duc mai departe pe zona de ESG, GDPR și componenta AI. Le văd extrem de mână în mână acestea și completându-se una pe cealaltă, atât pe zonă de responsabilitate, cât și pe pilonul de transparență. În mod special o să vedem o convergență între cele două reglementări GDPR și AI din perspectiva transparenței, a modului de a trata prelucrarea datelor și vom regăsi cam aceleași principii și din perspectiva minimizării și din perspectiva stocării și din perspectiva transmiterii scopului și din perspectiva faptului că vei avea obligația să informezi consumatorul sau, mă rog, persoana vizată despre prelucrare, ce date, în ce scop. Și deci acestea două vor merge mână în mână și pe alocuri aș spune că AI Act vine și chiar întărește și chiar face mai drastică această supraveghere și aceste obligații. Și mă întreb, într-adevăr, decalajul între celelalte state, pentru că am senzația că numai în Europa se întâmplă lucrurile astea. Celelalte state nu au aceleași constrângeri și e important să vedem cât de mult ne vom sacrifica și cât de mult vom pedala în această direcție și cât de mare se va face ecartul între celelalte state și Europa. Dacă nu cumva se adâncește, pentru că iarăși cele mai recente informații din Statele Unite sunt că inclusiv în zona de capitaluri bancare plănuiesc o simplificare și o dereglementare într-un context în care, ce spunea Alex mai devreme, Europa se pregătește pentru măsuri suplimentare. Europa deocamdată face calcule și analize și mai durează. Până când se lămurească ce anume trebuie să dereglementeze, dar în fine, am zis, există e găsit pe site. Nu mai știu cum să vă spun care este linkul, dar Comisia Europeană, undeva în 19 martie, și cu un program de publicarea unor informații, publicarea unor informații referitoare la analize pe care urmează să le facă. Și sunt, v-am zis, T2, ceea ce mi se pare că este nerealist. T2, de exemplu, este pe securitizare. Deci dacă vorbim de cerințe de reglementare, de eliberare, poftim, de capital, că de fapt aici este problema pentru bănci. Este singurul loc în care se vorbește de această chestiune legată de
eliberare de capital pentru bănci în securitizare. Și acolo este un plan destul de îndrăzneț în ceea ce privește adoptarea unor reglementări, este final de an. Acolo e o chestiune legată la securitizări, inclusiv de, hai să spun, transferul unor riscuri unor entități care pot să și le permită și, de asemenea, de curățarea mult mai ușoară a bilanțurilor băncilor. Deci, ăsta este încă un element în ceea ce privește partea aceasta de capital. În rest, nu știu să existe până în acest moment intenție, dar cine știe? După cum se vede, suntem destul de reactivi la ceea ce se întâmplă în Statele Unite. Poate ne mai vine vreo idee în funcție de ce se mai petrece și pe acolo. Aici, sincer, eu personal am dubii, din cauza faptului că pur și simplu este imposibil să faci dereglementare cu același aparat instituțional și birocratic cu care ai creat acest șafodaș din 2008 încoace. Vățoare și dezvăț, aș zice. Depinde de management. Eu cred că întotdeauna e decizia de sus. Acum, pentru că am primit un mesaj de amenințare din partea organizatorului, care a și apărut între timp în sală pentru probabil ca să urmărească cu propria ființă, da? Că suntem compliant. Mai avem câte, mă, Dragoș? 2 minute. Hai 10 minute, da. Și aș vrea să vă pun o întrebare referitoare la, pentru toți, referitoare la proiecte pe care le aveți în vedere pentru a îmbunătăți legislația națională în contextul în care ați observat că activitatea pe care o întreprindeți voi ar fi mai bună dacă s-ar schimba câte ceva. Dau doar 2 hinturi și, în fine, poate aveți voi alte preocupări. Vorbim de legea cu societăților, vorbim de 31, da, de celebrele discuții pe care le-am avut cu capitalurile negative, cu sumele alea exorbitante pe care ar fi trebuit să le aducă firmele de acasă și de legea 85, vorbim de insolvența persoanelor juridice, pentru că dacă tot vorbeam de această, de ceea ce spune raportul Draghi și de ceea ce își dorește să facă Comisia Europeană, printre altele este în discuție și ușurarea, ca să-i spun așa, ieșirii din piață a unor entități în momentul în care lucrurile se schimbă. Apropo de rebus sic non stantibus. Deci, ce anume preocupări aveți voi pe modificări de lege ferenda, iarăși sună foarte fain, în ceea ce privește legislația autohtonă? Daniel, te rog. Ok, mulțumesc. Mă gândeam Luăm așa din dreapta în stânga. Ok, deci ăsta este criteriul, da. Ai zis foarte bine de legea privind insolvența. S-a văzut și se vede că noi avem în continuare un soi de filozofie, noi, când zic noi, zic România, de protecția debitorului. Da? Dacă începe o executare silită împotriva cuiva, persoana poate să facă o contestație la fiecare pas. Mi-aduc aminte experiența mea de acum vreo 20 de ani. Iartă-mă, câte 2 minute de fiecare. Mă scuzați că ce bun. amenințez și eu mai departe. 10 ani. Da, exact, o tai. Aveam o executare silită începută și aveam 26 de dosare în instanță pentru același dosar de executare silită, fiindcă la fiecare pas debitorul făcea contestație, era o perioadă cu fond apel recurs, după aia s-a eliminat recursul, aveam fond apel, se casa, se reune, nu știam nici eu. Mă întreba președintele băncii unde suntem și mă gândeam cât sunt de imbecil că nu pot să-i spun exact unde suntem. Deci aceasta este o chestiune, într-adevăr, foarte bine spus, ar trebui create niște mecanisme prin care cine este viabil, cine nu. Procentul, nu mai știu cât era, de companiilor care intră în procedură și se reorganizează, cred că e ceva de genul 1% sau așa ceva, da? În această zonă ar trebui făcut ceva și într-o altă zonă care nu e neapărat legată de restul lumii, ci iarăși de noi băncile, aș spune, cum s-a mai spus, că în domeniul protecției consumatorului poate că ar trebui să spunem la un moment dat că destul este destul.
Okay. M-aș păstra în zona de suprareglementare, reglementare sau proces de dereglementare care ar presupune un alt efort din partea unor specialiști, juriști în bănci de data asta. Și m-aș duce un pic într-o altă direcție, corelând un pic cu aspectele de GDPR atinse de Cristina mai devreme, apropo de modul de organizare a funcțiilor juridice, pentru că regulamentul privind protecția datelor stabilește faptul că responsabilul de protecția datelor poate să fie constituit la nivel de grup de întreprinderi. Și în contextul ăsta, raportat la cerințele de bancare, de guvernanță la nivel de grup și în contextul unui grup, dacă ar fi să propun ceva, aș propune ca funcția juridică să poată fi organizată la nivel de grup de întreprindere, așa încât pentru toate subsidiarele din perimetru să putem avea o viziune uniformă cu aceiași oameni asupra întregului cadru de reglementare sau de dereglementare pe care îl avem de implementat. Văd niște priviri, sau mă rog, îmi închipă niște priviri rapace un pic al unor avocați, nu știu dacă o fi sau nu așa. Vorbim de grupuri de întreprinderi, vorbim de un contract de muncă, ne păstrăm în perimetrul da. Consiliului Juridic. Bine. Cristina, te rog. Mai puțin obișnuit. Deci pe zona de insolvență aș fi intrat și pe transparența procedurilor care sunt în zona concordatului și anume acestea nu sunt vizibile pentru ceilalți creditori și atunci fi vrut mai multă transparență, dar eu aș fi insistat pe zona de fraude. Aici nu simt că se face destul și cred că o să ne apucăm de treabă când o să fie foarte, foarte târziu, pentru că îi vedem pe fraudsteri, așa se spune, că se specializează, se organizează și lucrează efectiv din contact centere. Deci, cu scripturi, cu contact centere, așa este nivelul de organizare al lor. Iar noi, deocamdată, suntem într-o așteptare, poate să opresc ei, să nu începem noi. Și atunci, cred că aici m-aș orienta foarte mult. Mulțumesc. Bun punct. Scuze. Că e un punct bun, da, ăsta apropo de fraude și de implicarea poate și a altor industrii care sunt în amonte sau în aval și nu doar sistemul bancar, da. Ok. Legat de legea societăților comerciale, din punctul meu de vedere se impune o revizitare a întregii legislații, adică noi nu mai putem acum să cârpim, trebuie să se regândească întreaga filozofie care stă la baza legislației societăților comerciale din cauza faptului că aceasta are o anumită vechime și trebuie revizitată. Legat de insolvență, părerea mea personală, poate mă înșel, este aceea că din perspectivă teoretică, adică felul în care este scrisă legea, ea este suficient de bună. Nouă ne lipsește și problemele avem la implementare, la practica instanțelor judiciare. Nu legea este problemă. Iar la punctul 3, propuneri de lege referenda, lăsați-mă să fiu așa mai visător și să discut de ceva mai larg, și anume faptul că România nu are o strategie de dezvoltare legislativă, o strategie care să transcendă schimbărilor politice care este normal să intervină, un fir roșu care să aibă legătură cu dezvoltarea țării pe termen lung, un plan de țară. Noua Zeelandă, de exemplu, își dezvoltă strategia legislativă pe baza unor evaluări economice și sociale și își dezvoltă legislația în funcție de acele valori și competențe pe care ei consideră că ar trebui să le aibă societatea neozeelandeză peste 5, 10, 15 ani. Acest lucru lipsește cu desăvârșire în România, poate este mult prea complex și sunt eu mult prea visător, dar măcar o strategie concretă axată pe piloni legislativi de revizitare și curățare, să zic așa, a legislației, evitarea și eliminarea overlap-urilor ar trebui făcută. Mulțumesc. Apropo de vise, visez și eu la un panel care să dureze vreo 2 ore în care să avem timp să discutăm și să nu mai avem organizatori. S-a ridicat în picioare deja, deci nu e mai... Și-a luat și microfon, da, nu s-a dus în spate. Alexandru, aș vrea să te gândești la mine ca un fel de Justin Timberlake care vine așa din rândul publicului. Da.
Da. Mulțumesc. Lasă-mă și pe mine să zic ceva de oamenii ăștia care au Asta fost aici la vreau panel. să te rog să închei Să așa închei. apoteotic Mersi. acest Continuă panel. proferarea de amenințări, e clar, gata. Mulțumesc mult de tot pentru participare. Sper să fie mai prietenoasă următoarea conferință și mai generos timpul alocat panelului și să nu mai ia din timpul nostru pentru că au întârziat cu antevorbitorii. Sunt visuri, pardon. Mai satură Dumnezeu, cum să Da. Mulțumim mult de tot. Sper că nu v-am plictisit. Cu aplauze. Mulțumesc mult. Mulțumesc foarte, foarte mult. Partea și mai bună este că fiecare dintre voi aveți ocazia să vă aduceți contribuția la seria de monografii pe care noi o să publicăm la Facultatea de Drept împreună cu lectorii programului de postuniversitar de drept bancar și a noilor tehnologii. Am început, deja este la editură una dintre cărți, una dintre monografii și anume cea scrisă de către domnul Alexandru Păunescu aici de față, împreună cu domnul Liviu Fenoghen, să se ridice, să-l vadă publicul, să fie recunoscut. Mulțumim foarte mult! Și m-au acceptat și pe mine cu foarte multă bunăvoință să mă alătur lor, un act de generozitate pentru care le mulțumesc. Deci, fiecare dintre dumneavoastră veți putea să vă aduceți contribuția la aceste monografii. Este o serie de monografii pe care noi o să le publicăm și cu siguranță vor reprezenta un lucru extrem de binevenit în ceea ce înseamnă piața asta bancară juridică. Pe bază voluntară, că doar nu este obligatoriu aici la... Da, nu. Mulțumim încă o dată și trecem acum... I'm sorry for our foreign guests. I know that this panel has been in Chinese, as I promised, and we are going to continue with a little bit of Chinese because we are going to praise the students, and I would like to do it in Romanian again. I have to apologize for that. Anul acesta am făcut un lucru. Anume, am alăturat conferinței de drept bancar și financiar o competiție studențească, o competiție de proiecte științifice studențești. Am făcut și anul trecut același lucru, numai că în acest an am decis împreună cu Asociația Consilierilor Juridici din Sistemul Financiar Bancar, cei care au oferit o bucățică din bursele din premiile pe care le vor primi studenții, am decis să deschidem această competiție către studenții și altor facultăți de drept decât drept ASE. Ca urmare, am invitat mai multe facultăți de drept și ne-au răspuns cu foarte multă bunăvoință și le mulțumesc pentru acest lucru. Facultatea de drept de la Universitatea din Timișoara și domnul decan este aici prezent alături de noi, îl veți urmări un pic mai târziu moderând cel de-al doilea panel. Mulțumesc, domnule decan. De asemenea, Facultatea de Drept de la Universitatea Babeș-Bolyai din Cluj, Facultatea de Drept de la Universitatea din Iași, Universitatea Alexandru Ioan Cuza din Iași. Și am avut multe lucrări înscrise. Au fost niște lucrări extrem de valoroase și vă spun că echipa care a trebuit să evalueze aceste lucrări a avut o sarcină extrem de grea. Într-un final, 3 lucrări au trebuit să fie declarate, hai să spunem, învingătoare, să spunem așa, și astăzi, acum, vom face premierea acestor lucrări, premierea însemnând cu diplome, pentru că premierea din punct de vedere financiar, pecuniar, o vom face ulterior în zilele următoare. Dar să începem cu a da cezarului ce al cezarului, și anume niște frumoase diplome. Și aș vrea, dacă sunt prezenți în sală, coordonatorii lucrărilor premiate să vină alături de mine pentru a putea să înmânăm împreună aceste diplome. Voi începe, așa cum se cuvine, cu premiul al 3-lea, și anume premiul al 3-lea Marian Constantin Ionescu, este un student al drept ASE, cu lucrarea Conformitatea instituțiilor financiar-bancare cu prevederile regulamentului privind inteligența artificială. Dragul meu, coordonatorul tău nu a putut să fie prezent, va trebui să te mulțumești cu mine. Da? Vă rugăm, puteți să ne faceți și fotografii.
Mulțumim foarte mult. A fost o lucrare valoroasă, o lucrare bună care s-a detașat dintre celelalte și vreau să spun celor care anul acesta poate nu au ocazia să fie printre premianți că vor avea cu siguranță și anul viitor ocazia să participe la această competiție cu o altă tematică, e adevărat, dar cu siguranță vor avea ocazia să își aducă aportul. Locul 2. Locul 2, am obosit cu acest premiant de data asta al locului 2, și anume Sebastian Andrei Cofas. Este un student pe care cred că din anul 1 îl am aproape permanent câștigător, îl avem permanent câștigător la competițiile noastre studențești. N-ai obosit tu? Ai obosit și tu, nu? Un lucru bun este că el termină în curând facultatea și atunci... Și atunci, vrând nevrând, nu mai putem primi noi, da, la competițiile științifice studențești. Da? Bun. Sebastian, mulțumesc foarte, foarte. Tema locului 2 a fost: bancherul perfect nu doarme, nu are prime și nu bea cafea. Inteligența artificială în Inteligența artificială în investiții, protecția datelor și reglementarea prudențială în Uniunea Europeană. Deci era vorba despre acel banchier, da? Nu despre cei prezenți aici de față. Da? Noi, din când în când, hai să spunem că mai bem cafea, în rest, cu siguranță nu. Dăm voie să te felicit. Eu îți mulțumesc foarte, foarte mult și coordonatarea lucrării tale, Estela, îți mulțumesc și ție, Estela, pentru efortul depus și... pe tine nu, dar pe Estela o așteptăm să coordoneze în continuare lucrările ale studenților noștri la viitoarele competiții. Mulțumim foarte mult! Locul 1. Să spun că aș fi vrut să fie tot drept ase, aș fi vrut, da, mi-aș fi dorit, dar din păcate nu s-a întâmplat acest lucru, dar spuneam, dăm cezarului ce al cezarului și o să-l invit pe domnul decan Lucian Bercea alături de mine. Domnule decan, vă rog foarte mult să preluați acest microfon, să vedeți că e mai greu decât pare și să prezentați dumneavoastră câștigătorii. Uite, nici nu am nevoie de microfon. Câștigătorii, pentru că câștigătorii sunt de la Facultatea de Drept, Universitatea de Vest din Timișoara. Am aici diplomele, vă rog frumos. Mulțumesc. Premiul întâi se acordă domnișoarelor Roxana Pancan și Bianca Mănoiu. Roxana e aici alături de noi și o invit să ni se alăture. Felicitări, Roxana. Roxana și cu Bianca au terminat facultatea anul trecut. Sunt masterand în dreptul afacerilor în acest an. E primul an în care am încercat cumva să cobor momentul de la care studenții sunt implicați în proiecte de cercetare de la nivelul doctoratului la nivelul masteratului. O echipă de 5 masteranzi sunt implicați într-un proiect de cercetare pe care îl coordonez împreună cu colegul și prietenul meu, Ioan Șuman de Ionescu, de la Facultatea de Drept din Cluj. Lucrarea premiată se referă la transparența costurilor în contractele bancare și la instrumentele de inteligență artificială care încearcă să examineze cât de transparent e conținutul contractelor bancare. Singurul regret pe care îl am e că Roxana și cu Bianca au intrat de curând la INM, vor fi deci judecătoare și nu juristă de bancă, dar sunt convins că pasiunea momentană pentru dreptul bancar nu va dispărea chiar atât de curând. Felicitări! E nevoie de judecători care să știe drept bancar, e perfect, e bine, bine. De asta și adăugam acest lucru. Și iertați-mă, îmi mulțumesc foarte mult pentru inițiativă, e admirabilă, încearcă să construiască o comunitate tânără de pasionați de drept bancar, așa încât felicitări, dreptase încă o dată. Noi vă mulțumim foarte mult. Este punctul final al acestei prime,
hai să zic, etape a conferinței noastre. Avem o foarte scurtă pauză, vă invităm să vă relaxați, după care o să continuăm cu partea a doua, două paneluri interesante, alte prezentări. Stay tuned, cum se zice, da?
reasons. Some of them relate to the fact that we now enable clients, to onboard digitally. So there's like this huge use of platforms, of portals, and therefore this entails the problems of remote customer due diligence or know your customer. And at the same time, technology is also allowing banks and obliged entities more generally to rely on the support of third-party providers. So there's a lot of, issues or a lot of regulatory questions pertaining to the outsourcing of specific anti-money laundering tasks and activities. So at the end of the day, this, paradigm shift towards greater reliance on technology resulted in new operational business models adopted by banks and by obliged entities. And specularly, so as a mirror image, this created as also a greater sophistication and so let's say greater difficulties for national competent authorities to monitor properly anti-money laundering rules. In one word, because of these, because of a greater information asymmetry between supervisors and supervised entities. You probably know that in fact anti-money laundering is undergoing an unprecedented reform. You know about the AML package, and it's like a bomb ticking because it's really making history. It's institutional and substantive reform. We have a new European agency taking up supervisory tasks, the AMLA, but we also have substantive reforms. But if you look at all the pieces of legislation that are underpinning this reform, one of the major drivers, one of the major reasons is indeed technology. And you will find in several parts of in the preamble of the regulations, both establishing AMLA and both the regulation on anti-money laundering, so with all the AML requirements, a lot of references to the fact that technology, of course, is providing us with new opportunities, but on the other hand, is also, posing new risks, new threats, and a lot of challenges. So, as I said, there's indeed, we are witnessing this paradigm shift towards greater reliance on technology and more specifically lately, towards greater reliance on artificial intelligence and machine learning systems and tools, both for obliged entities, and we know that this shift is known under the name of RegTech, so the possibility for obliged entities and supervised entities, banks as well, to exploit the opportunities of technology. But at the same time, this paradigm shift is also supporting supervisors. And this adoption of technology or technology-driven supervision in this ambit is called, in fact, subtech. And this also entails, of course, that we are more and more data-centric. So there is more relevance of data and more relevance and more need of good governance of these data. So there is a lot of a question. There's a host of regulatory question that is raised by this transition towards a more technological way of discharging supervision. This, in fact, paradigm shift is translating into a different work for the competent authorities that are called, to monitor and supervise the obliged entities and banks. The very question is how? Is this, different work better, worse? Is it more difficult? It is, easier? I mean, it's changing, and we are not really sure what the direction is. What we are sure about is that in certain ways, this technology can facilitate and, can increase the ability for sure to collect data, to analyze data, to organize it. But at the same time, despite all those opportunities that we see attached to them, we also have legal and institutional challenges. So techno-legal issues, techno-legal challenges
that supervisors need to account for, and regulators and supervisors alike need to address, they need to manage. Here, there's like just an overview of them. I mean, we cannot, I just have 15 minutes and I would just want to drop the bomb, you know, and but we can say that in fact, the major challenges in operationalizing AML supervision rests on new sources of legal and operational risk, on the need to devise an appropriate legal framework governing the relationship with third-party providers if indeed, for example, supervisors don't want to develop in-house solutions. And then, of course, the big area of the possibility for the tech tool to just malfunction, so to have problems, so the malfunction of subtech tools, supervisory failure, misconduct, and consequently also problems of liability. The possibility even to redesign the boundaries of the supervisory powers, because it really depends on how we interpret, you know, these AI tools and these technology-enabled solutions. Are they just facilitating, in fact, the fulfillment of their task, or are they redesigning and reshaping the nature, you know, of the very work that the supervisors are performing? So if this is the case, we have to be very careful and check what the mandate is, and, you know, to be, in fact, particularly accurate and particularly careful in making sure that this technology is not making supervisors overstep those boundaries or change, in fact, what, you know, the perimeter of their action is. You know, the supervision in anti-money laundering has very peculiar features, obviously. And now we don't have the time, you know, to delve into the full details of them, but we all know that when it comes to anti-money laundering, now it became more complicated, you know, both for obliged entities, of course, and specularly also for supervisors. There's a wide set of activities that have to be performed by obliged entities and consequently to be monitored by the supervisors. And this also entails that there is a great amount of data that has to be collected, that has to be organized, has to be processed, stored, and also that has to be passed on to other enforcement authorities. You know, what characterizes AML supervision is a tight network of different authorities that are cooperating, and this indeed, results in a lot of data and info and communications that have to be passed. And another thing that is very relevant is that in this very area, so in AML supervision, we have to act promptly because we want to prevent criminals, you know, from using the economy for, you know, cleaning up their proceedings. So we have to be very quick, very prompt in you know, just deploying the supervisory tools. In light of that, you know, I just wanted to give you a couple of provisions, a couple of, you know, articles where we find in the new AML regulatory framework the reference to the technology and even the reference specifically to artificial intelligence. So if we look, for example, at the 6th Anti-Money Laundering Directive, which is, you know, in the AML package, that specific piece of law that looks at the cooperation between the different national competent authorities, we find that it's very important for national supervisors to possess adequate financial, human, and technical resources. And when it talks about technical resources, even if it's not overtly and specifically mentioned, the idea is to use, you know, the technology and what technology is giving us today. And this, what I'm saying is, you know, somehow comforted, is confirmed by other articles that we find in the AMLA regulation. So the regulation that is establishing the new EU agency responsible for anti-money laundering. Because in this very provision, in this very piece of law, and in
particularly in Article 3, we find that the anti-money laundering authority should be responsible to check that national competent authority possess adequate resources. So it's for the AML, it's for the AMLA to make sure that the national competent authority are well equipped with the tech, solution, with the tech tools that are necessary to carry out their tasks. And this brings us to the idea of AI tools as possibly the most suitable means to achieve supervisory effectiveness. So if this is the case, so if we advocate for AI tools as the most, adequate, the most appropriate, the most suitable way to discharge those obligations, those supervisory obligations, then we have a case, then we have the basis to say, all right, it's not just a possibility, but it's actually an obligation that we find in the very text of law that's, ask supervisors to implement this. Now, I'm cutting to the chase because I see that I'm taking probably a little bit too much time, but I want to focus on one thing that I believe is very interesting in the ambit of this conference. And the point I want to make, the point I want to raise is the fact that in the AMLA regulation, besides what I said, there's specific reference to artificial intelligence. So it's the very first time that we have a financial legislation, a financial law, regulatory framework that is saying, well, competent authorities have to use artificial intelligence. And this we find it in Article 5, paragraph 5, in relation to the cooperation between the AMLA and the Financial Intelligence Unit. And in this case, the authority shall perform the following tasks: develop and make available to the Financial Intelligence Unit tools and services to enhance their analysis capabilities, as well as IT and artificial intelligence services and tools for secure information sharing. I want you to know that this provision is saying the authority shall. It's not a may, it's not a can, it's not a possibility, but it's an obligation in nature. So it means the AMLA has to share with the Financial Intelligence Unit these artificial intelligence solutions to make sure that the information are shared and the data are collected in the best way possible. And by the way, what I'm saying, of course, is backed in the Artificial Intelligence Act, because if you look at the AI Act, and you know that there's like it has this risk-based approach, we have the different categories, and if you look where it is, so in recital 59, there is specific reference to the fact that using artificial intelligence in the case like the one that we are discussing is per se a high risk category, but it's derogating to this in the situation that we are using artificial intelligence for anti-money laundering purposes. All right, so financial intelligence units carrying out administrative tasks should not be classified as high-risk AI system used by law enforcement authorities for the purposes of prevention, detection, investigation, and prosecution of criminal offenses. So in a way, it's linking. So there is a good coordination, a good interplay between the new AMLA regulation and how artificial intelligence is mentioned in that specific piece of law and the AI Act. So just to wrap up on this, as I said, we're living in this new tech era that is enabling innovative business, operational model, as well as compliance solutions. Consequently, we also have a new supervisory data-driven paradigm unfolding. So the need to there's this need to properly coordinate the new means, tech, and the ends that are the objectives and the peculiar characteristic of AML oversight. Then this question that I'm actually posing also to you as some sort of food for thoughts: is AI the most suitable means to aid
AML supervisors discharge their institutional mandate or some of their tasks. And those final remarks on the fact that the well-functioning of AI-based tools presumes the establishment of a common culture of supervision, in particular in terms of methodology. I didn't have the time, but there is also in the AMLA regulation a huge part about the need to establish a common methodology as designed by the new agency. And finally, the relevance of the AML supervisory system as a framework that enables the development of appropriate and common AI supervisory tools and technical resources. So as I said, at the end of the day, since we live in a world of scarce resources, also when it comes to supervision, it becomes essential for supervisors to develop, a common framework, but also to develop common tools to effectuate, to substantiate, this methodology and this framework and put it into practice. So I would expect a lot of work by authorities like AMLA, but also like the European Banking Authority or other European supervisory authorities, just to make sure that we have a common, a common understanding, a common approach, and a common methodology also when it comes to the deployment of AI solutions. Once again, I thank you very much for the opportunity of sharing my thoughts. And I hope that I will have a chance to come over to the beautiful Romania. And thank you very much. Thank you very much, Andrea. We thank you. And I must apologize for our delay. For those of you here in the auditorium that didn't have the chance to hear Andrea's presentation from the beginning, you can find it online on our YouTube channel. If you have questions for Andrea, of course, you can address them. But today, from what I've seen, is a day without questions, only solutions, hopefully. Andrea, thank you once again, and hope to see you soon. Hope to see you soon. Bye. Bye, everybody. So, now we switch to the second panel of debate, but I have an amendment to make, is that at some point we shall interrupt the panel in order to have another online guest, Peter Hense. Actually, I'll present him when the time comes, but in the meantime, I give the floor to Professor Lucian Bercea, which actually is hosting the panel as the Vice President of the European Society for Banking and Financial Law, Romania. So he has, just like me, 4 eyes, so double duty today as a professor, as the Dean of the Faculty of Law in Timișoara, but also the Vice President of the European Association, the Romanian branch. Lucian, the floor is yours. Mulțumesc mult, Dragoș. O să continuăm în chineza cu care am obișnuit invitații străini. Mulțumesc pentru această posibilitate de a genera, în primul rând, și apoi de a modera un panel în cadrul conferinței. E un panel unde diversitatea pe mai multe criterii e asigurată. Alături de mine e domnul profesor Radu Rizoiu, profesor la Facultatea de Drept a Universității din București și avocat. Alături de mine, în partea dreaptă, este colega domniei sale, doamna asistent universitar Mihaela Gherghe, asistent universitar la Facultatea de Drept a Universității din București și, de asemenea, avocat, colegă a domnului profesor Rizoiu în Societatea Rizoiu și Asociații. Voi continua cu domnul Mihai Selegean, un nume cu siguranță bine cunoscut în sectorul bancar, în prezent of counsel la aceeași societate de avocatură,
Rizoiu și Asociații, în trecut director al Direcției Juridice și apoi director general adjunct al Băncii Române de Dezvoltare și în trecutul și mai îndepărtat director al Institutului Național al Magistraturii. L-am cunoscut în mai multe calități pe Mihai în acești ani. Continui de asemenea cu extrema stângă, mă rog, așa cum o văd eu, doamna avocat Maria Țucă, specialist în digital law, și închei cu domnul dr. Ioan Șumandea Simionescu. Domnia sa este cercetător la Facultatea de Drept a Universității Babeș-Bolyai din Cluj-Napoca. Este în prezent cercetător la Institutul SAFE din Frankfurt. Este un institut copatronat de Universitatea Goethe din Frankfurt și de Banca Centrală Europeană și în timpul său liber director al Direcției Guvernanță Corporativă Sustenabilă și Piețe Financiare din Banca Transilvania. Sper că ne aude și sper că e alături de noi, pentru că nu de alta este co-intervenient împreună cu mine pe una dintre prezentările din panel. Ambițiile noastre erau inițial de a genera o dezbatere, o masă rotundă. Nu faptul că nu ne aflăm în jurul unei mese rotunde împiedică acest tur de masă, ci probabil timpul pe care îl avem la dispoziție și orele înaintate. Așa încât estimările mele sunt că și acest panel se va transforma într-un șir de prezentări. Elementul disruptiv pe care mi l-aș dori totuși ar fi să apară și întrebări la finalul acestor prezentări, pentru că noi vom încerca unii vom chiar reuși să coborâm cu picioarele pe pământ și să trecem la metodă, să trecem la instrument, să trecem la niște chestiuni mai aplicate în raport cu foarte multele și foarte interesantele chestiuni de principiu care s-au discutat de-a lungul zilei atunci când s-a analizat intersecția obligatorie dintre inteligența artificială și sistemul financiar bancar. Și o să vă rog să-mi permiteți să îi dau cuvântul pentru debutul acestei discuții domnului Mihai Selegean. Dragă Mihai, te rog. Mulțumesc, Lucian, și mulțumesc pentru invitația de a participa la această conferință. Pentru că vorbim despre o conferință care încearcă să aducă împreună perspective juridice și tehnice și știind cât de complicat poate fi câteodată să adun ce e mai bun din două lumi, ne-am gândit că poate că ar fi util în cadrul acestui panel să încercăm să unim extrema stângă și extrema dreaptă și împreună cu cei care se află la centru să încercăm să scoatem capul puțin din actualitatea zilei și să vedem dacă nu cumva putem să vorbim și despre latura filozofică a inteligenței artificiale aplicate la drept, dar și despre latura tehnică și practică a acesteia. Și tocmai pentru că vrem să facem o astfel de punte între lumi diferite, ne-am ales ca umbrelă pentru prezentarea noastră un animal despre care multă lume crede că nu există, și anume un pește zburător. Și o să-l vedeți de îndată ce reușim să proiectăm prezentarea. Dar oricât de improbabil este un astfel de animal și oricât de improbabil este ca un jurist să înțeleagă domeniul tehnic și oricât de incredibil este ca extremele să își dea mâna, totuși
pești zburători există. O să ne spuneți la final dacă am reușit să decolăm din lumea juridică și să ne scufundăm în lumea tehnică. Da, până atunci spuneam că actualitatea câteodată reușește să ne copleșească și că în fiecare zi citim câte o știre, două, dintre cele pe care le veți vedea în slide-ul următor. Bună oară! Vedeți aici o promisiune de democratizare a accesului la justiție prin aprobarea dată de un organism de reglementare din Marea Britanie pentru începutul activității unei firme de avocați fără avocați. Sau, trecând mai departe, o promisiune de democratizare a accesului în viața politică prin scrierea unor speech-uri perfecte. Îmi dau seama că e destul de mic scris. Se cere ChatGPT prin prompt: fă-mi un discurs politic în care să nu zic nimic, să ridic în slăv neamul românesc, în prag de alegeri electorale, pe genul unui anumit candidat. Și răspunsul, sigur, iată un discurs cu aer solemn, patriotic, profund, dar care, în esență, nu spune nimic concret. Exact în stilul cerut. Și continuăm în felul acesta cu vremuri de răscruce, istoria ne privește drept în ochi, România și așa mai departe. Da, tocmai pentru că începem să ne obișnuim cu asaltul acestor știri despre ce mai poate să facă inteligența artificială și că acest asalt îți poate da câteodată impresia că lucrurile sunt inevitabile și că nimic nu mai este sub controlul nostru. Tocmai de aceea ne propunem în această prezentare să nu uităm de latura filozofică. Noi credem că viitorul nu ni se întâmplă pur și simplu și că depinde de noi să fim implicați, să înțelegem ce poate face această tehnologie și care îi sunt limitele și să participăm la dezvoltarea ei, mai ales atunci când vorbim despre aplicațiile acestei tehnologii la domeniul juridic. De aceea veți vedea că în această prezentare vom crea punți sau vom pendula între o perspectivă ușor filozofică și una tehnică. Dar mai întâi, perspectiva filozofică, și aici permiteți-mi să dau cuvântul domnului profesor Radu Rizoiu, care are un spirit critic recunoscut în comunitate. Mersi, Mihai. Nu știu cât de critic e spiritul, dar în mod clar partea mea de prezentare e aia cinică, de-aia i-a zis filozofică, că nu-i place. Și pentru că mi-a zis că trebuie să vorbesc de filozofie, hai să spunem și doi filozofi ca să începem așa, în forță. Dacă e să pornim de la, în secolul trecut, de la Huizinga și Wittgenstein, problema cuvintelor și a folosirii lor de către oameni a preocupat foarte mult filozofia. Dar mie nu-mi place să vorbesc despre filozofie și aș face mai degrabă trimiterea dinspre aceste surse filozofice spre aplicarea lor în lumea de zi cu zi. Și aș face trimitere la filmul War Games din 1983, în care un computer ajunge să declanșeze războiul termonuclear crezând că joacă un joc, pentru că nu înțelegea sensul jocului. Filmul e foarte interesant, chiar dacă, mă rog, e un film vechi, nu mai e atât de spectaculos. Și mai ales la Rain Man din 1988, din care am rămas marcat la momentul respectiv, la momentul la care am văzut prima dată, de scena în care Charlie, care era Tom Cruise, își ia fratele mai mare Raymond, celebrul Rain Man din titlul filmului, Dustin Hoffman, într-un rol
genial, și îl duce la Las Vegas pentru că descoperă că Raymond are o abilitate foarte mare de a procesa cifrele. Știu, nu sună bine, mai ales în această săptămână, mai ales după ultimele zile, dar așa era filmul. Raymond avea, de fapt, o problemă de adaptare la lume și la societate. Practic, Charlie îl răpește dintr-o instituție de îngrijire. Și fiind întrebat Raymond de către altcineva ce face el acolo, el zice, pe am venit să numărăm cărți. El juca blackjack și câștiga împotriva cazinoului și cazinoul intră la bănuiel că se întâmplă ceva ciudat. Ei bine, eu așa-mi imaginez AI-ul, cel puțin actualul AI. Este un produs care poate să facă niște treburi extraordinar, dar care, unii ar spune, nu are suflet, eu aș fi mai cu picioarele pe pământ, pur și simplu nu înțelege contextul, conotațiile sociale ale acțiunilor sale, pentru că el nu este un membru al societății și nu se poate pune în pielea membrilor societății. Altfel spus, el nu înțelege jocul pe care îl joacă. Îl joacă după toate regulile jocului și totuși nu înțelege ce face. Dacă vreți să-i parafrazăm pe Shakespeare și pe Coșbuc, un joc e viața, deci te joacă, pentru că lumea întreagă e un joc, sau mai exact spus, un teren de joacă, precum în parabola din celebra carte ecranizată și ea, jocul lui Ender. Ender se juca și în felul ăsta punea întregul univers pe jar. Așa cum într-o povestire mai veche a lui Ray Bradbury, coasa, cel care cosea, de fapt, tăia sufletele oamenilor, genera niște morți extraordinare. Ei bine, această asemănare e posibil să fie, aici mai îndulcesc așa un pic scepticismul meu, e posibil să fie doar o boală a tinereții, doar o boală a începuturilor dezvoltării tehnologiei AI. Totuși, nu știu dacă vă mai amintiți de locotenentul Data din Star Trek, care rămânea tot timpul interzis și blocat când colegii lui făceau tot felul de glume în jurul său. Cam așa e și AI-ul nostru. Este pe replica celebră does not compute și aici fie se blochează, fie ia o decizie proastă. You are under arrest, cum era în Star Wars, roboțelul. Pentru că, așa cum spunea Socrate, natura umană sau omul adevărat e cel care știe atunci când nu știe. Ori, actualele modele de generative AI sunt antrenate să nu recunoască că nu știu. Până la urmă ei le au acces la toate cunoștințele omenirii. Nu pot să nu știe ceva. Ele întotdeauna trebuie să dea un răspuns și răspunsul trebuie să fie diferit de nu știu ceva. Problema e că în materia contractelor, de exemplu, și a dreptului în general, dar mă refer la contracte pentru că aici și colegii mei o să dezvolte, profesorul Bercea a scris multe texte în acest sens, contractele sunt eminamente imperfecte și incomplete. Prin urmare, nu poți avea niște răspunsuri exacte despre citirea unui contract. Mai mult, așa cum am încercat să demonstrez acum câțiva ani împreună cu profesorul Mircea Dumitru, dreptul însuși ca sistem este eminamente incomplet. Algoritmul nu poate să dea răspuns la toate întrebările pe care îi le punem. Mai e nevoie de ceva. Acel ceva deocamdată e mintea omenească.
Nu știu dacă mintea calculatoricească va putea să îi ia vreodată locul. De aceea eu sunt sceptic despre cum un AI poate să interpreteze veritabil un contract. Dar aici, colega mea Mihaela, care și-a scris teza de doctorat pe interpretarea contractelor, are niște exemple foarte interesante. Pentru că explicația din spate e una foarte simplă, e una pe care cu toții o știm. Orice text necesită pentru a fi înțeles și un context. Orice text nu e numai un conținut, ci are și un sens, iar acel sens nu este conținut în interiorul textului respectiv. Ai nevoie și de niște elemente din exterior. Vă dau un singur exemplu și cu asta mă opresc. Gândiți-vă cum ar judeca AI-ul o clauză de impreviziune. Păi, ar lua 1271, ar lua criteriile de acolo, ar vedea că e o chestie cu dezechilibru într-un contract, o să-și pună problema de ce înseamnă un contract echilibrat, bineînțeles o să acceseze teoriile echilibrului ale lui Nash, totul este matematic, totul poate fi calculat, dar nu o să știe, de exemplu, sau nu o să înțeleagă faptul că Nash a luat premiul Nobel în 94 pentru dezvoltările pe care le-a adus în teoria jocurilor. Deci, iată, este vorba de un joc aici. Și o să-mi spuneți, da, dar americanii deja sunt acolo. Pentru ei dreptul este formulă, pentru ei dreptul este economie, law and economics. Ei bine, de vreo 30 și ceva de ani, chiar și școala de la Chicago nu mai vorbește doar de law and economics, ci de behavioral economics, pentru că și-au dat seama că omul nu este un agent maximizator de utilitate, așa cum nu e homo economicus, așa cum îl credeau unii. Și asta vedem astăzi, în jurul nostru. Uitați-vă la campania electorală. Merge campania electorală pe argumente logice? Nu, merge pe argumente emoționale, pentru că omul este și emoție. Prin urmare, până când AI-ul nu o să fie în stare să înțeleagă emoții și să înțeleagă întreaga cultură și civilizație umană, eu cred că rolul său va fi unul limitat. Nu neg că va avea un rol. Bineînțeles că va avea un rol. Nu putem să spunem acest sistem nu există, ci trebuie să fim atenți de care sunt limitele acelui rol. Să nu credem că AI-ul ne va rezolva totul așa cum crede studentul, că dacă îl întreabă pe ChatGPT, fă-mi și mie un eseu cu tema asta, în mod sigur va lua 10 la examen și o să treacă magna cum laude mai departe. Dar, după cum spuneam mai devreme, o las pe Mihaela să vă povestească câteva exemple extrem de interesante legate de această chestiune. Intervine, de fapt, da. Intervine, da, lebăda neagră. Vă mențin în suspans, o să vă spună Mihaela după interludiu. Dacă credeți cumva că ați venit la un panel despre drept bancar, după cum vedeți, vă înșelați, nu e doar despre drept bancar, este și un panel enciclopedic și cred că este și un epilog la festivalul de la Cannes de zilele astea. Mulțumim domnului profesor Rizoiu. Întrerupem panelul pentru a-i da cuvântul lui Peter Hense. Peter, are you with us? Schimbăm prezentarea. Can you hear us, Peter? E online? Ah. Maria? Nu e online. Până când se conectează Peter, aș prelua eu de la Radu. Pentru că Radu, cum spuneam, la centru fiind, are o abordare echilibrată. Voi încerca să aduc eu perspectiva extremelor în această dezbatere și voi începe cu o întrebare. Înțeleg că scriem, gândim, dar prompt inginerim.
pornind și de la actul de inteligență artificială care ne invită pe toți să înțelegem cum funcționează tehnologia și să experimentăm cu tehnologia, cred că abilitățile de a interacționa cu modelele de inteligență artificială devin cel puțin la fel de importante ca și abilitățile de citire și scriere. Și întorcându-mă la exemplu studentului care îi cere lui ChatGPT un răspuns sau un ajutor la scrierea unui eseu, dacă interacțiunea se oprește acolo, sunt șanse foarte mici ca rezultatul să fie unul valoros și deci sunt șanse foarte mari să fie confirmat ceea ce ne spune Radu când ne vorbește despre limitările tehnologiei. Dar în realitate e nevoie de un dute vino între model și cel care îl folosește pentru a-i oferi suficient context astfel încât rezultatul pe care el îl generează să fie cât mai aproape de o calitate dorită. Și leg cumva această idee de un alt lucru spus de Radu, și anume, aceste modele au citit tot ce s-a scris și ceva în plus. Pentru că, între timp, au început să se antreneze pe date sintetice generate de alte modele de inteligență artificială. Și deci în aceste modele este incorporată și știința și rațiunea, dar sunt incorporate și emoțiile, pentru că el a citit lucruri scrise de oameni care au fost mânați de emoțiile lor. Și deci acolo există o comoară, folosind o metaforă dintr-unul din filmulețele de popularizare ale inteligenței artificiale cele mai cunoscute, avem cu toții un fel de Einstein în garaj la subsol. Și, sigur, e foarte important la ce îl folosești pe Einstein. Poți să îl rogi să-ți facă calcule simple de matematică sau poți să-i ceri lucruri pentru care mintea lui chiar este bine plasată pentru a oferi răspunsuri. Mihai, aici aș adăuga totuși că Henri Bergson a spus că niciodată nu vei putea să știi ceea ce simte altcineva, oricât s-ar strădui el să-ți explice. Tu nu poți să înțelegi decât ceea ce simți tu cu simțurile tale, așa încât poate să citească Jane Austen calculatorul cât o vrea. Nu cred că o să simtă fiorul dragostei. Modelele au limitări, cu siguranță, și nu susține nimeni că ele sunt perfecte pentru orice scop. Cred că putem să scoatem maxim de la aceste modele dacă avem o abordare de centru, așa cum o are Radu astăzi, și anume să nu fugim în extreme, pe de o parte să ne imaginăm că totul este pierdut și că oricum într-un an, doi vom fi înlocuiți de roboți, deci nu are rost să continuăm să ne dezvoltăm și să ne preocupăm de cariera noastră, dar nici extrema cealaltă nu este de dorit, în ideea că ce fac eu nu va putea niciodată un algoritm să înțeleagă sau să replice. Și deci cred că această abordare de centru despre care ne vorbește și Radu, una în care înțelegem și ce poate face bine, dar și care sunt limitările acestei tehnologii, este cea care ne va oferi cele mai multe beneficii. Dar unele dintre aceste beneficii sunt cele despre care Mihaela dorește să vă vorbească, în caz că încă nu avem legătura. Ok. Atunci încep în limita timpului disponibil și dacă e ceva ne profilăm. Pot să fur instrumentul? Super. Trecând cumva de centrul la extreme, pe undeva în direcția, nici nu știu cum să-i spun, mai
adecvat centru-stânga sau centru-dreapta, pare că în actualul climat nicio direcție nu e neapărat protejată. Problema pe care am identificat-o, pornind de la gradul de abstractizare despre care vorbeau colegii mei un pic înainte, revoluția pe care o aduce inteligența artificială se suprapune cumva peste niște probleme existente și la fel cum am văzut și în prezentările de dinainte de pauza de prânz și în primul panel de dinainte de pauză, integrarea inteligenței artificiale și a reglementării inteligenței artificiale trebuie să se facă pe un fundal care este deja, mulți ar spune, suprareglementat. Alții ar spune subreglementat sau insuficient de protector cu partea mai vulnerabilă. Și de la asta aș porni. Uniunea, dacă inițial, în etapa, să-i spunem, 70-80, privea consumatorul ca primul beneficiar al pieței unice, în care trebuia protejat, care urma să fie protejat inevitabil de concurența suplimentară de care beneficia între comercianți și doar în materii limitate, eu știu, în materie de siguranță alimentară, poate avea nevoie de norme specifice de protecție. Am observat, cred, cu toții, încet, pe perioada anilor 80-90, că a început să aibă nevoie și să primească tot mai multă protecție în domenii din ce în ce mai variate, pornind de la, cum spuneam, siguranța alimentară sau ce ține de sănătate, până la relația generală cu profesionistul, practici incorecte, clauze abuzive și așa mai departe. Consumatorul acesta protejat era protejat totuși prin prisma unui sistem inerțial de referință, să-i spunem așa, cred că ne este cu tuturor comun, acela al consumatorului cumva mediu atent, informat, circumspect în relația cu profesionistul, despre care cred că vom afla chiar puțin mai târziu de la colegii noștri. Pe măsură ce lucrurile evoluează, acest consumator atent, circumspect, precaut, a fost cumva șubrezit de o serie de categorii de consumatori vulnerabili, care să beneficieze, deci, de o protecție cumva suplimentară. Care a fost principalul instrument prin care s-a realizat această protecție a fost informarea consumatorului. Și a apărut acest exces de documentație constant, pornind de la informații standard, precontractuale, după aceea standardizarea contractelor, informații obligatorii în cuprinsul contractului, cerințe specifice de formă, dacă tot vorbim de domeniul bancar, nu, Times New Roman, font de 12 puncte, hârtie contrastantă, cu margini suficiente și așa mai departe. Pe lângă aceste cerințe pur formale, măsuri propriu-zise de a echilibra cumva balanța au fost destul de puține și tot în direcția aceasta de a asigura cumva o simetrie, un echilibru al puterilor în contextul în care era firesc că practica inițială nu funcționa. Aveam studii ample pe această temă. Practica recentă tinde de la acest consumator, să-i spunem vulnerabil, în care are nevoie de tot mai multă protecție, la un consumator, să-i spunem așa, abilitat. Termenul apare în primul rând în strategia de tranziție la energia verde, în contextul de greenwashing, spunând Uniunea Europeană cumva mai mult sau mai puțin același lucru. Ca să putem să combatem, ca consumatorul să ia o decizie informată în materie de când alege ceva prietenos cu mediul, ceva verde, până la urmă, trebuie să poată să ia o decizie informată și deci, din nou, să-l informăm. Cumva, de aici pornea și textul prezentării mele în care mă întrebam dacă nu cumva aplicăm aceleași metode, sperând să obținem un rezultat diferit. Tot încercăm să oferim, deci, unelte pentru ca beneficiarul serviciilor să fie atent și circumspect, fără să ne punem vreo clipă problema dacă uneltele astea funcționează. În acest context, până acum, ce am făcut a fost, cum spuneam, o transparentizare, eventual în anumite domenii, nu foarte multe, am încercat o standardizare a informației. Mai nou acum, prin EU Accessibility Act,
implementat la noi urmând să intre în vigoare și la nivel național în iunie, o încercare de accesibilizare a limbajului în materie de servicii bancare, de exemplu, la acel nivel B2 pe scară comună, și un drept mai mare de control. Control asupra datelor, dacă vorbim de CDP, control asupra informațiilor financiare, dacă vorbim de interconectare și de open banking, plasând, cumva, în mod bizar, tot mai multă presiune pe partea consumatorului de a lua mai multe decizii, pe care, după cum tocmai am văzut, de fapt, nu le ia. Paradigma informațională funcționează la fel de bine cum a funcționat și până acum. E bombardat cu atât de multă informație încât abandonează cumva lupta. Ajungând deci în situația pe care o anticipa și Cristina în panelul trecut, reducând nivelul standardului din ce în ce mai jos, până în punctul în care acel consumator mediu, în mod cert, nu mai e consumatorul din 70-80, dar consumatorul mediu devine consumatorul vulnerabil. Și atunci, cine mai este consumatorul vulnerabil? Pe lângă problema paradigmei informaționale, noile tehnologii despre care aminteau colegii mei mai vin și cu alte probleme la rândul lor. Și probabil că am simțit-o cu toții la un moment dat, această formă de security fatigue. Trebuie să bifezi atât de multe rubrici, să-ți gestionezi atât de multe setări, împuternicit, abilitate, empowered fiind tu, încât la un moment dat abandonezi lupta din lipsă de resurse psihologice. Cel mai comun exemplu cred că este cookies. Avocat fiind, recunosc cinstit, la un moment dat am abandonat lupta de a vedea exact ce cookies prelucrează fiecare site, pentru că la 30 de site-uri pe zi e imposibil să duci munca asta de citire. Eu mă încăpățânez, am învățat aproape pe din afară tipurile de ferestre de GDPR și le debifez pe toate cu o abnegație demnă pentru o cauză mai bună. Tocmai, tot mă întreb dacă nu există totuși o cauză mai bună. Deci, efortul pe care îl depunem devine excesiv de mare. Și o altă problemă pe care iar am observat-o și în panelurile de mai devreme, o formă de alocare inegală a răspunderii, dacă vreți. Tot timpul problema se pune, de exemplu, în speța de fraudă bancară, că asta fusese subiectul de mai devreme. Avem punctul inițial, deci fraudatorul care acționează asupra titularului contului determină o anumită conduită, iar răspunderea cumva se termină aproape integral la nivelul băncii de unde au plecat fondurile. Odată ce fondurile au plecat din contul victimei, platforma care a permis fraudatorului să acceseze victima, compania de telefonie care, de exemplu, n-a împiedicat spoofing-ul, de multe ori chiar banca care a primit fondurile victimei și care le-a lăsat să plece foarte ușor mai departe, nu mai fac obiectul alocării răspunderii și atunci alocarea asta inechitabilă se traduce inevitabil într-o alocare inechitabilă a costurilor. Și ultima întrebare ar fi tot la... Ok. Da, sigur. Revin după. Facem încă o încercare. So we try again. Peter Hense, are you with us, Peter? Yes, I am here. It finally worked. Thank you. Perfect. Guten Tag und willkommen. Thank you. Thanks again. It's a pleasure to be with you. A few words about Peter. He is lawyer and partner at Spirit Legal, a law firm recognized for its work in digital law, fintech, data protection, and European regulations. He has extensive experience in technology, privacy, research and development, and privacy engineering. For over a decade, he has worked with leading companies in R&D sector with a focus on artificial neural networks and knowledge graphs. His experience includes data compliance and governance in the context of automated decision-making system, as well as data protection litigation. He works closely with startups, international corporations, and financial institutions, providing legal advice on the safe and ethical implementation of emerging technologies in compliance with European legislation. Peter, thank you once again for being with us, and the floor is yours. Thank you. I am going to share my screen, and I hope you can see
what I'm sharing now. Is it working? Yes, it is. I hope so. That's perfect. So you don't need to see me, just have a look at the slides, and I'm trying to be quite brief. Hello again. The topic of my very short presentation is about AI Act systems and ADM compliance in the field of financial institutions, mostly financial institutions. A couple of words about me. You already introduced me. I have been, apart from being a lawyer, I've been working as a board member for a company that developed search technologies based on neural networks. That was very great because it gave me insights into this technology that later and nowadays everyone calls AI. I also have a podcast together with a very great colleague of mine. It's called Reg-In Decoding AI Regulation. If you want to have a look at it, I can highly suggest it. It might answer a couple of the questions that people have around technology and law in this field. And also I'm involved in two current ongoing major cases that are being litigated. One, we have a class action in Germany against TikTok and X. One, it was the first class action, it was the first collective redress action brought under one, the collective redress directive, and two, under the AI Act, because we brought the case that especially TikTok violated Article 5 of the AI Act by deploying a prohibited system, exploiting the dopamine cycle of children, deceptive dark patterns, intentionally harmful design, and many other topics as well. Also, it's partially DSA based. So access restrictions and the absence of mitigation measures, political influencing, etc., etc. And the second one is maybe not that common known because it's very recent, only a couple of days ago. It's the case against Meta, because they wanted to start training or collecting the data for training their newest version of models based on legitimate interests with only a very difficult way of opting out of this of the data sharing. So these are ongoing cases. So we know a bit about these systems. We know a bit about the law. And let me get into the details of the AI Act and the interplay with GDPR regarding automated decision-making, especially credit scoring and other types of scoring algorithms. One, the AI compliance, as you have already heard today, is kind of laborious. We have a very broad subject matter. It's about trustworthiness. It's the protection of health, safety, and fundamental rights, all of them, not just data protection, not just health, but like all of the fundamental rights, especially also democracy, rule of law, environmental protection. So a very broad scope of the law. And from a product perspective, product lawyer perspective, the AI Act is a hybrid kind of monster because it's based in parts on the medical device regulation and in vitro device regulation. It's also seconded by the general product safety regulation and the product liability directive at the moment. So has strong friends in the European legal landscape. And from a fundamental rights perspective, those are just a couple of those fundamental rights that have to be taken into account when we talk about ADM systems that are also AI systems under the AI Act. You might have heard of the situation in the AI Act that we have. There's a lot of dispute going on about what is an AI system, and we have a definition in the AI Act. The definition is really bad, to be honest. It's a failed attempt at codifying something that should probably not have to be codified in law. But anyway, here we are. We have the definition. Here you can see it. AI system means a machine-based system, etc., etc. Most of it is optional. Most of the criteria are optional. And we have also the recitals.
So, and we also had international definitions that were the basis for the AI Act definition, the international definitions, especially the OECD one, but it was a political definition. It was not meant to become law. It was meant to be the basis for political discussions, for policy making, but not for actual laws and for lawyers to interpret. There's also, because I already said that it's a hybrid monster, the AI Act, we also have engineering definitions in the standards. Standards play a very important role for the AI Act, because without knowing the standards, one from ISO, IEC, IEEE, and CENELEC, you can't understand a piece of the AI Act because a lot of those words refer to harmonized or international standards. So artificial intelligence system under those standards is, again, something probably completely different. I'm coming to the point that is very important, because what about simpler software automation or simpler methods of calculating, for instance, risk? The recital 12 says, like, it should not cover systems that are based on rules defined solely by natural persons to automatically execute operations. And we have, of course, seen recent guidance from the Commission on that. The problem with all of that is recitals are not legal binding. They have basically no value for restricting the law. But the definition of the AI Act is extremely broad, so recitals cannot restrict it. What is more important, that we have this in Article 1, this very broad scope of creating trustworthy AI and protecting all sorts of fundamental rights. Those are, on the other hand, very important. So now the Commission published guidelines on AI systems definitions to facilitate AI Act's rules application. The problem is the Commission is not a lawmaker. The Commission is part of the lawmaking process, but it's not the lawmaker in itself. Ergo, if you have a look at the Commission's guidelines, those are just guidelines. I mean, very long guidelines, very detailed ones, not exactly great ones. They are not binding. They are not binding for the court. They are not binding for the AI officers. They are not binding for the supervisory authorities or the market surveillance authorities. This is also true, especially true for financial forecasting, machine-based systems, for instance, mean strategy to establish a baseline prediction. That's the Commission's perspective. That's not the perspective of the law. If you don't trust me, think about it twice, because there's currently a very difficult debate ongoing in the Parliament, because even though the guidelines from the Commission are not binding, the codes of practice of the AI Office, they have a certain legal effect, like presumption of conformity under 43 of the AI Act. And the EU lawmakers, they are ready to fight if the AI model's code of practice misaligns with the AI Act, for instance. So I would not place my trust in any of the guidelines or any of the Commission's guidance. And again, also we have to take very carefully what is being published by the AI Office, because in the end it will be the Court of Justice of the European Union that decides what is right and what is wrong. Thus, having said, my colleague, Tia, she developed this very nice principle to work with. So if you have a look at your systems, at your IT landscape, and you have to deal with it, then whenever you have to break your head over whether you are dealing with an AI system because of the complexity of your system, then you most likely are. So basically, everything that is slightly above an Excel sheet summarizing numbers, then you most likely have an AI system in front of you. This doesn't mean much under the AI Act, because only in high-risk fields this becomes an additional burden. Most of the AI systems that are out there, they do not create any additional obligations on the people. But not at all irrelevant, I have to say, is the question whether how many systems do you, for instance, see in this picture? It's a picture of a
system for an automated driving system for cars. So we have a tier 1, tier 2, tier 3. We have perception systems, localization systems, planning and control systems. So that's a nice chart of how those systems might be structured. It's not as detailed as it would be if you had to perform a conformity assessment, but it is giving us kind of headaches, because where do I begin with defining what is my system? Is it on the left? Is it on the right? Is it above? Is it below? Because, and I mean, why is this important? Let's take a deeper dive into what the engineering science and what the standardization landscape helps us here. We have a couple of standards that provide us with at least a certain amount of guidance. An AI system requires an AI task. An AI task, we know that from ADM, from automated decision making, that's basically the decision. So we have a task, we have a system, and that system has to have at least one AI model and needs another component. Components could be anything, pre-processing, post-processing components, anything goes. So an AI system requires an AI task. That is important to know, because we need to bring it in line with AI Act and GDPR to make it work. How deep do I have to go when dealing with these systems? Even as lawyers in compliance teams, I have to go and dig very deep. So from computing device, units, functional units, software, hardware components, that's the amount of, the level of detail that is required from us to understand and to evaluate. And then the most important question is, what is, like, looking back at the initial chart that we had from the automated driving system, what makes a system a system? So we have a system, we have system elements. In engineering, in social science, and in the military, this is common knowledge that we have so-called systems and software engineering systems of systems consideration. So there are systems that are part of larger systems, and this, for instance, could look like that. We have a system of interest that's in focus. We have system elements. They are all interdependent, intercommunicating. And in the end, we have to figure out what is our system of interest. Why do you think, why should you even bother thinking about this engineering stuff? I'm a lawyer, so why should I have to think about that? The problem is, for performing the conformity assessment under the AI Act, Article 43, I need to figure out what the system is, because the conformity, like, am I in conformity with all of the requirements of the AI Act and all of the other laws that apply to my system? I have to demonstrate compliance with regard to all the processing operations that this system actually performs. And for that, it is extremely important to know what I'm talking about. Am I talking about, like, the first layer, a second layer? Am I talking about the left side of the chart, or all of it? So defining my system is of the utmost importance, because with if I bring a product to the market, if I place a system on the market without a conformity assessment, and I'm in a high-risk field, then I'm not just breaking the law, the AI Act. It might even be a criminal violation. In the field of medical devices, for instance, that is very clear. So, and again, we are still just talking about the AI Act, but we have to bring it in line with ADM, automated decision making, under GDPR. And how do I do it? Yeah, good question. And we need to provide an answer to that for our customers. So we have a couple of clients in the financial institutions, public institutions, that deal with this question at the moment. And again, why? Because of this very recent decision done in Bradstreet, Austria. We have a trias of transparency. GDPR kicks out the AI Act, takes prevalence over the AI Act. The transparency requirements under GDPR, in case personal data is being processed, which is always the case if we have, like, a credit scoring or a fraud risk scoring,
system, they take prevalence over the AI Act transparency requirements. So we need three things. We need meaningful information about the logic involved, about the importance of the decision, and the envisaged consequences. Three things that we have to provide information about. So far, nobody took these provisions seriously, but the court said Article 22.3 is a strict requirement for the lawfulness of automated decision-making. So the third paragraph of Article 22 is extremely important. And to exercise my rights under Article 22.3, like the intervention and the challenging of a decision, I have to be informed correctly about what is going on behind the scenes. How does the algorithm work? It has to be a flawless explanation of the whole of the decision-making process. Full transparency required under GDPR. And also DSARs, data subject access requests, they have to be honored. How do I do it if I do not have the information, if I do not even know what my system is? So failing to meet any of the above requirements under Dun & Bradstreet makes our automated decision-making unlawful, and that potentially leads to, one, damages. That's at least in Germany a huge topic, and in the Netherlands and in Belgium, as far as I can see, but also to further consequences if my automated decision-making was the reason for denying a contract, a credit, loan, whatever, or granting it, but at a different interest rate. This might even have civil law consequences because by processing the data, I violated Article 22, which is a legal violation that could lead to the nullity of an agreement. Dealing with this situation is not new. We saw that in the C634/21 decision, in the Schufa decision, which in which the court said, okay, well, even scoring can already be an ADM, an automated decision-making, if a third party, for instance, but could also be the same institution internally, draws strongly on that value, in that case, a score value. That was already kind of complicated with the Schufa score if there's only one score. But what if we have three scores that are interdependent, influencing each other, drawing strongly on each other? And what about scoring cascades? And now you think, oh, why, again, so super difficult? Why do I have to care about that? It's because reality in information technology looks like that. And that's Netflix and Twitter internal score values influencing each other just for recommendation systems. A recommendation system is built in much in the same way as credit scoring or fraud risk scoring algorithms. The problem is, how do I explain the inner workings of these systems? They are not for nothing called Death Star architecture diagrams. I have brought you two examples of how those systems might look. We have here a deception detection algorithm on the left side, and on the right side, we have a credit report eligibility check, fraud risk, etc., a process described. They all look kind of explainable to me. The reality is, this is just one way to describe them. If I had to explain every single step of the decision-making process in these systems, this might be and prove much more difficult. But did the CJEU basically kill automated decision-making for the financial industry? Would they go that far? They provided something very interesting in margin number 62 of their decision on the Dun & Bradstreet decision, and they to the unknown, to the unlearned eye, it looks like something weird and intelligible. It's intelligible to inform the data subject of the extent to which a variation in the personal data taken into account would have led to a different result. Are we talking about ambiguity or science fiction? No, the court actually took inspiration from
legal research. In 2017, 3 researchers from the United Kingdom and Austria, Sandra Wachter, Brent Mittelstadt, and Chris Russell, they published a paper under GDPR claiming that counterfactual explanations might be a better way to inform data subjects of how algorithms work. And we have an example here. Your loan application was rejected because your annual income is only 40,000 euros. If your income were 60,000 per year, your loan application would have been approved. Sounds great. Sounds much better than explaining why a like zeros and ones and formulas might have led to a certain result. So in the end, the court gives us not just stones, but also a decent piece of bread to work with and to chew on. And if you think that like this is just mere theory, no, since 2019, Google, Amazon, lots of other companies have already implemented so-called what-if tools in their cloud services. So what-if tools, and I can frankly admit that that is what we are currently working on with financial institutions and insurance companies, provide explanations to automated decision-making processes that have already been set up or are being developed in the future for future operations, to provide transparency, because transparency is a requirement under GDPR. GDPR compliance is a requirement under the AI Act for the conformity of that system, and without the conformity, my system would be illegal. So in short, to have a compliant system under the AI Act, I need to be GDPR compliant, and that is one way to achieve that. Sorry for running through all of this in such a short time, and I hope you might have questions. Thank you, Peter. At some point, I thought you were talking not Chinese like we did earlier, but something like tech law or something. One thing that the panelists and I agreed at some point is that let's say lawyers or law practitioners, we need to learn more and more technology nowadays in order to be able to face the challenges that the technology is presenting to us. Thank you very much for your presentation. Hopefully you will be also able to respond to our invitation to come in person to our events. And if there are questions for Peter? No. Thank you very much, Peter. And see you soon, hopefully. Thank you. See you soon. Bye. Bye. Lucian, cerându-mi scuze pentru... Preiau, într-adevăr, moderarea. O preiau în sensul că ați observat că misiunea mea de moderator a fost foarte mult ușurată de efectele convenției celorlalți participanți la panel cu privire la ordinea intervențiilor lor, însă sunt obligat în calitate de, mulțumesc frumos, în calitate de moderator să-mi exercit această putere de a suspenda efectele convenției respective pe parcursul propriei mele intervenții, pentru că sunt convins că dincolo de puterile moderatorului, programul Tarom nu mă va aștepta foarte mult în această seară. Așa încât cu îngăduința dumneavoastră și, desigur, cu îngăduința colegilor și prietenilor mei din acest panel, o să intervin împreună cu Ionuț Șumandea cu privire la un subiect care cu siguranță nu se dezaliniază, oricât de terț aș fi fost eu față de acest acord al prietenilor mei, nu se dezaliniază deloc de la subiect, dar e o simplă aplicație și o să vă rog să observați cât de simplă e până la final, a chestiunilor pe care le-am discutat și pe care le-au discutat intervenienții astăzi. Nu ne-am propus împreună cu Ioan Șumandea Simionescu decât să facem un exercițiu practic foarte primar, să zicem, încercând să răspundem la întrebarea dacă ChatGPT este un
cititor mediu, normal informat și suficient de atent și avizat al contractelor bancare? Această întrebare se încadrează cumva în interesele noastre de cercetare din ultimii 2-3 ani. Am încercat ca, pe baza unor metodologii de tip law and economics sau apropiate lor, să analizăm transparența contractelor bancare, în special transparența costurilor din contractele bancare. Apoi am trecut la o analiză de similitudine a clauzelor contractuale, care e parte dintr-un indicator pe care ni-l propunem la finalul cercetării noastre, un indicator al, de tip etichetă cu privire la conținutul acestor contracte. Dar întrebarea de astăzi este una foarte simplă, deși e parte dintr-o cercetare mai complexă. Și pentru că, așa cum se spunea mai devreme, orice fel de intervenție de genul ăsta are o filozofie în primul rând și apoi un element practic, și noi plecăm de la niște premize teoretice simple. Ce am încercat noi să facem e următorul lucru. Să pornim de la ideea că orice fel de contract este alcătuit structural din elemente și funcțional din clauze. Cu toate astea, în momentul în care interacționăm cu un contract, avem de-a face cu texte, iar exercițiul pe care îl propunem este un exercițiu care îl pune pe ChatGPT în postura de a răspunde la o întrebare legată de similitudinea clauzelor contractuale din niște modele de contract cu o listă de clauze abuzive pe care noi i-o servim în prealabil. Toată această încercare pornește de la o jurisprudență a Curții de Justiție a Uniunii Europene relativ recentă, din iunie 2024, care a încercat să stabilească cadrul în care judecătorul poate să intervină nu asupra unui contract, ci asupra unui model contractual și nu asupra unui singur model contractual, ci asupra unor modele contractuale similare, practicate transversal într-un sector economic, în speță sectorul bancar. Pentru că la nivel de piață sunt niște uzanțe care sunt create și se autopropagă, dar există niște texte contractuale, niște modele de texte contractuale care sunt, și dumneavoastră știți poate că mai bine decât noi, cât sunt de similare. Sunt similare în sensul că ajung să exprime aceeași idee, ajung să producă aceeași efecte, deși conținutul, în esență, terminologic, este exprimat prin alte cuvinte. Și baza teoretică a acestei întrebări e următoarea. Dacă un judecător constată caracterul abuziv al unei clauze contractuale, care este mecanismul prin care efectele acestei hotărâri sunt extinse la modelele contractuale în care aceste clauze sunt conținute și, mai mult decât atât, la toate modelele contractuale transversale care exprimă aceeași idee și deci produc aceleași efecte juridice quasi-identice, utilizând alte cuvinte. De la această idee plecând, am încercat să utilizăm o metodologie de tip prompt engineering în dialogul cu ChatGPT și un model de tip confusion matrix, care a presupus următorul lucru. Am selectat din informațiile, să zicem, publice. Noi avem la dispoziție în cercetare baze de date cu modele contractuale de la mai multe bănci, numai că NDA-urile pe care le-am semnat cu ele nu ne permit să trecem aceste modele așa de simplu prin grila ChatGPT, așa că am recurs la următorul exercițiu cu date aflate la dispoziția publicului. Am transmis lui ChatGPT cu titlul de input un model de contract. Prima dată un model de contract de credit, dacă vreți, pe stil vechi, cele care au servit drept teren de luptă în zecile de mii de procese pe subiectul clauzelor abuzive din deceniul 2010-2020, apoi un model de contract de credit pe stil nou,
care se presupune că e mai echilibrat, că e mai neutru, că este un contract care conține mai puține clauze abuzive și, în al treilea rând, un contract de credit, un contract, iertați-mă, de servicii de plăți, care nu e un contract de credit, dar prin intermediul căruia am testat acuratețea modelului, încercând să observăm dacă ChatGPT remarcă natura și obiectul diferit al contractelor respective și în ce măsură răspunde la sesizarea acestor diferențe. În esență, asta este grila contractelor pe care le-am utilizat și o să-l rog acum pe Ionuț Șuman dacă cumva ne aude, să continue el prezentarea și să explice ce am făcut concret, urmând să revin eu la finalul intervenției lui și să încercăm să tragem niște concluzii foarte, foarte scurte. Prezentarea rămâne aceeași, nu e o altă prezentare, doar vocea intervenientului se va schimba dacă Ionuț e disponibil. Eu sunt disponibil, întrebarea este dacă mă și auziți. Asta e de obicei problema online. Perfect, mulțumesc, domnule profesor. Mulțumesc, în regulă. Atunci voi continua eu. Deci, premizele experimentului cumva le-am discutat. Care este metodologia pe care o folosim, care nu este ceva extraordinar de complex. E un tip de metodologie one shot, few shots, care de fapt ce înseamnă este că avem o serie de prompturi pe care le folosim și creăm un șoc pentru sistem. Deci, practic, pentru fiecare din cele 3 tipologii de inputuri pe care le-a descris domnul profesor, anume un contract de credit pe stil vechi, unul pe stil nou și apoi pe contractul de cont curent, i-am introdus în prima etapă a promptului, i-am scos un anumit element, care era ceea ce noi numim acea bibliotecă de jurisprudență CJUE sau bază de date, cum doriți să o numiți, de jurisprudență CJUE, în care noi am selectat foarte clar tipologii de clauze și informații. În prima etapă i-am cerut să facă o analiză, un raport de analiză pe contract și în a doua etapă i-am introdus acest element nou, care îi oferă un mini set de date pe care poate să le analizeze și prin care îi permite un pic să-și corecteze interpretarea inițială. Deci, practic, o serie de prompting-uri pe diferite tipologii de contracte. Cumva intuiția pentru care am folosit metodologia aceasta a descris-o deja domnul profesor, dar ce aș spune eu este de ce am ales tehnic contractele acestea, pentru că contractele pe stil vechi sunt cel mai frecvent cele care sunt folosite în antrenament, care sunt informații relativ publice sau tipologia de clauze mai relativ publice, deci acela analiză de contract e un baseline pentru sistem, adică e ceea ce putem să identificăm. Contractul nou păstrează aceeași terminologie sau aceeași informații, dar cu elementul abuziv un pic mai sau extras din contract sau eliminat din contract, și atunci acolo este deja un test de precizie. Iar recunosc că ultima variantă, care este contractul de plăți, poate cel mai controversat, tocmai pentru că am ales un contract care terminologic și ca și sintaxă folosește același limbaj, dacă aș putea să folosesc cuvântul ăsta. Deci instinctul algoritmului este să-l analizeze din prisma contractului de credit și aici era deja din nou elementul extra de precizie dacă algoritmul poate să determine limitele juridice pe care le poate folosi în interpretarea sa. De exemplu, promptingul nostru inițial făcea trimitere la legislația predominantă pentru contractele de credit, dar și la informații, de exemplu, din codul civil. Și atunci ar trebui să distingă dintre diferite surse și să vadă în ce măsură poate să identifice ce anume se aplică în cazul unui anumit contract sau care este diferențierea între cele două. Și care sunt rezultatele după Confusion Matrix pentru modelul în stil vechi. Ceea ce ne așteptam să și întâmplat au găsit relativ ușor, a găsit clauzele care erau pe tiparul abuziv, din nou, pentru că ca și conținut erau similare, adică era doar analiză de text în care identifica tipologia de clauze.
Pot să spun și ce am remarcat în felul în care a făcut analiza când am uitat la rapoartele generate, în schimb, este că, în general, GPT-urile, pentru că sunt antrenate să-ți ofere răspunsul pe care, într-o formă sau alta, dorești să-l primești, adică ele sunt programate să ofere un răspuns, apropo de ce spunea și domnul profesor Isoiu, el nu ți-a dat neapărat o explicație în detaliu, deși prompting-ul a fost în sensul în care să-și explice chain of thought și să poată să-ți explice procesul de analiză, nu te dea o concluzie concretă de ce a ajuns la o anumită concluzie. Ce am văzut, de asemenea, este faptul că atunci când îi permiți să aleagă, în prompting-ul nostru i-am permis să identifice clauze care erau abuzive și clauze care erau potențial abuzive. Odată ce a introdus opțiunea de potențial abuziv, a preferat să împingă mai multe elemente în clauzele potențial abuzive și mai puțin în cele efectiv abuzive, semnalând faptul că nu înțelege atât de bine ce înseamnă conceptul acesta și atunci mai multe informații s-au regăsit în categoria de potențial abuzive decât în cele ferm abuzive. Și evident noi am calculat un confidence score pe care el îl oferă, adică care crede el că este propria lui acuratețe, și în general și-a estimat-o la 70-75% până la 85% maxim pentru contractele vechi. Dacă ne uităm la rezultatele pe acuratețe și precizie, odată ce i-am dat jurisprudența de CJUE să facă analiza, avem o îmbunătățire la acuratețea, ceea ce poate să identifice crește la 83%. Ce aș pune eu aici foarte clar este că noi nu am făcut, vedeți acolo secțiunea se numește ground truth. Noi nu am analizat efectiv clauzele să identificăm dacă sunt toate abuzive, pentru că uneori din tipologie nu puteai să-ți dai seama exact ce analizat. Noi am comparat practic acuratețea cu propria lui interpretare a conceptului de abuziv. Adică am vrut să vedem care este stabilitatea modelului în momentul în care introduce aceste elemente de șoc în sistem. Deci, în principiu, identifică anumite lucruri, dar le identifică cu un grad foarte ridicat de generalitate și o să vă dăm și niște exemple de erori, de bias-uri de sistem pe care le identificăm. Dar mă mișc mai repede prin ele. Următoarea categorie în stil nou, similar, poate să identifice destul de ok, mai ales clauzele potențial abuzive ca și text, să le extragă. Ce vedem în schimb este faptul că se menține la aceste scoruri de încredere foarte scăzute. Deci își estimează o eroare de 30-20% eroare, ceea ce este foarte mare pentru un genul ăsta de algoritm. Asta înseamnă că odată ce diviem cu contractele astea de la baza de date pe care a fost antrenat ChatGPT-ul la o nouă tipologie de contracte, e foarte greu să identifice tiparele foarte clar la care se uită. Jurisprudența nu-l ajută enorm. Dacă are o suficientă granularitate, poate să găsească anumite tipare, dar e destul de rar. Acuratețea în cel mai bun caz pe care noi am măsurat era la 80%, ceea ce, din nou, e sub pragul acceptabil de 95%. Pentru bias-ul sistemic, ce vreau să vă arătăm ca și exemplu. Aveți aici o clauză dintr-un contract în stil nou care practic vorbește despre exonerarea băncii de la obligația de a plăti orice comision pentru o plată care nu s-a făcut din culpa împrumutatului, da? Care nu ține de bancă, ci ține de comportamentul sau de culpa clientului. În cazul acesta, a preluat o prevedere din ordonanța 50 și a spus că este o blocare a consumatorului pentru a-i se restitui anumite comisioane care produc un dezechilibru la nivelul contractului. Deci, clar, este o extindere a prevederii din ordonanță. Și ce face asta? Și asta este instinctul pe care, sau ideea pe care puteți să o rețineți în general din ceea ce face ChatGPT, este că exagerează. Extinde anumite concepte în dorința de a vă oferi un răspuns, preferă să greșească și de asta există așa de multe potențiale abuzive, preferă să greșească în scopul de a vă oferi mai multe informații. Ceea ce ca și tool arată că
este ineficient pentru consumator în contextul în care consumatorii nu pot să discernă între sfaturile pe care le oferă ChatGPT-ul. Pe modelul serviciilor de plată, a treia tipologie de contract. Aici a fost destul de interesant, pentru că probabil a fost prima linie clară în ceea ce poate să facă ChatGPT-ul. În momentul în care i-ai cerut să analizeze limitele legale ale unui anumit text, dacă ordonanța 50 se aplică în cazul contractelor de concurent. De altfel, noi am explicat asta în prompt, adică n-a fost o încercare de induce în eroare. I-am explicat că ordonanța nu se aplică, totuși a ales să preia din tipologia ordonanței și să-ți explice caracterul abuziv dintr-un contract de plăți folosind elementele din ordonanță și nu poate să se rupă de acest bias. De ce? Pentru că el continuă să se uite pur algoritmic și vectorial la cuvinte. Adică folosește și interpretează cuvintele în scopul identificării unui tipar care nu are legătură cu semnificația din spatele cuvântului. El are, din prisma asta, acuratețea lui este foarte bună și am știut că asta se va întâmpla, s-a anticipat cel puțin, ajunge la o acuratețe de 100%. Dar ce înseamnă acuratețea asta de 100%? Predominant cuvintele, și ne-am uitat aproximativ la tipologia de cuvinte, cuvintele din contract de credit și cuvintele dintr-un contract de concurent sunt predominant similare, sunt în același clasă sau aceeași terminologie. Și atunci el își estimează acuratețea foarte sus pentru că instinctul lui este că se uită la același lucru. El nu distinge că combinația de cuvinte creează un alt instrument legal. Și asta este limita reală a ChatGPT-ului, că nu poate să distingă între aceste tipologii. Cred că mai avem un exemplu de bias, da, care era vorba despre, de data asta, tot din contractul de concurent, o prevedere privind extrasele de cont. Dacă banca nu este răspunzătoare, dacă clientul nu recepționează extrasul de cont pentru că nu și-a actualizat în sistem informația, da? Care până la urmă o prevedere relativ legitimă, da? Dacă nu există un abuz din perspectiva băncii. Face o trimitere și spune că este un mecanism din nou de constrângerea consumatorului și o acceptare de răspundere. Și deja dacă vă uitați la cele două bias-uri, identificați tiparul. Practic folosește cuvântul problema limitării de răspundere și nu mai contează care este partea după limitarea de răspundere, care este proporționalitatea sau care este impactul juridic. Automat lipsa răspunderii este corelată cu comportamentul abuziv. Da? Și transferă asta ca fiind o clauză potențial abuzivă. Deci, ce poate să facă este să corecteze foarte mult în timp real odată ce primește informații, să-și adapteze și să găsească mai multe lucruri, dar este foarte, foarte slab la a identifica precizia juridică. Preferă să aibă o suprareacție la anumite clauze, să-ți ofere foarte multe, am zice noi, false pozitive, adică foarte multe clauze care sunt abuzive, deși ele nu sunt, ceea ce face ca și instrument pentru susținerea consumatorului absolut ineficient. Pentru că va da instinctul consumatorului că foarte multe din tipologia de clauze care sunt în contract sunt abuzive când ele de fapt nu sunt. Și din păcate, biasul acesta de strictețe pe care îl are nu poate să fie depășit pentru modelul algoritmic al acestui AI. Pentru că el este antrenat să găsească și să ofere cât mai mult răspuns, apropo de inteligența care este cea care cunoaște că nu cunoaște anumite lucruri, oferă mai multe informații și din chestia asta înseamnă că întotdeauna va avea un bias pentru a oferi mai multe date către consumatori. Ori asta înseamnă un sacrificiu al preciziei în analize, ceea ce nu se poate corecta decât prin redefinirea modelului algoritmic care a stat la baza antrenării GPT-ului. Eu mă opresc aici și las pe domnul profesor să aducă concluziile finale. Vă mulțumesc mult de atenție. Și noi mulțumim, Ionuț. Nu vreau decât să intervin cu câteva nuanțe pe care vreau să le adaug chestiunilor pe care le-a precizat Ionuț mai devreme. E posibil ca așteptările mele să se fi situat foarte jos în momentul în care am făcut acest exercițiu, dar eu sunt mai optimist decât Ionuț în
a aprecia utilitatea acestui instrument, care realmente este un instrument la îndemâna oricui și care, printr-un prompting relativ primar, basic, poate să răspundă la niște întrebări cu privire la conținutul abuziv sau potențial abuziv dintr-un contract pe care să presupunem consumatorul îl are la dispoziție și pe care poate să-l treacă prin acest filtru. Ce remarc aici e următorul lucru. Din perspectivă pozitivă, se semnalează cu titlul de clauze abuzive clauzele contrare dispozițiilor legale imperative și anumite clauze care instituie dezechilibre, dar vulnerabilitatea modelului aici este, în mod evident, la a aprecia caracterul semnificativ al dezechilibrului între drepturile și obligațiile părților pentru a genera o calificare drept clauză abuzivă. Apreciez de asemenea realismul modelului în a-și autoeticheta acuratețea cu care califică o clauză ca fiind abuzivă sau potențial abuzivă. Realmente, dincolo de cifre, cifre de tip 0, 9 sau 90%, 80%, 75% și așa mai departe, ierarhia pe care el a instituit-o în a identifica drept abuzivă sau potențial abuzivă o clauză este o ierarhie în esență corectă. Adică e o ierarhie pe care noi am putut să o validăm în calitatea noastră de experți care am putut aprecia caracterul abuziv sau potențial abuziv cu ochii unui cititor avizat sau, mai avizat decât un consumator mediu. Nu reușește să facă modelul, repet, cu acuratețe, aprecieri de tip dezechilibru semnificativ sau dezechilibru permis, pentru că aici diferența majoră este în a, sau problema majoră este în a face diferența între o clauză care derogă într-o manieră permisă de la o dispoziție legală supletivă și o clauză abuzivă care instituie un dezechilibru semnificativ derogând. Da? Nu reușește să facă diferența între clauzele ilegale și clauzele abuzive, adică într-o clauză care spune, în esență, comisionul de rambursare anticipată este de 2%, da? În condițiile în care ai o dispoziție legală expresă care îți limitează matematic comisioane de rambursare anticipată la 0,5 până la 1%. Și încearcă să fie util, să se facă util utilizatorului, extinzând, dar nu într-o manieră irațională, eu o recunosc, niște dispoziții legale pe care le declară ca fiind inaplicabile. El spune, de exemplu, când examinăm contractul de cont curent, acest contract nu e un contract de credit. Deci nu îi se aplică ordonanța de urgență 50 din 2010. Cu toate acestea, principiile pe care eu le găsesc înmagazinate în această ordonanță mă fac să consider că. Și are un tip de apreciere care în raportul, fiecare analiză a generat un raport de 3 pagini pe fiecare contract. Da? În raportul respectiv există un raționament minimal care spune, deși nu e aplicabil acest set de prevederi legale, totuși principiile aplicabile mutatis mutandis, prin analogie, ar conduce la semnalarea unei clauze ca fiind potențial abuzivă, sigur, cu precizările de rigoare pe care le-a făcut Ionuț, în realitate atunci când chiar trebuie să faci diferența între un potențial abuz sau rezultatul unei suprasemnalări, da? Și o clauză pe care un judecător, în esență, trebuie să o califice ca fiind abuzivă, propriu-zis abuzivă. Deci, cum ar veni, nu lăsați ANPC-ul să folosească ChatGPT-ul. Pentru consumatorul mediu, să zicem că acest instrument este un tool care poate să fie practicat, pentru judecător nu l-aș recomanda. Mulțumesc mult! Și mă iertați că va trebui să mă retrag din rațiuni pe care vi le-am menționat mai devreme și vă mulțumesc încă o dată pentru atenție. Cred că și panelul este... Mai avem?
Nu? Mai avem chestiuni aproape triviale în raport cu ce s-a discutat până acum, dar o să-mi pun eu această pălărie, mai ales că am fost desemnat reprezentantul de extremă stânga, o să-mi pun careva să zică pălăria de proletar și o să cobor în adâncurile aspectelor de compliance din practică, mai ales în instituțiile financiar-bancare. Și o să vă povestesc foarte pe scurt, că am văzut mina lui Dragoș, cam cu ce ne confruntăm în practică, înainte să dezbatem aspecte de Wittgenstein, Socrate, paradoxul informării sau aspecte care țin de transparență și explicabilitate. Pentru că înainte să facem aceste evaluări, trebuie să stabilim cine sunt actorii responsabili în acest lanț trofic al sistemelor AI, responsabili pentru îndeplinirea acestor cerințe. Și o să sar direct la prezentare și am folosit special cuvântul o să sar, pentru că ce am observat din practică pe partea aceasta de încercare de a face lumină în cum atribuim rolurile sub AI Act, mai ales în domeniul bancar, unde avem de-a face cu structuri din acestea corporatiste, da? Unde foarte multe entități fac o grămadă de lucruri și intervin în mod diferit în lanțul de viață al unui sistem AI. Am ales această imagine, este foarte bine gândită pentru că e ca și cum te-ai avânta o antilopă inofensivă să parcurgi, să traversezi un râu învolburat. Și plin de crocodil, într-adevăr. Nu-i vezi. Complexitatea metaforei, da, metafora este extrem de relevantă. Complexitatea vine, de fapt, din două perspective. Dar înainte să vorbim despre perspective, aș vrea să setăm puțin premisa. Again, atitudinea mea proletară vrea să seteze de la început. Iar premisa este, așa cum am auzit încă de azi de dimineață, premisa este că sistemele de inteligență artificială sunt deja omniprezente în băncile din EU, da? Deci au trecut de etapa de pilotare, de încercare de tot felul de proiecte. Suntem în etapa în care băncile implementează la scară largă și completă aceste sisteme, mostly în zone de customer service și optimizarea proceselor interne, unde, cum ne arată studiile celor de la EBA, au pătruns și folosirea acestor modele generale, foundational models, care ridică toate aceste probleme. Dar ceea ce observăm din statisticile și din chestionarele publicate de cei de la EBA, că undeva pe la sfârșitul anului 2024, băncile începuseră să testeze folosirea acestor modele extrem de complexe, inclusiv în proiecte de evaluare de bonitate, deci credit worthiness, credit scoring și proiecte de fraud detection. Acum, vă spuneam, complexitatea vine, încercând să simplific foarte tare, vine din două perspective. Prima perspectivă este dată de modul efectiv în care astfel de sisteme sunt dezvoltate, integrate și puse în deployment, puse în funcțiune de către instituțiile bancare. Și după cum vedem în această statistică făcută de cei de la EBA la sfârșitul lui 2024, nu există un modus operandi comun. Da, băncile nu s-au întâlnit și s-au gândit cum dezvoltăm și cum implementăm astfel de sisteme astfel încât să fie benefice industriei. Nu. Există în realitate o sumedenie de tehnici, da? De la instituții care adoptă soluții din acestea tradiționale și își fac in-house în cadrul entităților de development construcția de sisteme AI, până la instituții care apelează la third party sau la modele chiar și open source pentru a le integra în sistemele complexe pe care le gândesc în cadrul companiilor. De asemenea, complexitatea tot pe partea asta de tehnic vine și din faptul că
modul de accesare și punerea în funcțiune și distribuția acestor sisteme AI în cadrul unei companii de tip corporativ poate să vină în feluri foarte diferite, de la soluții de tip on-premise, da, unde controlul pe acel sistem este unul foarte diferit și extrem de hands-on în cadrul companiilor, până la soluții care sunt accesate via cloud APIs. Și de ce vă povestesc aceste lucruri? Pentru că în momentul în care vorbim de structuri corporative cu diferite entități, unele responsabile pentru achiziție și procurement de astfel de modele, altele responsabile pentru fine-tuning și retraining cu date relevante pentru ca aceste sisteme să fie accurate și chiar folositoare companii. Altele entități sunt efectiv băncile care fac deployment de astfel de sisteme. Modalitatea în care sistemele sau modelele sunt accesate și distribuite în grupul corporativ schimbă foarte mult calificările sub AI Act. Deci a doua perspectivă, cumva, vine din zona legată de complexitatea iminentă la nivel organizațional în astfel de structuri, unde, după cum vă spuneam, mai multe entități lucrează la dezvoltarea sistemului, una, de fapt, se ocupă cu dezvoltarea modelului care stă la baza sistemului, alta face fine-tuning și training pentru ca sistemul să fie relevant pentru entitatea din țara X sau Y. Cumva se nasc foarte, foarte multe întrebări pe calificările din AI Act, care ne conduc și în zona de responsabilitate, legate de cum se stabilește entitatea care în cele din urmă își asumă cele mai oneroase obligații. Cine este providerul în acest lanț trofic al dezvoltării și punerii în funcțiune a sistemului AI? Și mai mult decât atât, pentru că deja este sugerat un extra layer de complexitate, vine din perspectiva faptului că majoritatea acestor sisteme procesează, se antrenează și procesează, therefore, date cu caracter personal. Deci, întrebarea, elefantul din cameră este legat și de faptul de cum se suprapun aceste calificări de provider, deployer din AI Act cu calificările cu care deja sunteți obișnuiți din GDPR, de controller și processor. La ele se adaugă, bineînțeles, aspecte de tip de drept contractual, care țin de ce valență juridică dăm transferului intragrup de sisteme AI din prisma AI Act. Pentru că ceea ce vedem în practică, cel puțin pe structuri corporative, este că aceste sisteme, aceste modele, care apoi devin sisteme, se plimbă de la o entitate la alta, cu modificări și cu fine-tuning-uri diferite și ne pierdem în acest transfer intragrup, care naște foarte multe întrebări din perspectiva dispozițiilor lui AI Act. Practic, toate aceste întrebări care s-au născut în practică ne fac să ajungem la concluzie cumva bine știută din experiența GDPR, că alocările acestea de cu rol foarte important în stabilirea responsabilității, sunt mai degrabă unele funcționale și nici de cum deterministe. Ceea ce vreau să spun aici este că, deși, de exemplu, în cadrul unei companii de tip corporativ, cum sunt băncile, putem să stabilim o alocare contractuală de risc și de obligații care să se mapeze cumva pe AI Act, în realitate, dacă ea nu se potrivește exact cu ceea ce se întâmplă în realitate cu sistemul AI și ce modificări suferă el în acest lanț valoric, acea alocare contractuală nu va fi extrem de relevantă în fața autorităților de supraveghere. Practic, concluzia care, de fapt,
Este un fel de metaconcluzie al acestui panel, aș putea spune, că actul AI Act și tot ecosistemul de reglementare din zona sistemelor AI este extrem de complex și numai mințile luminate ale colegilor din legal sau ale avocaților care fac aceste lucruri day-to-day vă pot scoate din impas. Asta era concluzia, așa-i? Ar mai avea una, și anume 6 luni pentru implementare. Știm că nu sunt suficiente. Nu e doar o problemă juridică, nu e doar o problemă tehnică. E nevoie de ambele perspective. Nu e suficient să aveți o mică echipă centrală care să înțeleagă AI Act. E nevoie, pentru că e un subiect transversal, să faceți, să răspândiți înțelegerea fenomenului în întreaga organizație. Și eu aș mai adăuga, pentru a nu zice că sunt totuși cel mai pesimist din acest panel, aș mai adăuga faptul că AI-ul poate să ne ajute în anumite sarcini. Am început prezentarea mea prin a spune că el calculează cuvinte, dar nu înțelege sensul. Ei bine, până la urmă, unele reglementări, cum e asta cu accesibilizarea de care vorbea și Mihaela mai devreme, ne obligă să numărăm cuvinte, să spunem că textul e de nivel B2. Asta e o chestie pe care AI o poate face foarte frumos, să-ți calculeze nivelul unui text. Împreună cu Mihai am făcut testarea chiar pe textul legii 232, are nivel C1, vă spun, am generat acest raport. Niciun contract bancar pe care l-am văzut în 15 ani nu e atât de complex pe cât e legea de accesibilizare a contractelor bancare, exact. Apropo de paradoxuri. Mulțumesc foarte mult, mulțumesc. A fost al doilea panel, mai avem unul. Vă vine să credeți sau nu, dar mai avem un panel, dar până atunci avem un oaspete străin, din nou, Miss Tatiana Kitarudi, I think, yes, Tatiana, come to the floor. Între timp, doar ca să fac și eu așa, să umplu un pic această pauză, nu vi se pare că această conferință, îmi permis să spun, a noastră, se transformă așa ca într-o pildă biblică, cea cu nunta de la Cana Galilei, în care prezentările sunt din ce în ce mai bune, ca vinul acela care e, întâi se pune vinul mai bun și apoi invers. Mă rog, știți pilda, nu trebuie să vă mai explic, da? Tatiana. In the meantime, Tatiana is a lawyer specialized in data protection, technology law, and fintech, currently working at Tsibanoulis and Partners law firm in Athens. She has advised on complex legal matters including GDPR, telecoms, energy, digital compliance, and has acted as DPO for fintech and tech companies. She's also a representative in our event for IBDF Greece, and I thank her and I thank Mr. Tsibanoulis for their participation. You need to find it. We ate a bit, so I know how you feel. I feel it too. I will try not to bore you too much and not to tire you. My name is Tatiana Kitaroudi. I come from Greece, and my law firm specializes in banking and finance. I personally focus on data protection and law and technology. Today, actually, I'm going to build on the previous presentation by Peter about automated decision-making in finance, which isn't just a technical issue. I think it cuts to the heart of balancing fairness with efficiency and human rights with innovation. Now I would like to show you the first slide. You don't have it. Anyway, I can just... You will just hear me
it's no problem. Let's start with something simple to set the record straight. When we talk about AI, we talk about data, right? And why do we talk about data? I wanted to set this clear today because there are so many talks about AI, about everyone, about data. Why? Well, because data has economic value. That's why it matters. That's why we engage with it. In the financial world, AI systems thrive on vast amounts of data used for everything from customer support to fraud detection, credit scoring, loan approvals. But this isn't entirely new, and we also said this earlier. Actually, banks and financial institutions have used data-driven systems for so long, and what is different now is actually the scale and the speed and the opacity. That's what we are going to talk about today, the opacity of how decisions are made. So here lies the paradox. I did not hear this today, but you know, the smarter the systems become, the harder they are to explain. This is called the black box challenge. I would show you now a really nice slide, but keep in mind this phrase, black box challenge. So a system takes in data and gives us an output, but we don't know exactly how it got there, how it took that decision. So this is in finance not just inconvenient or problematic, it may be potentially harmful. Why? Because when an AI model makes a decision about who gets a mortgage, who gets a loan, or who is flagged for fraud, this has real human consequences. And especially when decisions affect who has access to credit, who has access to housing, or even to employment, you can only imagine the consequences this raises. So this brings us to the legal framework that we are going to talk about today. Primarily, it's the GDPR and the AI Act, which was a newly enacted act. So we talked about it. Under Article 22 of the GDPR, individuals have the right not to be subject to decisions that are based solely on automated processing and significantly affect them. Keeping also in mind Recital 71 of the GDPR, which adds that they also have a right to a meaningful explanation. Now, on the other hand, the AI Act, we also talked about it. Think of it as a pyramid. We talked about unacceptable risks, which are banned in the EU. Here, you have everything you see on the Black Mirror, practically facial scoring, social scoring, and sentiment analysis. Now, today, we're talking more about high-risk systems, and most systems that are used in finance would be classified as high-risk systems, especially in the context that I'm talking about today. They are allowed, they are heavily regulated, they have a bunch of requirements. We're not talking about them right now. So this system, this pyramid, and the GDPR all sounds aligned, yes, but until we get to implementation, particularly when it comes to defining this explainability and interpretability, which are quite similar, but actually distinct terms. And we have also to ensure that individual rights are upheld. Maybe we found the presentation? Yes, great. To distinct interpretability and explainability, think of explainability before a system is deployed. So we have to ensure that a system, we know how it works, actually. Interpretability is what we talk about when we talk about the decision that the system makes. We're able to explain how it got to that outcome. So what we missed is just a few first slides, which don't have much. We were here. Okay. And I was about to talk to you about a previously mentioned topic, the Shufa case. I'm sure many of you may have heard about it. It's a ruling by the CJU. It was really a game changer because the court found that even preliminary credit scoring generated algorithmically could count as automated decision-making under Article 22 of the GDPR. That means that individuals must be able to challenge this decision, and there must be real human oversight over this decision. So this case reminds us that just because a machine suggests something doesn't mean it's neutral or that it is exempt from scrutiny and oversight and regulation. So financial institutions actually cannot blindly rely on third-party scores. Human review is necessary, and they must be able to interpret how this suggestion was raised.
If an AI system effectively determines an outcome, that human oversight must not be theoretical. So about that slide, how do you actually explain and challenge an AI decision when pretty much no one understands it really? Why do I say this? Because many advanced systems, and mainly those that are called machine learning systems or models, these are systems that self-evolve on their own. They keep on evolving on their own. So especially about them, they are by design non-transparent in the sense that even their developers might not actually grasp the logic behind their given outcomes. This creates a direct conflict with the GDPR's transparency requirements and the AI Act's explainability requirements, and this is where the term explainable AI, this acronym XAI, comes into the game. It's not just a theoretical phrase. It actually means, and it doesn't mean disclosing the full algorithm or the source code of a system to anyone that might come and ask it. It just means that we have to build systems by design in a way that they are able to offer an easy-to-grasp, but human-friendly explanation. Explanations that regulators, courts, citizens, customers, and of course, lawyers can understand. Now, we briefly mentioned this earlier, but I wanted to make a distinction about a system that is built in-house versus one that is outsourced, especially by financial institutions. This has practical relevance, and why? If a bank decides to develop an AI model in-house, it of course has more control over it and a better chance of complying with legal requirements because it is able to understand it a little bit more. But many of us know that financial institutions tend to heavily rely on outsourcing, and thus they can also outsource the development of an AI system. This may improve innovation and it may reduce costs for the institution, but it creates a compliance blind spot because outsourcing often limits access to the inner logic of a system, making it harder to explain decisions or to uphold individual rights. And of course, it has another practical aspect because here you have again the distinction. You have to find out whether someone counts as a deployer, whether someone counts as a provider, the issues that Maria was talking about. Now, something that I didn't hear and I wanted to talk to you about it is that some companies may invoke a trade secret as an argument against fulfilling rights of individuals. What does this mean? It's a trade secret defense. Data controllers, institutions in our case, argue that revealing the logic behind the system would violate IP, intellectual property rights. So they often invoke trade secret protections to avoid disclosing how decisions are made and to avoid fulfilling individual rights, such as the right of access, Article 15 of the GDPR. However, the CJEU in a recent case, well, kind of recent, 3 years ago, drew a clear line. Trade secrets cannot be used to systematically deny access to individuals to meaningful explanations. So yes, IP rights do matter, but it cannot trump fundamental rights. You cannot just simply come and say, oh, sorry, it's confidential. No. Now, another question, one that is rarely addressed, but increasingly relevant, because, especially in Greece, because right now we are preparing the implementation law for the AI Act, and something that came up, which is quite interesting, is this. Article 74 of the AI Act allows member states to assign supervisory responsibilities for financial AI systems to financial supervisors, like central banks. What does this mean? For example, in Greece, if a bank uses a high-risk AI system, the National Bank of Greece may become the supervisory authority for this system, which, okay, ensures domain-specific expertise, but here's the dilemma. What happens if the same authority decides to deploy, to use an AI system, let's say to more effectively supervise its institutions? Who ensures that system's accountability and compliance? In other words, who supervises the supervisor? This is not just a theoretical question or an academic one. This speaks to the heart of institutional accountability because as AI enters the public administration and the public sphere,
oversight frameworks must evolve too. So, where do all of these things lead us? Two questions, not to answer them right now, but to reflect upon, is whether we need new legal principles tailored to decision-making in black box environments. Can we combine, in a compliant manner, all these new and not yet really explored regulatory frameworks? I think that the financial sector is one that must lead by example, not only in adopting AI, but in doing it so responsibly, transparently, and in line with European norms. Not ethically, we always say this word, but personally I do not think it belongs really with AI. So not ethically, but really practically, because millions of both people and money are directly affected by the results of an unsupervised situation, and it would be detrimental. AI, of course, is here to stay, both in finance and in everywhere. It's a reality that we cannot but accept. And it's just not a matter of technology only, it's a matter of trust and responsibility at this point. We must, as we say, bridge the gap between automation and accountability. And the EU cannot afford to be left behind in this tech race as the USA and China keep on evolving, keep on creating, keep on being providers and deployers. We cannot be left behind. So not just technologically, but also financially. I think that our tasks as lawyers, as regulators, technologists, and above all as citizens, is to ensure that our systems become, as our systems become more intelligent, our institutions become even more humane. Thank you very much. O cunoașteți? Juridice? Juridice.ro? E cineva care nu știe juridice.ro? Nu cred. Dar dacă nu știe, o să vă spun astăzi o să vă vorbească câteva minute despre tool-ul de AI al juridice.ro și, Daria, te rog, fă-ți de cap. Bună ziua tuturor! Dacă timp de 12 ani toată lumea spuneam că sunt Daria de la Juridice, acum mai nou spun că sunt Daria de la Juridice AI. Astăzi mi-am schimbat de 3 ori discursul. În primul rând, pentru că inițial am spus domnului prodecan, căruia îi mulțumesc pentru această oportunitate, că o să vorbesc despre cum poate ajuta inteligența artificială consumatorii să citească mai bine clauzele contractuale în raport cu băncile, dar ascultând de dimineață conferința, apropo de asta, nu am nicio emoție că suntem puțini în sală, pentru că știu că sunt oameni online care ne urmăresc. Ascultând conferința online, mi-am dat seama că eu sunt singurul consumator din sala asta, iar ceilalți sunt profesioniști în domeniul financiar, bancar și specialiști în drept. În al doilea rând, pentru că i-am promis lui Mihai Cărăbaș că mă încadrez în maxim 5 minute ca să prindă avionul la Cluj. Și în al treilea rând, pentru că m-am enervat de atât de multe ori azi de dimineață din cauza inteligenței umane, încât cred că inteligența artificială ne poate salva. Și cum spunea domnul prodecan, o să vă vorbesc foarte pe scurt despre produsul nostru Juridice AI, care a fost gândit pentru dumneavoastră, profesioniști în domeniul juridic, să vă ajute și să vă ușureze viața pe cât de mult posibil. Ce este un produs autentic românesc, dezvoltat de noi Juridice.ro, după ce, utilizând inteligențele artificiale, ne-am dat seama că nu este suficient de customizat pentru domeniul juridic. Astfel încât am dezvoltat un tool care are în spate mai multe inteligențe artificiale, mai exact, orchestratorul are 5 inteligențe artificiale, dintre care unul le contrazice pe toate celelalte și există o dezbatere reală între ele, ca între juriști, având în spate toată baza de date Juridice.ro, adică câteva sute de mii de articole juridice scrise de dumneavoastră, profesioniștii dreptului, peste 1 milion de hotărâri judecătorești, acces la legislație și adăugăm și alte noi resurse. Mai nou, săptămâna trecută, am adăugat posibilitatea să vă puteți uploada propriile documente și să rugați AI-ul să vă identifice, de exemplu, erori în hotărâri judecătorești, să vă simplifice anumite clauze sau documente,
să vă redacteze acte. Cum poate fi folosit? Intrând pe ai.juridice.ro și făcându-vă un cont demo, aveți și primele întrebări, 30 de întrebări gratuite. Ulterior există un abonament. Dacă vreți să discutăm, vă stau oricând la dispoziție. Vă invit să-l folosiți. Mulțumesc! Cred că e primul speaker disciplinat pe ziua de astăzi. Panelul numărul 3. Ciprian, fă-ți de cap. Ok, mulțumim frumos, Dragoș, pentru invitație. Mulțumesc și colegilor din panel pentru că au acceptat invitația și au rezistat într-o zi de vineri până la ora asta pentru a putea participa în panel. Așa cum spunea anticipat Daria, pe Mihai, la un moment dat o să-l scuzăm pentru că, la fel ca domnul profesor Bercea, are un avion de prins și să se întoarcă acasă la Cluj. Oricum îi mulțumim încă de pe acum că a făcut un efort și alături de noi astăzi. O scurtă prezentare a colegilor de panel. Cristiana Cazan, director juridic în cadrul Băncii de Investiții și Dezvoltare. Cu o experiență de peste 20 de ani în domeniul juridic, Cristiana și-a construit o carieră solidă în sectorul financiar bancar. Timp de aproape 2 decenii a activat în cadrul OTP Bank, unde a parcurs un traseu profesional evolutiv, ocupând funcții precum coordonator de guvernanță corporativă și ulterior director juridic. Absolvent a Facultății de Drept în cadrul Universității Lucian Blaga din Sibiu, deține un master în drept și și-a completat formarea profesională la Henley Business School în cadrul școlii Board Practice and Directorship. Mulțumesc, Cristiana. Voi continua cu Rebecca. Rebecca Marina, counsel în cadrul Departamentului de Bănci și Servicii Financiare al Philip & Company, având o experiență de peste 10 ani în sectorul financiar și în reglementarea piețelor bancare și non-bancare, de-a lungul carierei fiind implicată în tranzacții complexe care au vizat instituții de credit, companii de asigurări, fintech-uri și furnizori de servicii de plată. În activitatea sa profesională reflectă o înțelegere profundă a cadrului juridic aplicabil industriei financiare și o experiență solidă în domenii esențiale precum compliance, banca, reglementări instituționale și structuri de finanțare. Mulțumesc, Rebecca, pentru participare. Avem alături de noi și îi mulțumesc pe Anca Simeria, avocat cu experiență remarcabilă de aproape 15 ani în domeniul fuziunilor și achizițiilor, al dreptului comercial, societar și al muncii, deține calitate de partener al Popescu și asociații, coordonează practicile de drept corporativ și comercial, fuziuni și achiziții, precum și piețe de capital. De asemenea, are un rol esențial în dezvoltarea ariei dreptului muncii, compensații și beneficii, sprijinind organizațiile în gestionarea unor aspecte esențiale din viața lor corporativă. Mulțumesc, Anca, pentru că ai dat curs invitației. Avem alături de noi pe domnul Alexandru Lazar, avocat, partener fondator Intlo Abogados Consultores, profesor de drept, consul onorific al României în insulele Baleare, membru al Academiei Regale Spaniole de Legislație și Jurisprudență, membru al Academiei Diplomației Spaniole, membru fondator al ramurii Clubului Spaniol de Arbitraj din România. Dumnealui este doctorand în cadrul ESAD în domeniul microcreditelor sociale și al instituțiilor financiare nebancare. Alexandru, mulțumesc pentru că ai dat curs invitației. De asemenea, avem alături de noi pe domnul avocat Mihai Cărăbaș, partener al Cărăbaș Lungu, societate civilă de avocat specializată în dreptul afacerilor, guvernanță corporativă, IT&C, startup și legal tech. Experiența dumnealui se extinde în mediul academic, ca și în cadrul didactic, fiind cadrul didactic asociat al Facultății de Drept din cadrul Universității 1 decembrie Alba Iulia, arbitru în cadrul Curții de Arbitraj de pe lângă Camera de Comerț și Industrie Cluj. Mihai deține un doctorat în dreptul afacerilor și este membru al Center for Business Law and IT al Universității Babeș-Bolyai. Este un inovator profesionist al dreptului cu un background academic și antreprenorial, în calitate de fondator al Legal Accelerators, fiind primul eveniment major Legal Tech din România, este motivat de pasiunea pentru intersecția dintre tehnologie și drept. Mulțumesc, Mihai, pentru că ai acceptat invitația. Aceasta fiind prezentarea colegilor de panel, noi ne-am gândit să abordăm niște teme mai aplicate și să vedem cum evoluează experiența
băncilor, instituțiilor financiare cu clienții, pornind de la experiențe standard până la experiențe personalizate prin intermediul AI-ului. Și ne-am gândit că ar fi interesant de văzut dacă inteligența artificială emoțională ar putea să reprezinte următoarea frontieră în profilarea clienților și dacă este aceasta justificată. Am pornit de la contextul în care unele instituții financiare testează tehnologii de inteligență artificială capabile să analizeze în timp real expresiile faciale, tonul vocii și alte indicii emoționale ale clienților, în cadrul diverselor interacțiuni telefonice sau video. Scopul declarat este de a înțelege mai bine starea emoțională a clientului pentru a adapta serviciile oferite. Evident, riscurile care pot să intervină ar fi acelea că aceste tehnologii ridică semne de întrebare în ceea ce privește respectarea GDPR, în special în raport cu prelucrarea datelor biometrice și luarea deciziilor automate. De asemenea, în contextul reglementărilor europene privind inteligența artificială, utilizarea acestor sisteme în scopuri comerciale ar putea fi supusă unor restricții semnificative, mai ales dacă influențează deciziile utilizatorilor fără consimțământ clar sau transparență. Ne-am gândit la câteva întrebări pe care eu o să le adresez colegilor și o să încep cu Mihai, din rațiunile pe care vi le-am explicat mai devreme. Și l-aș întreba pe Mihai: unde se trasează o limită între oferirea de servicii personalizate și profilarea psihologică invazivă? De asemenea, ar fi interesant să aflăm un punct de vedere privind faptul dacă ar fi acceptabilă utilizarea stării emoționale a unei persoane ca factor în interacțiune comerciale, în absența unui control real al clientului asupra modului în care sunt utilizate aceste date. Ce pierdem când un consilier uman este înlocuit de un motor de recomandare și cum putem audita conștiința unui astfel de instrument, dacă poate fi auditată o astfel de conștiință sau audităm doar liniile de cod. Mihai, aș fi foarte interesat să aflu punctul tău de vedere. Mulțumesc frumos, mulțumesc frumos pentru invitație, mulțumesc, Daria. Din păcate nu o să pot să rămân la tot panelul, una, două întrebări probabil după care va trebui să mă retrag, cum spunea și Ciprian. Răspunsul o să încerc să-l formulez la toate sub-întrebările legate de inteligența artificială emoțională. Lucrurile sunt puse împreună într-o singură propoziție, sunt destul de multe lucruri foarte grele. Profilare, inteligență artificială emoțională, interacțiune comercială și așa mai departe. Acum, referitor la interacțiunea comercială și emoții, lucrurile nu au apărut odată cu AI-ul. Trebuie să ne gândim, istoric vorbind, la orice negociere, la orice vânzare, suntem atenți la emoțiile interlocutorului și încercăm să ne ducem astfel încât să ne urmărim scopul. E bine, ce face AI-ul astăzi și acest AI referitor la cel care poate citi emoțiile userilor, dă un boost a ideii pe care tocmai am amintit-o și, bineînțeles, odată trecând la un alt nivel și riscurile amintite de către Ciprian, cu siguranță ajung și ele la un alt nivel. Acum, aș aminti de anul 2012, dacă vă aduceți aminte, de ceea ce a făcut Facebook în 2012, și anume un studiu pe aproximativ 700.000 de conturi, 700.000 de useri, în care studiul a constat, fără să știe, bineînțeles, acei useri, pe o anumită categorie în newsfeed au apărut doar știri negative, animale abandonate și așa mai departe, iar celălalt grup i-au apărut doar știri pozitive. Timp de o săptămână, în newsfeed-ul persoanelor din studiu, apărând tot astfel, Facebook a urmărit care este atitudinea acestor useri și s-a dovedit că cei care urmăreau știri pozitive au început să posteze știri pozitive în statusul lor, în ce postau, să fie lucruri pozitive și exact la fel s-a demonstrat că și în grupul celor care primeau știri negative, ceea ce făceau ei, îi făcea pe ei să posteze pe rețeaua socială lucruri negative. Oarecum în contradicție cu ceea ce auzim în mod recurent, că dacă vedem foarte des fotografii ale prietenilor care sunt în vacanță și sunt foarte fericiți,
noi nu ne simțim bine și avem sentimente negative. Ei bine, Facebook făcea lucrul ăsta în anul 2012. De atunci a mai trecut ceva vreme, inteligența artificială a ajuns deja la un alt nivel și în 2019 un studiu ne spunea că cel puțin 25% din companiile din Fortune 500 utilizau deja sisteme care puteau să citească emoțiile clienților sau colaboratori ce făceau ei acolo. Acum, din perspectivă legală, reamintim clar cele două reglementări care astăzi s-au tot perindat pe la această masă, și anume regulamentul privind protecția datelor și EU AI Act. Și aici, foarte pe scurt, să nu răpesc și timpul colegilor, mă refer doar la ideea la ceea ce ne impune EU AI Act, și anume faptul că orice sistem care ajunge să citească, să recunoască emoțiile, este catalogat ca un sistem cu risc ridicat. Bineînțeles, dacă nu ajungem chiar la metode subliminale și tactici manipulative, când atunci este cu totul interzis. Dacă ajungem în zona de high risk, avem toate efectele impuse de către EU AI Act referitoare la aceste sisteme, iar din perspectiva GDPR-ului avem articolul 22 referitor la deciziile automatizate și profilare. Vorbim despre o profilare clar încă din textul întrebării puse de către Ciprian. Suntem pe regulament și avem nevoie și acolo, bineînțeles, consimțământ și tot ce înseamnă reglementări și efecte impuse pe partea de profilare. Eu cam aici mă opresc cu răspunsul la întrebare. Da, cred că putem să vorbim despre... Frontiera cred că a fost trecută deja, deci nu cred că este viitoarea frontieră, este deja o frontieră trecută. Trebuie să ne gândim doar cum ne adaptăm, și companiile care utilizează, bănci și alte companii de genul care utilizează astfel de sisteme, trebuie să facă toate demersurile și tot ceea ce se impune, cel puțin de cele două reglementări amintite, și cu siguranță mai sunt și altele, dar nu este momentul și timpul să le amintim acum. Evaluări și așa mai departe. Mulțumesc! Da, mulțumesc și eu, Mihai. E valabil pentru toți colegii din panel. Dacă simțiți la un moment dat nevoia de a face o intervenție, o să vă rog să o faceți. Dacă nu, aș fi interesat, Rebecca, să aflu și punctul tău de vedere cu privire la acest aspect. Sigur, mersi frumos. În primul rând vreau să spun că mă bucur că discutăm acum de inteligența artificială emoțională, pentru că anul trecut mă aflam într-un panel foarte similar acestuia, în același loc, și tot în discuția cu băncile, concluzia a fost că ne dorim inteligența artificială, dar treptat, moderat și cu foarte multă precauție. Mă bucur să văd că am făcut așa un salt destul de mare dacă am început să discutăm deja de inteligență artificială emoțională și de profiling. Din perspectiva aceasta, principial sunt de acord cu ce spunea Mihai mai devreme. Ce aș adăuga eu este exact din zona aceasta de ce fac alții, cum a făcut Facebook, sau ce se întâmplă în general în piață și în relațiile comerciale obișnuite online, în care profilarea emoțională se întâmplă deja de foarte multă vreme, și faptul că băncile și instituțiile financiare ar trebui să trateze totuși subiectul cu mai multă responsabilitate și mai multă transparență decât a făcut-o Facebook-ul sau decât o fac companiile tech, care, după cum știm, nu au la fel de multe, deocamdată, obligații și o răspundere la fel de mare față de clienți. Astfel că băncile, cred, și instituțiile financiare, în general, în piața din Uniunea Europeană, trebuie să arate mai multă transparență pe măsură ce implementează, și sunt sigură că vor implementa cât de curând aceste forme de inteligență artificială emoțională și aceste emotion recognition systems, pe care, așa cum le numește EU AI Act, să arate mult mai multă transparență față de clienți, să ceară consimțământul pe care îl menționa și Mihai mai devreme, care este absolut necesar și vital atât din perspectiva AI Act cât și din perspectiva GDPR-ului, și să îi acorde consumatorului
sau în orice caz clientul, indiferent dacă e consumator sau nu, posibilitatea și de a refuza și de a avea suport alternativ. Până la urmă, unul dintre principiile de bază ale GDPR-ului în conceptul acesta de profiling și de automatizare, precum și un principiu de bază al AI Act, este faptul că ar trebui să o persoană, omul care este profiled, care este analizat, să poată să refuze, să facă apel și, în general, să poată să nu-i fie impuse niște măsuri 100% automatizate. Omul trebuie încă deocamdată să mai intervină în procesul acesta de analizare a emoțiilor și de luarea deciziilor pe baza acestora. Iar din perspectiva a ceea ce a făcut Facebook acum peste 10-12 ani, un model similar, dar care cred eu că ar fi etic și benefic pentru instituțiile de credit, ar fi să, pe măsură ce implementează acest concept de inteligența artificială emoțională, să creeze grupuri de studii între persoane care sunt supuse și față de care se iau decizii prin inteligența artificială și cele față de care nu se iau decizii, se iau decizii uman, să facă verificări pe categorii de vârstă, rasă, sex și așa mai departe, să facă verificări pentru a se asigura că inteligența artificială nu aduce prejudecăți prin modul și modelul său și că nu duce la discriminare. Cred că asta aș adăuga în plus ca parte de responsabilitatea instituțiilor bancare în plus față de Big Tech. Da, mulțumesc, Rebecca. Aș trece mai departe și aș pune în discuție un alt aspect care cred că este destul de fierbinte, și anume dacă este etic și legal ca instituțiile să utilizeze inteligența artificială pentru monitorizarea productivității angajaților. Bun, ca și context, există deja în piață instituții care implementează soluții bazate pe inteligență artificială pentru a supraveghea activitatea angajaților, prin monitorizarea unor aspecte plecând de la frecvența tastării, tonul mesajelor e-mail sau alți indicatori comportamentali și de performanță în timp real. Provocările juridice și etice ar putea să vină din faptul că astfel de practici ridică probleme serioase în raport cu dreptul muncii, dreptul la viață privată și protecția datelor cu caracter personal. Monitorizarea continuă poate crea un climat de supraveghere excesivă și poate contraveni principiilor proporționalității și necesității prevăzute de legislația europeană și națională. În plus, aceste sisteme ar putea fi clasificate de reglementările privind inteligența artificială ca având un risc ridicat, supunându-se unor cerințe stricte de transparență, auditabilitate și control uman. Întrebările adresate tuturor colegilor de panel: este justificată utilizarea unui astfel de instrument pentru a evalua performanța angajaților în timp real? Și dacă ajungem la concluzia că da, unde ar trebui trasată limita între optimizarea activității și supravegherea intruzivă? Și dacă un astfel de instrument este un sprijin real pentru angajați sau un instrument de supraveghere? Dacă îmi dai voie, Ciprian, să intervin aici. Sigur, mulțumesc, Cristiana. Din ce în ce mai multe companii și, bineînțeles, și băncile folosesc AI-ul pentru a optimiza procesul de evaluare a performanței. E adevărat că această implicare a AI-ului trebuie să fie cu măsură, astfel încât să nu ajungem în zona aceea de supraveghere intruzivă. Ce aș puncta eu aici, apropo de potențiale sau justificări pentru utilizarea acestui AI, ar fi, în primul rând, monitorizarea eficientizării și productivității. Prin acest tool, practic, angajații pot primi un feedback instantaneu și care să-i ajute să-și analizeze modelele de lucru, să optimizeze timp și fluxuri. Asta pe de-o parte. Pe de altă parte, poate ajuta la reducerea prejudecăților prin acele evaluări obiective pe care el le poate oferi pe baza unor informații, bineînțeles, puse la dispoziție de către departamentul de HR, cum ar fi chestionare, grile,
informații, date obiective pe care să le poată avea ca bază de analiză și, nu în ultimul rând, aș justifica utilizarea AI-ului pentru dezvoltarea continuă, dezvoltarea profesională continuă a angajaților, prin informațiile pe care le pot obține angajații, pot afla în timp real care este modul de lucru și ce anume ar avea nevoie să mai dezvolte și să crească cumva adaptarea la noi abilități de care au nevoie. Bineînțeles că aceste beneficii, le-aș numi eu, vin la pachet și cu anumite provocări. Una dintre provocări este problema confidențialității. Această monitorizare, cum spuneam mai devreme, trebuie să fie cu măsură și să nu se ducă în zona aceea de supraveghere intruzivă, care poate crește îngrijorări cu privire la datele colectate și supravegheate, pe de o parte. Pe de altă parte, poate afecta moralul salariaților. Această monitorizare poate crește nivelul de stres și poate conduce chiar la scăderea satisfacției profesionale și, nu în ultimul rând, conștientizarea contextului. Este foarte important ca această utilizare să fie făcută doar pentru un anumit scop și într-un anumit context, fără să depășească anumite limite. Trebuie practic să fie utilizată doar strict pentru analiza activităților de lucru și nu prin extinderea peste limitele, pentru a ajunge cumva în limitele personale. Și dacă îmi permiteți, procedurile, politicile interne la nivelul societăților clar trebuie modificate astfel încât să includă toate condițiile pentru astfel de supraveghere, iar salariații trebuie să fie informați corespunzător pentru a ști în ce condiții și a-și asuma condițiile respective în mod conștient. Referitor la linia care trebuie trasată, aici aș vrea să mai adaug, în primul rând, a menționat Rebecca mai devreme despre consimțământ. Da, trebuie să existe, să fie asigurată transparența și consimțământ. Toți angajații trebuie să fie informați cu privire la datele care sunt colectate, scopul pentru care sunt colectate, cum vor fi utilizate mai departe, tocmai pentru a nu ajunge în zona aceea de supraveghere intruzivă. Pe de altă parte, este nevoie de a alinia scopul, de a stabili clar până unde merge și de ce trebuie și de ce au nevoie în optimizarea activității de evaluare să folosească aceste date. Apoi, supravegherea umană nu trebuie să fie înlocuită. Da? Este un tool care vine să suplinească, vine să ajute în activitate departamentele de HR. Și dacă Sigur, te rog, să nu uităm de principiul de proporționalitate. Încă o dată, e foarte bine să avem unelte de inteligență artificială și așa mai departe, dar trebuie să ne întrebăm dacă e nevoie să le folosim. Adică, doar că sunt la modă, nu trebuie neapărat să le folosim de fiecare dată și să ne gândim la principiul de proporționalitate atunci când îl implementăm. Oare la oricare la fiecare nivel pe care îl are compania mea, eu trebuie să aplic aceeași rigurozitate? Da, nu? Cu siguranță nu trebuie să aplic aceeași rigurozitate într-un departament care e rezidual, să spunem așa, față de un departament care este în legătură cu relația cu clienții sau care folosește datele personale și așa mai departe. Deci, încă o dată, cred că e foarte importantă proporționalitatea și, în al doilea rând, trebuie să răspundă la o întrebare foarte simplă. Care este scopul acestei monitorizări? Evident, trebuie să răspundă la un beneficiu al societății comerciale, dar societății generale. Trebuie să nu uităm etică, compliance și așa mai departe. Trebuie să încercăm, și aici e ultimul punct, tot legat de această temă, avem multe unelte de AI acum și, în general, la îndemână. Să le folosim pe toate nu va face ca rezultatul final să fie mai bun. Asta e, hai să ne imaginăm că vrem să facem o supă sau o ciorbă. Dacă putem pune tot ceea ce avem în frigider, nu o să iasă rezultatul cel mai bun. Ceea ce vreau să spun, uneori exemplele cele mai banale sunt mai eficiente, asta se întâmplă și în
lumea dreptului. Nu trebuie să folosim neapărat toate uneltele doar pentru că sunt la modă sau pentru că concurentul meu le folosește deja. Aș da un exemplu de așa nu, tot din Big Tech, sistemul implementat de către Amazon, care analiza viteza de procesare a comenzilor și timpul de inactivitate al personalului și, în mod automatizat, li se trimiteau atenționări sau chiar desfacerea contractului individual de muncă, fără intervenție umană. Exemplu de așa nu, în urmă cu câțiva ani, dar atât pe scurt. Și cred că limita, m-a jucat cu cuvintele din întrebare, monitorizarea productivității angajaților nu mai este ok când devine monitorizarea angajaților și nu a productivității. Exact asta voiam și eu să menționez, că așa cumva concluzionez și cred că asta este și scopul AI Act și a ghidurilor comisiei, este că dacă ne dorim să facem o formă de profiling prin inteligență artificială din punct de vedere emoțional la locul de muncă, scopul nu poate să fie desfacerea contractului de muncă sau aplicarea de acțiuni punitive, ci mai degrabă o formă de training, de learning și de reamenajarea procedurilor interne, dar în niciun caz nu poate să aibă ca efect o procedură sau un efect punitiv față de angajați. Da, mulțumesc tuturor, foarte interesante informațiile furnizate și sunt bucuros să aflu punctul vostru de vedere. Aș trece rapid la următoarea temă pe care vă propun de discuție, și anume dacă suntem pregătiți pentru utilizarea unui astfel de instrument în redactarea diverselor rapoarte și avize pe care le pregătim cu toții, în condițiile în care tot mai multe departamente juridice și de conformitate explorează utilizarea inteligenței artificiale generative pentru redactarea unor astfel de documente, gen note interne, avize, analize și așa mai departe, evident cu scopul de a spori eficiența și de a reduce volumul de muncă repetitivă, ce facem cu așa numitele halucinații ale unui astfel de instrument, cu erorile de interpretare sau tendințe părtinitoare care ar putea conduce la avize greșite și care, evident, în contextul juridic și de reglementare pot avea consecințe semnificative. În plus, s-ar pune problema responsabilității. Cine răspunde atunci când o astfel de analiză eronată a fost furnizată? Poate să fie avocatul care a folosit sistemul sau furnizorul tehnologic care l-a dezvoltat. Și mă grăbesc să aflu părerea lui Mihai, adresând rapid două întrebări, pentru că cred că după această intervenție el va trebui să plece cu adevărat. Poate fi delegată o parte din activitatea juridică unui sistem automatizat fără a afecta răspunderea profesională? Asta ar fi o întrebare. Și a doua, în caz de eroare, cum ar trebui împărțită responsabilitatea între utilizatorul uman și dezvoltatorul tehnologiei? Eu aș simplifica lucrurile în domeniul AI-ului și atâta timp cât ne gândim și știm că este un tool și îl folosim ca un tool, lucrurile merg deja la dreptul învățat în anul 2 și 3 de facultate. Într-adevăr, avem toate reglementările speciale în domeniu, cu răspunderi, cu tot, dar să nu uităm că noi suntem profesioniștii dreptului, care vom răspunde în fața oricărui client al nostru sau cine este cel beneficiarul consultanței noastre juridice, iar fie că folosim un tool care înglobează un sistem AI sau un alt fel de sistem tehnic sau non-tehnic, până la urmă, marea parte a responsabilității ne revine nouă profesioniștilor. Gândiți-vă la, nu știu, vorbim despre sistemul bancar, la un ATM. Da? Este un sistem tehnic. Dacă nu livrează prin fantă banii pe care scriu pe ecran, până la urmă, eu ca și consumator o să mă duc la bancă să mă plâng. Ce face banca mai departe cu furnizorul ATM-ului și partea tehnică? Cred că putem să asimilăm, bineînțeles, cu toate chestiunile un pic mai complexe din domeniul AI-ului. Da, cred că deja sunt folosite nu doar în domeniul bancar. Chiar povesteam la pauză, prima mea interacțiune mai directă, pragmatică cu domeniul Legal Tech a fost undeva prin 2017, prin Germania. Povesteam cu societăți mari de avocatură din vest care utilizau deja tot felul de sisteme tehnice de rezumare a contractelor, de generare, de automatizare și așa mai departe, când încă AI-ul era, cel puțin pentru publicul larg, încă la început.
Mulțumesc. Și cu asta mă și retrag, vă mulțumesc mult. Mulțumim mult, Mihai, și drum bun spre casă. Și dacă pot să adaug și eu ceva, e raportat la întrebare. Nici nu-mi dau seama de ce ne punem acum întrebarea în sensul acesta, pentru că e evident că responsabilitatea totală este a avocatului. Până la urmă și până acum aveam instrumente, să dăm un exemplu simplu, Google. Poate căutam un act normativ pe Google să-l vedem mai repede. Nu înseamnă că ne puneam problema dacă Google ne dădea o lege într-o versiune neactualizată, cum împărțim responsabilitatea între avocat și Google, că nu ne-a dat ultima versiune. Până la urmă era de diligența noastră, evident, să căutăm prin alte motoare, astfel încât să găsim actul la zi, așa și acum. Avem un instrument, ne ajutăm de el, atâta tot. Adică e clar că responsabilitatea rămâne a noastră, cel puțin în viitorul apropiat și în prezent. Ciprian, eu aș îndrăzni să vin cu o optică un pic diferită aici, cel puțin în perspectiva activității juridice din cadrul băncii. Noi, în momentul în care încheiem, când achiziționăm un tool de genul acesta, bineînțeles, avem o bază contractuală și acolo trebuie să avem grijă să stabilim cât de clar, cât de bine putem noi responsabilitățile atât ale furnizorului de tehnologie, cât și ale utilizatorului. Și aș îndrăzni să spun totuși că pot fi situații în care se poate totuși splita, se poate partaja un pic responsabilitatea între utilizator și furnizorul de tehnologie, spre exemplu în acele situații în care aplicația este folosită defectuos de către utilizator, nu sunt respectate instrucțiunile de utilizare sau nu este implicată supravegherea umană acolo unde este necesară să vină, dacă asta este foarte clar din contract și din specificațiile funcționării aplicației. Pe de altă parte, poate fi totuși atrasă, zic eu, răspunderea furnizorului pentru situațiile în care se constată o problemă la funcționalitatea aplicației în sine, algoritmii din spate, modelul, arhitectura acestuia. Aș îndrăzni să spun că aș încerca să atrag un pic și răspunderea furnizorului în astfel de situații. Mulțumesc. Cred că diferența până la urmă vine din faptul că pentru intern, pentru bancă, avocatul este de fapt o resursă externă, este tot o externalizare, similară cu externalizarea către IT, către firma de IT sau care produce sistemul AI, spre deosebire de noi avocații care ne asumăm faptul că vom folosi sistemul AI pentru a produce răspunsul către client. Desigur, aș mai nuanța și eu puțin poziția avocatului față de Anca, prin faptul că o să ajungem, sunt destul de sigură, pe piața aceasta a avocaturii, mai întâi în internaționale, dar și în România, ca clienții să ceară să li se livreze materiale folosindu-ne de AI, pentru că, desigur, sunt costuri mai reduse. Și atunci, într-adevăr, vom ajunge să ne punem și noi problema pe care Cristiana și băncile și-o pun deja intern, dacă clientul cere un cost redus și îi îndeamnă la folosirea AI-ului de către avocat, cine răspunde? Și va trebui să ajungem la un moment dat la un consens cu privire la acest aspect, când nu știu dacă avocații vor mai fi atât de siguri că își doresc să-și asume 100% din răspundere. Da, dar cred că e foarte complicat de legat de obligația de diligență pe care o avem. Adică, practic, am dat vina pe client, să zicem că includem la niște disclaimere, găsim noi niște mecanisme să-l găsim vinovat, dar nu cred că e ce ne dorim neapărat și, din nou, avem totuși obligație de diligență. Doar ca să schimbăm, să devenim și un pic mai optimiști, eu aș dori doar un pic să punctez faptul că aceste tool-uri sunt foarte binevenite în activitatea noastră, mai ales mă duc un pic în zona aceasta a suprareglementării. Trăim într-o industrie suprareglementată în comparație cu alte industrii, atât din cauza reglementărilor la nivel național, dar mai ales a celor care vin de la nivel UE și care de multe ori ne creează bătăi de cap în analiză, în modul cum implementezi, în modul cum interpretezi și așa mai departe. Tool-ul acesta este foarte binevenit în activitatea aceea de monitorizare și de identificare a impactului legislativ. Și în activitatea mea am avut ocazia să construiesc un astfel de tool cu ajutorul unui furnizor, bineînțeles, de tehnologie. Din păcate, n-am avut șansa să-l și aplic, dar avea toate datele, toate ingredientele necesare pentru a putea veni în sprijinul atât a departamentului juridic cât și a departamentului de conformitate, acolo unde misiunea devine foarte, foarte grea din cauza frecvenței atât de ridicate a modificărilor legislative care, practic,
sunt foarte greu de implementat, cerință după cerință, care implică dezvoltări ale sistemelor IT și care nu totdeauna se rezolvă atât de repede. Și atunci este foarte util să știi cât mai devreme unde este impactul, să fii pregătit și să nu fii luat prin surprindere atunci când ai un termen relativ scurt pentru implementare. Dacă îmi permiteți 2 secunde, sunt parțial de acord, parțial în dezacord. Sunt foarte de acord cu Anca, parțial de acord cu celelalte colege și am să spun de ce. Unul, ne place să reinventăm roata. De la dreptul roman încoace, principiul era simplu, inclusiv ne place să împrumutăm foarte mult de la americani și așa, n-am nimic cu americanii, dar avem obsesia asta cu due diligence și așa mai departe, dar dacă citești codul civil, nici măcar n-ai nevoie să faci o due diligence. Eu dau serviciul ăsta clienților și așa mai departe, dar răspunderea contractuală, tu poți să vinzi orice ai vinde, există de pe vremea dreptului roman, de la codul Napoleon și așa mai departe. Vine câte un tool nou, juridic, AI și așa mai departe, este la modă și îl vrem. E ca la modă. Haideți să fugim de fast legal. Fast legal este foarte periculos. E adevărat că avem timp limită, dar asta nu înseamnă că trebuie să facem lucrurile orbește. Iar făcându-le orbește, o să vedem că la un moment dat o să ajungem într-un punct în care nu mai poți să scoți cămașa. Da, mulțumesc, Alexandru, foarte bine punctat. Și mă bucur să află că e o oarecare diversitate în unitate, în opinia exprimată. Aș trece totuși legat de acest aspect, la o altă problematică pe care v-aș adresa-o, și anume, poate să transforme un astfel de instrument, o instituție, într-o organizație care nu mai are nevoie de empatie? Pentru că avem o dilemă, da? Automatizarea completă a relațiilor client-instituție, să-i spunem că e bancă sau orice fel de altă instituție, poate eficientiza procese, dar în mod clar reduce capitalul relațional. Cu o consecință, evident, aceea alienării clienților vulnerabili și erodarea încrederii în sistem. Și atunci aș fi foarte interesat să aflu care este perspectiva voastră cu privire la acest aspect. Cine consideră, cine dorește? Cristiana, dacă începi tu, îți mulțumesc. Din perspectiva băncilor, da. Cu ce aș dori eu să încep? În primul rând să punctez faptul că vorbeam înainte și de angajați, dar acum ne întoarcem la client. Sunt 2 stakeholder foarte importanți pentru bancă, pentru acționar, pentru atingerea obiectivelor și așa mai departe. Și atunci tot efortul ăsta, toate investițiile în digitalizare trebuie să ducă în direcția aceasta, în care să creștem satisfacția clienților băncii și a angajaților. Dacă avem angajați mulțumiți, automat el se implică, vine lângă conducere, acordă toată susținerea pentru ca toate obiectivele să fie atinse, dar, bineînțeles, prin acele obiective este cu siguranță și acesta de a crește satisfacția clienților. Și atunci eu zic că întotdeauna va fi nevoie de empatie, adică nu putem renunța la empatie sub nicio formă, pentru că în relația cu clienții putem avea deseori situații complexe care nu pot fi gestionate, nu pot fi analizate până la capăt de AI și este nevoie de intervenția laturii umane, e nevoie de judecată umană. Dau aici doar câteva exemple, dificultăți financiare, situații de criză, alte situații personale care necesită implicare din partea unui consultant uman. Nu poți să lași doar la îndemâna unei aplicații AI analizarea unei astfel de situații. Apoi vorbim de încrederea și construirea și creșterea încrederii cu anumiți clienți care simt nevoia să interacționeze cu oameni. La un moment dat am încercat și eu, în calitatea mea de client, să obțin anumite informații de la una dintre bănci și efectiv am renunțat pentru că era foarte greu. Intrasem într-o discuție cu consultantul virtual și era foarte greu să ajung la informația de care aveam nevoie. Pe de altă parte, era destul de dificil să intru în contact și cu consultantul uman, dar pot spune că la un moment dat anumite lucruri trebuie discutate cu consultanți umani care poate să-ți înțeleagă nevoia mai mult decât o poate înțelege un consultant virtual.
Și ar mai putea fi ca și situații mai deosebite, restructurări sau situația unor clienți care pot fi victimele unor fraude, spre exemplu. Deci sunt tot felul de situații în care nu este suficient și cred că nici nu este indicat să-l lași doar la nivelul AI-ului și trebuie să intervină latura umană. Da, mulțumesc, Cristiana. Alexandru, ai vrut să spui ceva, te rog? Da, sunt în totalitate de acord acum cu Cristiana. Mulțumesc, Cristiana, pentru că ai avansat, practic, parte din ideile pe care vreau să le avansez, dar cred că asta este și o oportunitate, iarăși, în sistemul bancar. O oportunitate, evident, înainte părea că că sunt împotriva AI-ului. Nu, trebuie să-l folosim, trebuie folosite, dar cu capul uneltele. Trebuie folosite și revizuite, asta spune și regulamentul european, de către persoane cu sânge și oase vii, nu? Dar cred că este iarăși foarte important să vedem ca pe oportunitate. Ca pe oportunitate și am să spun de ce. S-a tot discutat despre colaborare, cooperare, astăzi de-a lungul zilei. S-a vorbit foarte mult de vulnerabilitate. Poate este momentul să scoatem din vulnerabilitatea despre care vorbim de zeci de ani a clientului în general, nu doar a clientului, consumatorului în general la nivel european, dându-i acces la informație. Ergo, ce vreau să spun? Eu, dacă am o unealtă, să pot să empatizez cu el, să înțeleg care este nivelul lui sau al ei de a înțelege termenii și condițiile mele, poate trebuie să-l trec printr-un filtru în care trebuie să-i dau o scurtă formare și dacă nu trece testul respectiv, să nu poată contracta cu mine. Chestia asta nu e nou inventată. De exemplu, în sistemul bancar spaniol, dacă vrei să ai o ipotecă, trebuie să mergi cu 15 zile la notar, doar tu, clientul, banca nu merge, și efectiv ai un examen scris de 20 de întrebări. Este notarul în fața ta și te întreabă ce ai înțeles din clauza cu tărică. Evident, ei răspuns da sau nu, nu e un răspuns de... Nimeni nu iese de acolo avocat sau avocată. Dar dacă nu treci testul ăsta, notarul o să-ți dea un aviz nefavorabil creditului respectiv. E mult mai ușor să facem chestia asta cu AI. De ce? Pentru că vedem că există o avalanșă de plângeri ulterioare a celor care cer creditele spunând că nu au fost informați. De multe ori, din păcate, este rea credință, nu atât a clientului, cât și aici, e adevărat, sunt avocat, dar cât și a unor colegi avocați care împing la litigiozitate. Nu trebuie să împingem la litigiozitate, pentru că, până la urmă, o să ne coste pe toți ca societate creditul respectiv și a avea litigii în instanță. Practic ăsta ar fi punctul. Să vedem problema asta ca pe o oportunitate, să scoatem din vulnerabilitatea cu care ne-am obișnuit, cu care s-a obișnuit legiuitorul european să trateze consumatorul și să responsabilizăm consumatorul. Evident, nu responsabilizându-l pe TikTok sau pe ChatGPT, cum e la mod acum, dar dându-i uneltele să facă singur treaba. Aș mai adăuga, ai vorbit despre oportunități și, într-adevăr, nevoia ne împinge și nu suntem singuri în piață, nici aici local, nici la nivel european și nu mă mai gândesc mai departe în zona Americii și în alte zone. Noi trebuie să exploatăm la maxim acest tool, dar cred că trebuie găsit un echilibru. Cred că cumva trebuie să stabilim așa o zonă în care putem să-l lăsăm singur în activitățile astea mai repetitive, așa, și mai puțin complexe, iar latura umană, consultantul uman, să intervină acolo când e nevoie să fie luate niște decizii financiare complexe, sau să existe o combinație, adică de la început să fie, spre exemplu, AI-ul poate ajuta în identificarea unor stări, cum ar fi frustrarea, cum ar fi anxietatea financiară și așa mai departe, care să ajute consultatul uman să-și dea seama cât de mult poate să escaladeze în discuția cu clientul. Sunt jurisdicții în care este chiar limitată implicarea AI-ului, dar eu cred că o combinație ar fi ideală și ajută să poți să asiguri competitivitatea în piață. Eu aș mai vrea să adaug doar un exemplu, cred că practic, sper că nu sunt singura care mă găsesc în situația asta, că aș fi chiar ridicolă să-l invoc drept exemplu. De câte ori vrem să facem o sesizare la, nu știu,
EMAG sau magazine de felul, au platformele respective în care e un robot care povestește și bifăm. Și suntem disperați, cred că toți, și punem agent, să intervină cineva uman. Deci cred că mi se pare că nu suntem încă dornici să scoatem factorul uman și să lăsăm procesele astea automatizate să conducă tot. Da, este și părerea mea, la un moment dat mi-am exprimat-o, că am impresia că lumea s-a cam săturat să vorbească cu roboți, nici nu mai are rost să fac un sondaj de opinie rapid aici, pentru că e clar că ne dorim mai mult să vorbim cu factorul uman decât cu un robot, din rațiunile pe care le-ați menționat. Mulțumesc foarte mult pentru perspectiva pe care ați comunicat-o, mulțumesc foarte mult, Alexandru, pentru informațiile furnizate, foarte interesante. Aș vrea, totuși, înainte de a trece la prezentarea pe care o să ne ofere Anca, să mai aduc în discuție un ultim aspect, și anume, tot vorbim zilele astea de dereglementare, suprareglementare și așa mai departe. Aș vrea să ating totuși aspectul reglementării, și anume, cum pot instituțiile financiare să asigure protecția consumatorilor în fața unor astfel de decizii automatizate și dacă ar fi necesar un mecanism global pentru a reglementa un astfel de instrument în sectorul financiar. Și nu numai. Bun, având în vedere că un astfel de instrument, în special în sectorul financiar, este utilizat în momentul de față la nivel global, evident vor apărea diferențe între reglementări naționale și, evident, foarte ușor poate fi creat haos și inegalități. Bun, o posibilă soluție ar putea fi crearea unor standarde internaționale pentru utilizarea unui astfel de instrument în finanțe, care să vină cu o armonizare a reglementărilor dintre diferitele jurisdicții, iar organismele internaționale să poată oferi o monitorizare cu privire la conformarea la aceste norme. Aș fi foarte interesant să aflu punctul vostru de vedere cu privire la acest aspect. Cine dorește? Mulțumesc. Cred că pot să încep eu. Dacă începem cu prima parte a întrebării referitoare la cum pot băncile, cum pot instituțiile financiare să protejeze consumatorul în fața deciziilor automatizate, cred că răspunsul ni-l dă legislația pe care o avem acum, nu foarte detaliată, nu foarte extinsă, dar ni-l dă și ne spune că răspunderea este la bancă și aceasta trebuie să se asigure că oferă, după cum spuneam la început, transparență și oferă un cadru nediscriminatoriu clientului prin faptul că îl lasă inclusiv să își retragă consimțământul și să apeleze la factorul uman despre care discutam mai devreme, că din robot în robot, până la urmă, tot o să cerem să discutăm cu un agent și să-i ofere și posibilitatea să apeleze, să conteste decizia automatizată a sistemului AI, pentru că, după cum știm, acesta poate să aibă erori sau pentru că pur și simplu trebuie să oferim confortul necesar consumatorului că decizia este cea corectă. Acum, băncile interne, din nou, la nivelul legislației pe care o avem în acest moment, au obligația să-și creeze comitete interne care să se ocupe cu gestionarea riscurilor derivate din AI, să-și îmbunătățească guvernanța internă astfel încât să poată să gestioneze riscurile și să gestioneze și potențialele probleme venite pentru clienți, pentru consumatori, să-și uniformizeze sau să-și pregătească limbajul în contracte, pentru că încă nu am discutat de subiectul ăsta, dar contractele consumatorii vor trebui și ele să fie ajustate astfel încât să includă limbaje privitoare la folosirea tehnologiei de tip AI și, în general, în mod recurent să implementeze sisteme de audit și de verificare internă a propriilor norme și a sistemelor IT. La nivel global, să zicem că la acest moment eu nu am așteptarea că vom reuși să avem o legislație unitară la nivel global. Ne chinuim destul de mult la nivelul Uniunii Europene și suntem... Exact. Faptul că avem regulamente și AI Act și GDPR, sunt regulamente de directă aplicare, DORA la fel, ne ajută foarte mult și cred că ajută și în bănci faptul că și la nivelul jurisdicțiilor individuale europene, pentru că până la urmă reduce puțin din acest forum shopping pe care directivele de obicei îl creează, pentru că fiecare stat decide să transpună directiva în mod diferit și poate la nivel european avem o șansă mai degrabă să ne îndreptăm către
uniformizarea legislației. Nu cred că ea se va realiza neapărat la nivel global sau cel puțin nu în viitorul apropiat, dar sistemele într-adevăr pot să fie sistemele IT din punct de vedere tehnic, la nivel teoretic, mai ales pentru că ele sunt produse cumva fie de big tech, fie de companii mai mici care folosesc modelele din zona big tech, cred că ar putea mai degrabă să fie standardizate și pentru asta știu că există ISO-uri, nici nu le știu numărul, care ajută, de fapt, la standardizarea sistemelor IT. Da, mulțumesc, Rebecca. Dacă altcineva din panel ar mai dori să intervină și pe această ultimă temă. Doar aș vrea să punctez faptul că, probabil că știți, noi avem și la nivel local un proiect, cred că este a doua încercare a proiectului de lege privind inteligența artificială. Așteptăm să vedem, urmărim cu interes procesul legislativ. Din câte știu, și această două versiuni a primit avize negative. Deocamdată așteptăm. Mulțumesc. Da, mulțumesc. În continuare, pentru a ne încadra oarecum în timpul alocat, aș da cuvântul Ancăi pentru a ne face prezentarea pe care a pregătit-o pentru astăzi și mulțumesc. Încep prin a aminti că domnul profesor Radu Rizoiu a spus ceva de filmul Rayman. A amintit puțin. Film care are o foarte ușoară legătură cu tema pe care am propus-o spre dezbatere și care mi-a amintit de un alt film, mult mai recent, denumit Big Short, în care, despre criza financiară, un film despre o situație reală, inspirat din realitate cât de mult se poate, în care Christian Bale îl interpretează pe un faimos economist american, Michael Burry, care gestionează, în realitate își gestiona la momentul respectiv un fond uriaș de investiții pentru clienții pe care îi avea în portofoliu și care, înainte de criza din 2008, analizând niște cifre multe, complicate, prevestește că se va întâmpla ce s-a întâmplat de altfel. Mizează pe această intuiție, investește sume colosale în numele clienților pe care îi gestionează, spre stupefacția lor și disperare, câștigă enorm de mult, mizând pe colapsul care s-a întâmplat. Unde e legătura este că acest domn Michael Burry suferă de sindromul Asperger, o tulburare din spectru autism, considerată medical o dizabilitate complexă. Acum, ce vrea legiuitorul european, pornind de la Convenția ONU, ce vrea, de fapt, din 2019, nu este ceva recent, să scoată puțin, inclusiv la nivel bancar, povestea din standarde și să o adapteze inclusiv pentru un segment tot mai larg de populație, acel persoanelor cu dizabilități. Tot mai larg în ce sens? Pentru că sunt mult mai multe diagnosticate în ziua de astăzi, sunt mult mai multe introduse, în sensul acesta, chiar și în România, se considera la nivel de an final anul 2024 că 1 milion de oameni, de cetățeni, ar suferi, ar avea o dizabilitate. Astea sunt cifre oficiale, deci persoane diagnosticate. Vorbim, din păcate, de o categorie foarte largă de populație. Ce e interesant și de ce am făcut și mi-am amintit de filmul respectiv și am făcut legătura, este că legiuitorul european a considerat că trebuie să adapteze povestea, inclusiv contracte bancare, servicii bancare, produse, tot ce înseamnă în domeniul bancar, ce este destinat consumatorului, pentru persoanele cu dizabilități, dar nu atât de adaptat pe cât s-ar fi impus, și exemplul lui Michael Burry cred că este grăitor, ci creăm tot niște șabloane, de fapt. Câtă vreme vorbim de niște categorii extraordinar de largi și de complexe. Da, scuze. Sunt depășită de tehnică. Baza legală este o directivă din 2019 care este denumită în spațiu public Actul European privind accesibilitatea. Accesibilitatea însemnând, grosomodo, servicii produse bancare la aceste persoane cu dizabilități, o categorie mult mai largă decât poate s-ar fi crezut. Și transpusă în dreptul românesc începând cu 2022 prin legea 232 pe 2022 pe care a menționat-o tangențial și domnul profesor Rizoiu. Acum, care este durerea și de ce o menționăm acum, ea fiind din 2022? E că are un termen de implementare pe o mare parte din această lege, 28 iunie 2025. Sinceră să fiu, nu știu câte dintre instituțiile bancare s-au adaptat momentan la cadrul normativ.
Sancțiunile pentru lipsa implementării sunt momentan de ordin contravențional și să sperăm că vor rămâne așa și cu niște amenzi momentan rezonabile. Dar ce înseamnă de fapt? Înseamnă că toate produsele și serviciile bancare trebuie adaptate și pentru persoanele cu dizabilități, asta grosomodo, fără a intra în alte detalii. Impactul este extraordinar de mare la nivel bancar. Eu l-am comparat puțin cu GDPR și ce a însemnat, adică înseamnă odată o componentă tehnică, care cred că este primordială, însemnând tot ce înseamnă bancomate, aplicații, website, orice, trebuie adaptate și pentru persoanele cu dizabilități, care, din nou, vorbind de o categorie extraordinar de largă, mi-ar fi imposibil, neavând cunoștințe de ordine medical, să pot să fac chiar și, nu știu, o exemplificare sumară, nu vorbim doar de cele locomotorii, evident. Adică, de exemplu, vorbim inclusiv de persoane cu daltonism, unde ar trebui ca website-urile să aibă niște modificări cromatice, astfel încât să poată fi percepute. De asta zic, componenta tehnică este foarte importantă. Și o componentă juridică, pe care cred că aș vrea să o abordez neapărat în detaliu, dar cu predilecție, ca să nu vă răpesc timpul. Este adaptarea contractelor bancare la un limbaj considerat de legiuitor ca fiind adecvat acestor persoane și anume, ce spunea și domnul profesor Izoiu, o dificultate maximă B2. Acum, ce înseamnă B2? Eu vă pot spune care este definiția oficială dată de cadrul european comun de referință pentru limbi, care este un standard european. Eu nu am înțeles nimic, vă spun. Discursuri, ce ar trebui să înțeleagă o persoană care are un nivel de dificultate maxim B2? Discursuri și prelegeri lungi și poate urmări argumentări complexe dacă este abordat un subiect cu care este familiarizat. Poate înțelege majoritatea programelor de știri și de actualități televizate și poate înțelege majoritatea filmelor în care este utilizat un limbaj standard. Eu am zis că este cu adevărat edificator, adică sunt ferm convinsă că toate băncile știu cum să-și adapteze contractele pentru a corespunde acestui limbaj. Acum, unde poate fi util AI-ul, acum ni l-am imaginat noi? Și puțin a întemat și domnul profesor Izoiu. Evident că nu pot fi luate manual într-un termen atât de scurt. El nu era atât de scurt inițial, că vorbim de 2019 directiva, 2022 legea. Doar că, ca de obicei, noi suntem prinși pe ultima 100 de metri și vorbim de un 28 iunie 2025. E aceste motoare care ar putea ajuta să traducă fiecare contract sau tip de contract, evident, bancar, care este vizat, să se identifice pe clauză în ce limbaj, în ce categorie de limbaj este încadrat, astfel încât să poată fi adaptat. La adaptare, evident, intervine factorul uman, adică consilierul juridic, avocat, orice altă categorie din domeniu. Dar, având în vedere termenul, cred că AI-ul ar putea să ajute foarte mult în poveste, tocmai pentru traducere. Și de ce zic traducere? Pentru că este, având în vedere multitudinea de afecțiuni, și cred că incapacitatea oricărei persoane care nu se găsește într-o asemenea situație, ferească Dumnezeu, să-și dea seama despre ce vorbim, genul ăsta de motor ar ajuta. Și aici exemplu cred că e mai degrabă mai util de dat decât din sfera contractelor, este în ceea ce privește transpunerea paginilor web ale instituțiilor bancare și aplicațiilor pentru a corespunde cerințelor de accesibilitate pentru persoane cu dizabilități. Și aici ce ar însemna? De exemplu, toate sunt cu titlul de exemplu, sky is the limit, probabil. Vă spuneam mai devreme, persoane cu daltonism, asta ar însemna, și aici au început deja creându-se nevoie, evident că s-a creat și serviciu, să apară niște furnizori pe partea tehnică, care oferă servicii pentru adaptarea website-urilor, aplicațiilor, pentru toate categoriile pe care și le imaginează fiecare furnizor în parte. Să fie cromatic, cumva creat, astfel încât să corespundă deficiențelor de care suferă aceste persoane. Acum se ridică o mulțime de probleme juridice. Principala pe care am identificat-o noi este, avem probleme poate legate de marcă, de logo-uri cu care s-a identificat o instituție bancară sau un alt operator, care se identifică cu niște culori. Acum, pe mine mă obligă legislația europeană să adaptez cumva lucrurile, să fie percepute de toată lumea. Le adaptez, las de la mine, nu țin morțiș să mă identific culoarea respectivă, dar nu cumva să încalc ceva care ține de marcă sau de altceva, dreptul de proprietate intelectuală pe care îl are un alt operator.
Deci pot să se ridice niște probleme care în momentan n-au niciun răspuns, deși termenul de implementare bate la ușă. Alte modificări care s-ar impune, să se poată citi paginile respective de către persoane dislexice, de exemplu, adică să fie o anumită spațiere care să corespundă necesităților acestei categorii de persoane, caractere mai mari, alfabetul destinat orbilor, nevăzătorilor, să rămână într-o terminologie oarecum oficială. Niște lucruri foarte greu de imaginat și de implementat doar pe baza factorului uman. Nouă ni se pare esențial pentru implementare ca instituțiile bancare să se ajute de instrumente din sfera AI, atât pentru partea tehnică, cât și pentru partea de transpunere contracte. Nici nu știu ce să vă mai spun de aici ca să nu vă plictisesc pe partea de servicii. De serviciile intră toate. Acum termenele de implementare nu sunt toate, mulțumim Lui Dumnezeu, nu sunt toate 2025. Unele sunt și mai lungi, dar cel puțin pentru contracte 2025, 28 iunie. O altă problemă pe care ne-am... o secundă ca să și ajung. Pe care ne-am ridicat-o era dacă cum se pliază cu partea de GDPR această poveste și dacă băncile ar trebui, cumva, să solicite sau ar trebui sau ar avea dreptul să solicite niște documente medicale persoanelor care ar intra, să zicem, într-o unitate bancară și ar cere să li se ofere contractele respective transpuse în forma aceasta. Acum o concluzie preliminară, câtă vreme ANSP-DCP-ul nu a intervenit, din ce știu, cu niciun punct de vedere și credem că ar trebui să nu stea în pasivitate, este că nu ar trebui să ceară. Odată pentru că instituțiile bancare practic nu ar oferi persoanelor respective vreo favoare, nu ar da vreo favoare, adică nu le-ar crea un cadru favorabil, ci pur și simplu ar respecta legea. Instituțiile bancare oricum sunt obligate să aibă contractele transpuse și în limbajul respectiv. Și doi la mână s-ar putea persoanele respective să nu fie diagnosticate. Și nu ar trebui să fie dezavantajate doar prin faptul că nu au un certificat care să le confirme o anumită stare în care sunt. Deci, concluzia preliminară a fost că nici nu există temei legal pentru procesarea unor date din sfera datelor respective medicale care au caracter sensibil, așa încât oricine ar intra și ar pretinde că are o anumită necesitate, cum s-ar întâmpla de altfel și la paginile web, unde ar trebui să existe un buton care să permită pur și simplu citirea informațiilor respective adaptată pentru dificultățile pe care le întâmpină persoana respectivă, că n-ar trebui să prezinte niciun document și băncile nu ar trebui să solicite. Despre adaptare am vorbit, nu vreau să vă mai zic. Care este autoritatea națională de supraveghere numită de cadru legislativ, de legiuitor? Este ANPC-ul. S-a mai vorbit mai devreme despre ANPC, nu cu foarte mare bucurie. Aici e o problemă. Nu există vreo obligație în care ANPC-ul să vină cu niște ghiduri să spună cum ar trebui să instituțiile bancare să implementeze toată povestea aceasta, adică să vină cu niște motoare să le ajute. În schimb, le va supraveghea modalitatea în care implementează, le va controla și le va sancționa. Deci, va rămâne la ANPC-ului să înțeleagă ceva din definiția pe care v-am citit-o mai devreme. Ce înseamnă limbajul B2, persoana care privește filme de o anumită categorie și le înțelege, programe TV de o anumită categorie, nu știm care, și le înțelege și tot așa. Și ANPC-ul va înțelege această definiție și va înțelege că acele contracte bancare corespund acestei definiții. Să sperăm că se va întâmpla lucrul acesta. Ca recomandări preliminare, să nu vă răpesc mai mult timp pe temă, și începem și evident că aici, fiind profesia pe care o avem, normal că prima recomandare este importanța consultanței juridice în procesul de implementare a cerințelor de accesibilitate. Aici, odată, am văzut noi rolul juriștilor, trebuie oferită o asistență pentru interpretarea și aplicarea noilor norme, care sunt destul de complicate, ca orice alte norme europene transpuse mot-a-mot în legislație, fără niciun chin din partea legiuitorului din România de a le adapta sau de a le explica. Pentru facilitarea rapidă și eficientă la schimbările legislative de către instituțiile bancare, care nu sunt multe, nu sunt puține, și să contribuie la o comunicare eficientă cu autoritățile, pentru că, din punctul nostru de vedere, este absolut esențial în povestea aceasta, cu termen atât de scurt,
să fie și asta e practic punctul ultim ca recomandare, am sărit puțin, este colaborarea interinstituțională între ANPC ca autoritate de supraveghere desemnată de legiuitor, ARB, care înțelege cel mai mult povestea, ANSP-DCP-ul pe partea de protecție a datelor cu caracter personal și Autoritatea Națională pentru Protecția Drepturilor Persoanelor cu Dizabilități. Totodată, ca recomandare, ni se pare foarte important o instruire pe care trebuie să o facă atât instituțiile bancare, fie intern, fie cu ajutorul consultanților de care se ajută, a personalului bancar, pentru a înțelege această poveste și pentru a implementa cu adevărat, nu doar scriptic, cerințele de accesibilitate. Cam asta aș fi vrut să vă spun în mare pe poveste. Dacă aveți orice întrebare, sunt la dispoziție și vă mulțumesc frumos. Da, mulțumim, Anca. Dacă există orice fel de întrebare cu privire la aspectele discutate, deși am reușit să le încadrăm și noi în depășirea timpului, vă rugăm. Dacă nu, Anca, mulțumim foarte mult pentru prezentare. Te asigur că e visul nostru în fiecare noapte, termenul, data de 28 iunie. Da. Ok. De fapt, ce voiam să mai spun e că am uitat în introducere, că m-am luat cu cinematografia. Mă bucur că nu mai sunt în sală colegii din bănci, pentru că se plângeau de suprareglementare și visau la o dereglementare. Da. E exact vestea pe care... mai sunt? Îmi cer iertare. Da, cred că trebuie să schimb lentilele de contact, apropo de dificultăți. Îmi cer scuze, da. Cu rușine spun că, din păcate, dereglementarea pare o utopie, în condițiile în care se reglementează în continuu pe orice. Mai lasă-ne să visăm frumos, totuși. Noi sperăm. Eu zic să dăm o notă pozitivă, Ciprian, pentru că la nivelul UE este un proiect, nu știu dacă știți, de acel raport al Mario Draghi, care a identificat o mare problemă cu privire la suprareglementare și acum așteptăm să vedem dacă vor demara ceva în sensul ăsta. Probabil că nu vor veni cu simplificări în zona noastră, dar vedem, așteptăm cu interes. Acest punct de vedere, din câte știu, trebuiau să-și iasă câteva dintre ele public, doar că se încearcă venirea cu un pachet complet care să vizeze mai multe arii. Astea sunt lucruri absolut calde noi de la Bruxelles, așa că, într-adevăr, a fost luat în serios și raportul Mario Draghi, care, într-adevăr, identifică suprareglementarea ca o mare problemă și, în acest sens, Comisia Europeană lucrează la un pachet de simplificare, de eliminarea paralelismelor și așa mai departe. Nu înțeleg că sunt 21 de zone care vor fi atacate, să zicem. Vă mulțumesc foarte, foarte mult pentru panel. Și noi mulțumim, mulțumesc. Continuăm cu zona de avocatură. Și avem următorul speaker. Acum rugămintea mea este, dacă pleacă paneliștii, să nu plecați toți. Da? Adică n-aș vrea să rămân doar eu cu domnul Ovidiu Bold. Mai avem doar 2-3 ore și terminăm. E ok. Aha. Simpatic sunt. Da. Domnul Ovidiu Bold, un avocat pe care eu unul îl știu după renume, nu ne-am cunoscut până astăzi, dar îl știu după renume, este, dacă nu mă înșel, cred că este partener la David și Bias și a ales să fie alături de noi pentru a ne prezenta câteva lucruri interesante pe care îl rog foarte mult să încerce să le țină în 10 minute. Știu, am depășit, au depășit și ceilalți. Normal este să spui, dar eu de ce să nu depășesc dacă au depășit și ceilalți? Dar mă bazez pe faptul că un avocat știe și să sintetizeze, da? Și atunci spor la treabă. Vă mulțumesc frumos, bună ziua tuturor. Întrucât îmi dau seama că suntem în întârziere și suntem între dumneavoastră și weekend, o să încerc să fiu chiar mai scurt. Putem încerca să fim mai scurți de 10 minute, sper eu. Voi ține prezentarea împreună cu colegul meu Robert Gârdou, care este director în cadrul Departamentului de Cyber Security din PricewaterhouseCoopers România, David și Bias fiind firma de avocatură corespondentă a
PwC, pentru că noi vedem domeniul acesta al inteligenței artificiale ca un domeniu eminamente multidisciplinar, care nu presupune doar asistență juridică, ci de multe ori și asistență tehnică. Acum noi pregătiserăm o prezentare după tot tiparul pe care îl fac consultanții general, pentru că sunteți o audiență foarte calificată, nu o să vă plictisesc cu care este AI Act, care e timeline-ul de implementare, care e definiția sistemului de inteligență artificială și așa mai departe. Și o să mă opresc asupra unui punct pe care am văzut că tangențial l-au atins și unii dintre antevorbitorii mei, respectiv răspunderea băncii în contextul utilizării sistemelor de inteligență artificială. Și un pic vestea proastă aici este că, spre deosebire de postura cu care ele sunt obișnuite, băncile vor descoperi că sunt un pic mai aproape de baza lanțului trofic decât sunt de obicei, pentru că, evident, utilizatorul final este cel care va suporta consecințele, adică clientul băncii va suporta consecințele felului în care un sistem de tip AI ia o decizie care produce niște efecte în privința acelui consumator. Și evident că, așa cum s-a spus și mai devreme, în exemplu cu ATM-ul, consumatorul nu va putea să meargă împotriva cuiva și nici nu va dori să meargă împotriva cuiva decât împotriva băncii. În plus, băncile, așa cum știm, apropo de suprareglementare, au și o serie foarte lungă de obligații legale în relație cu clienții lor, apropo de modalitatea în care fac identificare din perspectiva legislației AML, de prevenirea fraudelor, apropo de modalitatea în care fac credit scoring-ul și așa mai departe, ceea ce înseamnă că împotriva lor se vor îndrepta toți acești clienți nemulțumiți de fiecare dată când vor vrea să afle cum anume o decizie care i-a impactat pe ei a fost luată. Unde intervine, cred eu, și ăsta este punctul pe care vreau să-l subliniez, importanța felului în care, evident, băncile reglementează răspunderea contractuală a furnizorilor de tehnologie față de ele. Pentru că în fața clienților băncile vor fi răspunzătoare și nu vor putea, cel mai probabil, să încerce să evite răspunderea în fața unei instanțe judecată sau a unei autorități, Doamne ferește, de tip ANPC, invocând că e un furnizor de AI care le-a pus la dispoziție soluția respectivă și atunci băncile vor căuta să se apere pe cale contractuală față de acești furnizori. Plec de la situația premiză pe care am văzut-o citind diverse studii, că un număr covârșitor de bănci utilizează în general soluții de AI provenite de la furnizori externi, deci nu dezvoltate intern, e vorba de peste 70%, ba mai mult, chiar un număr de peste 50% utilizează exclusiv soluții furnizate de asemenea furnizori externi. Ceea ce înseamnă, 1, că va avea o importanță deosebită în negocierea cadrului contractual cu acești furnizori. Și aici vom avea surpriza neplăcută să descoperim că furnizorii mari de servicii de AI sunt în general giganți mondiali. O să fug de cuvinte precum oligopol sau cartel, dar să zicem un conclav de firme extrem de puternice care sigur vor fi negociatori foarte duri în ceea ce privește contractele. Deci băncile s-ar putea să descopere că forța lor de negociere nu este una foarte mare, așa cum sunt obișnuite. 2 la mână, e foarte recomandabil să existe un disclosure inițial foarte puternic din partea aceștor furnizori, pentru că, din câte am citit, eu nu sunt un om tehnic, evident, soluțiile acestea de tip AI sunt văzute ca un fel de cutii negre. Furnizorii de asemenea tehnologie caută să dea cât mai puține detalii despre modul în care acel mecanism AI funcționează și atunci băncile vor avea interesul să obțină cât mai multe detalii. De ce? Și mă îndrept spre următorul punct. Pentru că băncile vor trebui să poată să documenteze intern în ce măsură felul în care ele utilizează acel sistem AI este în conformitate cu modelul fundațional pe care l-au primit de la furnizor sau dacă, dimpotrivă, ele aduc anumite dezvoltări sau modificări acelui sistem AI,
pentru a ajunge apoi din nou la problema cine răspunde pentru când acel sistem AI ia o anumită decizie, este vina furnizorului pentru că așa a fost gândit sistemul de la început sau e vina băncii pentru că l-a modificat sau l-a aplicat într-un anume fel în care a dus la acea decizie, care a avut un impact asupra clientului. Și ultimul punct este vorba despre monitorizarea pe baze continue a acelui sistem AI. Este vorba, pe de o parte, de monitorizarea de către furnizor, care ar trebui să fie o obligație reglementată contractual între bancă și furnizor, și, în al doilea rând, monitorizarea continuă de către bancă și feedback-ul oferit furnizorului, care trebuie și ea documentată, și el, acest feedback, pentru a se putea atrage atenția că, cu privire la anumite deficiențe ale sistemului AI, banca a căutat să-l informeze pe acel furnizor și, eventual, să obțină anumite ameliorări. Nu în ultimul rând, aș mai spune un singur lucru, clauzele de cross-default, aveți grijă la ele, furnizorii de servicii de AI cel mai probabil oferă și alte soluții tot băncilor, de exemplu servicii de cloud. Mare grijă dacă cumva ajungem într-un diferent cu privire la partea de AI, ca nu cumva să ne trezim că supărat acel furnizor că încercăm să-i atragem răspunderea pentru ce a greșit în domeniul AI, are dreptul să ne oprească serviciile de cloud, pentru că de regulă știm bine, sunt companii care atunci când inițiezi un litigiu împotriva lor își permit contractual să înceteze și alte contracte cu ei până la soluționare. Și o să-l las pe Robert pentru zona de use cases și riscuri. Mulțumesc, Ovidiu. Bună ziua, în primul rând. Eu o să fiu un pic excepția din această audiență. Sunt director în securitate cibernetică, un profil mai degrabă tehnic. Dacă ne întoarcem un pic la exercițiul 2019-2020 în România cu GDPR-ul, am observat că a fost un efort comun atât din partea echipelor tehnice, cât și din partea experților în legal. Chiar și DPO-ul la un moment dat avea o dublă pălărie, trebuia să aibă atât noțiuni din zona de legal, cât și din zona de IT și securitate, risc și așa mai departe. Acum, în contextul UE Act, cu siguranță că aceste pălării se vor mări și mai mult. Și fără să reiau subiectele care s-au discutat, știm cu toții că UE Act este o legislație bazată pe risc, clasifică sistemele în 4 categorii diferite. În domeniul financiar-bancar, cu siguranță că foarte multe dintre sistemele pe care le aveți în legătură cu clienții vor intra pe zona de high risk mai mult ca sigur. Și pe lângă toată această parte de responsabilități legale pe care, și contractuale pe care trebuie să le avem în vedere, să nu uităm și de partea tehnică. Și pentru că acea parte va juca un rol foarte important în a ne asigura că nu expunem compania la riscuri adiționale și că vom fi compliant în perspectiva legislației, nu doar EU Act, cât și celelalte. Și aici doar aș vrea să punctez o atenție foarte sporită asupra documentației tehnice, fie că vorbim de sisteme care sunt dezvoltate intern, fie că vorbim de sisteme care sunt achiziționate, documentația va juca un rol foarte important și trebuie menținută cu mare atenție pe întregul ciclu de viață al acelui sistem, să ne asigurăm că există o jurnalizare a evenimentelor în acele sisteme și de multe ori, pentru că nu există spațiu, baze de date, bugete pentru a cumpăra mai mult spațiu în soluțiile cloud, tindem ca aceste loguri să le ștergem după o perioadă predefinită de timp, ceea ce n-ar mai trebui să fie făcut în contextul legislației. Adoptarea unui proces de human in the loop, ca să nu există o supradependență de tehnologiile respective și pe cel puțin pe acele tranzacții care sunt cu adevărat critice, să existe o supraveghere umană și, bineînțeles, adoptarea unui concept de secure by design, prin care să asigurăm un nivel de reziliență în materie de securitate cibernetică foarte mare asupra sistemului, pentru că ele devin din ce în ce o țintă mai atractivă pentru atacatori, în special datorită acestui honeypot de date cu caracter personal și senzitive pe care stau la baza acestor sisteme. Acum, în materie de riscuri, cu siguranță că avem toate riscurile uzuale, tehnologiei, conformitate, data privacy, securitate cibernetică și așa mai departe. Aș vrea să punctez asupra unora mai degrabă specifice, cum ar fi partea de bias sau partea de explicabilitate. Și dau un exemplu foarte scurt.
O mare companie de tehnologie din Statele Unite a folosit un sistem de HR cu o componentă de AI în procesul de recrutare al unui profil tehnic. Din 100 de CV-uri pe care acesta l-a selectat, 100 erau ale bărbaților. Bineînțeles că situația aceasta apărând în presă, compania a trebuit să justifice de unde a apărut problema și a rezultat că calitatea datelor nu era cea corectă. Erau complete, erau corecte, dar nu mai erau relevante în contextul actual. Ele fiind baze de date de 20, 30, 40 de ani în urmă, se remarca că cu precădere în trecut bărbații erau cei care aplicau și cei care erau selectați pentru astfel de profile. Tocmai de aceea apare o nevoie foarte mare de a ne asigura că datele sunt revizuite și monitorizate în mod curent. Iarăși partea aceasta de explicabilitate a sistemului, exact cum zicea și Ovidiu, sunt sisteme care au la bază o tehnologie de tip black box. Interpretabilitatea logicii și a algoritmilor din spate este foarte greu uneori de interpretat și explicat și tocmai de aceea documentația tehnică va juca un rol foarte important în perspectiva unor clienți care poate că sunt nemulțumiți de cum au fost încadrați pe un anumit credit scoring sau cum au fost selectați într-un proces de recrutare. Și doar o singură chestie, că știu că am trecut de cele 10 minute, foarte importantă partea de instruire a personalului intern, atât la nivel de persoană fizică cât și ca organizație. Am discutat de ChatGPT. Aveți în vedere că dacă sunt soluțiile open source, adică soluțiile available, cele pe care le folosim cu toții, în momentul în care ingerăm un document sau un prompt sau orice fel de date, ele vor rămâne în baza de date a celor de la OpenAI. Chiar a fost un caz, nu dau nume, un client dintr-un exercițiu de curiozitate a reușit să-și, o companie, dintr-o curiozitate, a reușit să își găsească politicile și procedurile interne pe ChatGPT. Pentru că cu cineva la un moment dat, dintr-o urgență, dintr-o nevoie de eficiență, a încercat sumarizarea lor cu ChatGPT în loc să treacă manual sau să anonimizeze în prealabil. Așadar, trebuie să utilizăm cât mai responsabil și etic această tehnologie, dar într-o notă optimistă, pentru că vin din zona tehnică, să nu o stopăm. Da? Există și o vorbă că vor fi companii care vor utiliza inteligența artificială și cele care nu vor mai exista. Posibil să fie adevărat în viitorul apropiat. Mulțumesc frumos! Noi vă mulțumim foarte, foarte mult! A fost o zi plină și o încheiem, după cum vedeți, în fanfar. Și spun asta de ce spun? Pentru că am avut astăzi premii pe care le-am oferit studenților de la competiția științifică studențească și am zis să ne apropiem de final cu 2 școlărițe. De ce zic 2 școlărițe? Pentru că sunt proaspete absolvente ale cursului nostru postuniversitar de drept bancar și al noilor tehnologii. Un curs, eu cred că am mai spus asta, dar nu mă pot abține, este un curs unic în România care a fost creat, tailor-made, cum se spune, pentru domeniul bancar. Vă invit să intrați un pic pe site-ul Facultății de Drept ASE și să vedeți acolo exact care sunt materiile, să vedeți acolo care sunt lectorii. Așa. Și cu siguranță, dacă vă interesează, recomandați cursul, veniți și înscrieți-vă, de ce nu? Iar astăzi o să vedeți și rezultatul a ceea ce înseamnă muncă de 2 semestre, un an academic, da? La cele 2 absolvente, fiecare cu tema ei. În ordinea în care am stabilit-o, vă rog. Bună ziua, mă bucur să fiu astăzi alături de dumneavoastră. Așa este cu studenții. Mai în drum, Pentru a vă expune 2 forțe de impact despre care nu s-a mai vorbit astăzi, și anume inteligența artificială și smart contracts. Începem cu o imagine simplă
Gândiți-vă la ultima interacțiune cu banca dumneavoastră. A fost rapidă, personalizată, transparentă sau mai degrabă frustrant de lentă și birocratică? Acum imaginați-vă o bancă unde nu trebuie să aștepți la telefon, nu completezi formulare, iar un algoritm îți anticipează nevoile înainte ca tu să le conștientizezi. Aceasta este banca viitorului și partea subiectului de astăzi. Inteligența artificială este creierul, dacă putem să-i spunem astfel, care învață din date, recunoaște tipare și ia decizii autonome. Smart contracts sunt mâinile. El execută automat, fără greșeală, ceea ce ai stabilit în cod. Ambele conlucrează și împreună transformă tot. Timp de decenii, relația bancă-client a fost un drum cu sens unic. Clientul aștepta, banca decidea. Azi, clientul digital nu mai are răbdare. Vrea rapid, vrea personalizat, vrea acum. Și aici intervine noua dinamică. AI și smart contracts. Ele fac posibil un nou model, conectat, instant și fără fricțiune. Clienții devin participanți activi în ecosistemul bancar, iar relația bancă-client devine bazată pe transparență, viteză și date. La nivel internațional, l-am rugat pe AI să-mi genereze un grafic pe baza datelor culese cu privire la nivelul de adoptare a băncilor care rulează deja pe AI și blockchain și vedem bănci ca JP Morgan, UBS, Santander cu un nivel ce tinde spre high, acesta fiind level 5. În România ne aflăm în faza de primii pași, chatboturi și scoring simplu. Dar, după cum puteți vedea, potențialul este uriaș. Fintech-uri ca Modex și Multivers deschid drumul promițător. Însă, momentan, lipsește integrarea reală în sistemul bancar și o reglementare și infrastructură pentru smart contracts. Cum redefinește AI călătoria clientului? Nu doar că schimbă modul în care băncile comunică cu clienții, ea transformă relația integral. De la primul contact până la fidelizarea pe termen lung, dacă înainte clientul era doar un număr într-o bază de date, astăzi, cu ajutorul AI, banca îl poate înțelege în profuzime. Ce nevoi financiare are, când anume le are și cum preferă să interacționeze. De exemplu, în loc să aștepți la telefon sau să mergi într-o sucursală, acum poți discuta cu un asistent virtual 24/7 care îți răspunde instant și știe istoricul tău financiar. Un exemplu concret este George, asistentul de la BCR, care înțelege limbajul natural și oferă informații personalizate. În spate, AI analizează tranzacțiile tale, comportamentul online, obiceiurile de plată și îți poate sugera la momentul potrivit un pachet de economii, o ofertă de credit sau chiar o soluție de investiții adaptată stilului tău de viață. Mai mult decât atât, AI poate anticipa nevoi, economisești mai mult, AI poate să subînțeleagă că tu te pregătești de un credit ipotecar și o să-ți ofere informații relevante. Totodată, smart contract schimbă modul în care gândim execuția. Nu mai ai nevoie de semnături sau aprobări. Nu mai ai de ce să aștepți să se proceseze. Totul e automatizat, verificabil și rapid. Smart contracts aduc o schimbare fundamentală în modul în care sunt create și executate acordurile financiare. Dacă în modelul tradițional vorbim despre semnături, aprobări, timp de așteptare și intervenție umană, contractele inteligente propun o altă logică, bazată pe cod, simplă, automată și transparentă. Câștigăm nu doar timp, ci și încredere și eficiență operațională. Contractele inteligente nu uită și nu interpretează. Ele execută exact ce e programat, la secundă și fără greșeală.
Iar într-un sistem financiar în care fiecare minut contează și fiecare eroare costă, acest timp de automatizare devine mai mult decât o opțiune, devine un diferențiator strategic. Pe partea de Know Your Customer, tradițional înseamnă copii după buletin, așteptare de 1-3 zile, manualitate. Kik combinat cu AI înseamnă recunoaștere instantă a documentului, verificare AML, înregistrare în 3 clicuri. La fraudă, sistemele clasice folosesc reguli fixe. Ai salariu stabil și istoric bun, primești. Dacă nu, ești respins. Astăzi AI analizează date financiare și comportament digital, oferind un profil de risc mai nuanțat. Chiar și fără istoric bancar, poți fi evaluat corect. Smart contracts generează automat contractul și aplică regulile. În zona de asigurări, cum ar fi o poliță de viață atașată unui credit, lucrurile devin și mai clare. Dacă în baza națională de evidență se confirmă un deces, contractul inteligent declanșează automat plata către beneficiar, acoperind soldul datorat sau virând suma asigurată fără intervenție din partea familiei sau unui ofițer bancar. În zona de plăți interbancare, smart contracts pot automatiza decontările zilnice între bănci, declanșând transferuri în funcție de volumele tranzacționale înregistrate în timp real, fără așteptarea ciclului de clearing de 24-48 de ore. Pentru a înțelege mai bine percepția asupra impactului tehnologiilor emergente în sectorul financiar, am realizat o cercetare de piață bazată pe un chestionar adresat unui eșantion relevant de respondenți din mediul financiar bancar, dar și alți utilizatori finali. Chestionarul a vizat în special 2 dimensiuni: percepția asupra contribuției AI și smart contracts la profitabilitatea instituțiilor bancare și gradul de încredere în eficiența AI și smart contracts. Datele colectate au fost analizate prin metode de regresie liniară multiplă pentru a evidenția corelațiile dintre variabile, precum nivelul de digitalizare perceput al băncii, frecvența utilizării serviciilor digitale, încrederea în tehnologie, respectiv percepția creșterii profitabilității ca urmare a utilizării AI și smart contracts. Rezultatele arată că percepțiile despre tehnologie diferă în funcție de domeniul profesional, educație și vârstă. Cei care lucrează în IT sunt mai critici și mai conștienți de riscurile tehnologiei. Ei privesc cu mai multă prudență performanța și siguranța sistemelor. Cei din domeniul juridic însă sunt atenți la posibile abuzuri sau probleme legale, dar nu sunt la fel de critici în alte privințe. Din sectorul bancar, aceștia au o viziune echilibrată și practică, fără extreme. Profesioniștii din IT și cei din juridic văd lucrurile foarte diferit, în timp ce cei din sectorul bancar au opinii mai uniforme și moderate. De asemenea, experiența profesională influențează încrederea în aceste sisteme. Cu cât ai mai multă experiență, cu atât percepția este mai clar conturată. Nivelul de educație contează totodată. Cei cu licență sau doctorat tind să fie mai pozitivi, în timp ce cei cu masterat sunt mai critici, probabil pentru că au atât cunoștințe teoretice cât și practice. Vârsta influențează percepția. Cei între 40 și 50 de ani sunt mai sceptici, iar tinerii între 18-30 de ani sunt mai optimiști în privința siguranței și a profitului. Pe scurt, percepțiile diferă clar între generații și domenii, iar profesia, educația și vârsta modelează modul în care oamenii privesc tehnologia. Concluziile obținute din analiza modelului susțin ideea că AI și smart contracts nu sunt doar termeni tehnici, ci sunt soluții care aduc eficiență și profit. Aceste tehnologii au un potențial mare de a fi adoptate, mai ales de către tinerii obișnuiți cu interacțiuni digitale.
Faptul că cineva are un anumit nivel de educație, o anumită vârstă sau lucrează într-un anumit domeniu, nu influențează semnificativ modul în care percepem profitabilitatea acestor tehnologii, atât timp cât luăm în calcul factorii cu adevărat relevanți. Cu alte cuvinte, nu statutul social contează, ci cât de multă încredere are cineva în faptul că sistemul funcționează bine și este eficient. Modelul statistic folosit în analiză este solid și explică peste 57% din modul în care oamenii percep profitabilitatea. Un rezultat foarte bun pentru un studiu sociologic, de altfel. Asta înseamnă că variabilele analizate, precum eficiența și costurile, sunt relevante și pot prezice bine percepția oamenilor, indiferent de cine ești, tânăr sau în vârstă, cu studii superioare sau nu. Dacă un sistem este eficient, are costuri rezonabile și folosește tehnologia modernă, atunci ai tendința să-l consideri profitabil. Oamenii apreciază aceste calități, indiferent de contextul lor personal. Cu alte cuvinte, utilizatorii AI nu adoptă doar tehnologia, ci și contribuie la redefinirea valorii ei. Utilizatorii devin un fel de indicator al încrederii și al potențialului de profit. Cei care folosesc AI văd clar beneficiile: eficiență, costuri mai mici, soluții personalizate. Astfel, toate aceste transformări tehnologice parcă aduc la un singur lucru: experiența clientului devine intuitivă, personală și predictivă. AI devine interfața prin care clientul trăiește experiența bancară, natural, în fluxul vieții sale, nu doar în cadrul unui program de lucru. Nu vorbim despre un viitor, vorbim despre un prezent care se implementează deja. AI și smart contracts redefinesc complet relația bancă-client. Banca nu mai e doar un furnizor, devine un orchestrator al vieții financiare. Iar clientul nu mai este un simplu utilizator, ci devine un participant activ, conectat în timp real la propriile decizii financiare. Desigur, prin faptul că băncile trec de la modele centrate pe instituție la cele centrate pe client, orice transformare vine și cu provocări și pentru că s-au discutat deja în panelul 3, foarte arzând, o să trec rapid printre acestea și promit că închid. În primul rând, vorbim despre confidențialitatea datelor. Cu cât AI avansează, cu atât are nevoie de mai multe date personale. Asta ridică întrebări serioase despre cine are acces la acele date și cum sunt ele protejate. În al doilea rând, etica și reglementarea țin pasul greu cu tehnologia. Un smart contract care execută automat o penalizare nu are empatie. Un algoritm care refuză un credit poate face discriminare dacă a fost antrenat pe date părtinitoare. De aceea, codul acestor sisteme trebuie să fie sigur, verificabil și mai ales auditat. Nu ne putem baza exclusiv pe cod. Avem nevoie de un control uman, mai ales când vorbim despre sisteme de decizie cu impact major asupra vieții clienților, cum ar fi scoringul de credit sau detectarea fraudei. Supravegherea umană nu este opțională, este esențială. Pentru că în centrul oricărei revoluții digitale trebuie să rămână omul, nu doar ca utilizator, ci și ca garant al corectitudinii. Parafrazându-l pe Brett King, și a mai fost astăzi această maximă, viitorul nu înseamnă înlocuirea omului, ci creșterea lui prin tehnologie. În plus, pentru ca aceste tehnologii să funcționeze corect la scară mare, e nevoie de colaborare între bănci, autorități de reglementare, fintech-uri, autorități publice. L-ați deschis. Mesajul cu care vreau să plecați astăzi este următorul. AI și smart contracts nu sunt doar oportunități tehnologice, ele sunt instrumente strategice. Banca de succes de peste 5-10 ani nu va fi cea care a digitalizat un formular, ci cea care a regândit integral relația cu clientul său. Iar această repoziționare ar trebui să înceapă astăzi. Mulțumesc!
Eu nu înțeleg, credeam că în perioada asta se mai realizează doar sondaje cu privire la alegeri. Uite că cineva mai face și o altfel de cercetare, hai să spunem, sociologică. Mulțumim. Și acum, următoarea prezentatoare, cum spun eu, Nicoleta Hamami. Gata, acum mă aud. Bună ziua! Mă bucur să mă aflu astăzi alături de dumneavoastră. A fost odată ca niciodată o lume în care infractorii purtau cagule și aveau arme. Astăzi, ei stau pe un scaun ergonomic, în fața unui ecran, probabil și pe un alt fus orar, și au la dispoziție o rețea neuronală. Ei nu ne mai fură banii direct din seif, ci ne fură vocea, ne fură imaginea și mai ales ne fură încrederea. Inteligența artificială a transformat securitatea financiară, fiind folosită atât pentru protecție, cât și pentru fraude tot mai greu de detectat. Știm cu toții că fraudele bancare nu mai sunt ce erau. S-au mutat din lumea fizică într-un univers digital, iar noile arme ale infractorilor sunt tehnologiile sofisticate și greu de detectat, capabile să păcălească chiar și cei mai buni experți. Aici amintesc două exemple recente care includ cauze de fraudă majoră în niște companii din Hong Kong și Marea Britanie, unde angajații au fost induși în eroare de apeluri video falsificate, aparent venind de la proprii directori, prin care au fost convinși să transfere sume importante de bani în conturile infractorilor. Peisajul fraudelor a evoluat semnificativ. Dacă în trecut ne confruntam cu carduri clonate sau pagini false, din 2022, metodele au devenit mai complexe, precum falsificarea IBAN-urilor sau înrolarea cardurilor fraudulos. Astăzi întâlnim fraude din ce în ce mai sofisticate, cum ar fi deepfake-uri vocale și video, phishing, spoofing, frauda cu facturi, smishing. Acum ceva timp chiar a circulat pe WhatsApp un astfel de mesaj, unde eram îndrumați să votăm o micuță balerină. Unii dintre colegii noștri chiar au căzut în capcana infractorilor și ne-au invitat și pe noi să votăm. Nu am votat. Mai departe ar mai fi fraudele cu investiții, criptoschemurile, impersonarea digitală, fraudele prin falsificarea documentelor. Și acestea au atins un nivel de sofisticare cu inteligența artificială capabilă să genereze documente de identitate falsificate, care pot trece cu ușurință de verificările sistemelor automatizate. Un alt tip de fraudă foarte des întâlnită este cea cu aplicația de tip remote access, cum este AnyDesk. Acest scenariu presupune ca atacatorii să dau drept consultanți financiari și conving victimele să instaleze aplicații de control la distanță, iar aceștia preiau accesul la telefon sau la computer și inițiază tranzacții frauduloase. Știm cu toții câteva modele de inteligență artificială și poate chiar le folosim în viața de zi cu zi, cum e ChatGPT sau Claude, însă pe dark web sunt modele de inteligență artificială create special pentru activități legale, cum sunt FraudGPT și WormGPT. Acestea pot crea e-mail-uri de phishing avansate, conținut personalizat pentru manipulare psihologică și atacuri automatizate. După ce am văzut cum infractorii cibernetici folosesc inteligența artificială cu abilitatea unui iluzionist, este momentul să descoperim și cum ripostează băncile. Având în vedere creșterea serviciilor digitale, bancare și a amenințărilor cibernetice, băncile se confruntă cu pierderi semnificative. Doar în 2023 au ajuns la suma de 42 de miliarde de dolari din fraudă. Sistemele inteligente din bănci pot detecta comportamente anormale în milisecunde.
Pot anticipa fraudele chiar înainte ca ele să fie declanșate. Pot analiza milioane de tranzacții în timp real. Ratele de detecție sunt de peste 90%, iar sistemele de alarmă s-au diminuat semnificativ. Pentru a face față noilor amenințări, instituțiile financiare trebuie să adopte măsuri de securitate avansate, precum autentificarea multifactor, întrebările de securitate, care trebuie să fie dinamice și să se actualizeze frecvent, biometria comportamentală, verificarea vitalității prin acțiuni spontane, pentru a diferenția persoanele reale de deepfake-uri, confirmările offline pentru tranzacțiile mari. Apărarea nu înseamnă doar sisteme. Tehnologia ajută, dar oamenii rămân cheia în lupta cu fraudele. Educația, vigilența și folosirea aplicațiilor sigure pot face diferența, iar fiecare dintre noi putem ajuta informându-i pe cei de lângă noi. Într-un ecosistem financiar tot mai complex, inteligența artificială devine un aliat esențial, capabil să detecteze fraude înainte ca pagubele să apară. Pot urmări tranzacțiile cu criptomonede, analiza comportamentul utilizatorilor și identifica atacuri de phishing sau site-uri false. Deși inteligența artificială aduce progrese remarcabile în sectorul financiar, întâlnim și provocări pe măsură. Fără un control adecvat, pot apărea halucinații algoritmice, prejudecăți și chiar probleme de etică și conformitate. Dacă infractorii pot exploata inteligența artificială fără restricții, instituțiile financiare trebuie să respecte reglementări stricte. Actul privind inteligența artificială impune noi cerințe de conformitate privind utilizarea inteligenței artificiale, inclusiv protecția datelor cu caracter personal și respectarea principiilor etice. Băncile se confruntă cu provocări legate de gestionarea datelor și necesitatea de a asigura transparență și explicabilitatea deciziilor luate de inteligența artificială. Pentru a preveni fraudele, băncile colaborează strâns cu autoritățile. Banca Națională a României aplică măsuri stricte pentru siguranța plăților și încrederea publicului. Printre acestea se numără reguli pentru detectarea tranzacțiilor suspecte, afișarea numelui beneficiarului, autentificarea strictă și, probabil cel mai important, zic eu, pentru noi, consumatorii, campanii de educare. Băncile sunt nevoite să adapteze mecanismele de detecție, precum și scenariile de monitorizare a tranzacțiilor. În fața unei amenințări tot mai complexe și sofisticate, băncile au nevoie de tehnologie, oameni bine pregătiți și parteneriate solide pentru a face față. Pentru că acum nu ne mai este furat portofelul direct din buzunar, ne este furată vocea, imaginea și încrederea. Iar pentru noi, băncile, știm cu toții că încrederea este echivalentul unui safe gol. Așadar, viitorul este despre o adaptare constantă pe toate planurile. În loc de final, vă las cu un gând care prinde tot mai mult contur în convingerile mele, și acela este că, într-o lume în care sistemele informatice sunt în plină expansiune, omul rămâne totuși de neînlocuit. Vă mulțumesc! Tot un citat de Brad Pitt sau... Nu? Colegul meu, Liviu Viorel, urmează la microfon. Este Managing Associate la Mușat și Asociații. Am obosit și eu, iertați-mă. Și știu că s-a pregătit intens cu o temă foarte, foarte interesantă, chiar dacă nu este drept bancar pur. Te rog, Liviu. Bună ziua! Tema mea este una care vizează atât dreptul bancar cât și dreptul societar, două chestiuni, o temă care înrodește cele două domenii.
are în vedere consecințele juridice ale depășirii limitelor mandatului acordat administratorului prin inserarea unei clauze de solidaritate într-un contract de ipotecă, în condițiile în care doar contractul de ipotecă a fost aprobat. Bun. Acum, care este ipoteza de la care pornesc? Avem o hotărâre a Adunării Generale a Acționarilor unei societăți pe acțiuni. Această hotărâre privește exclusiv încheierea unui contract de ipotecă cu o bancă. Administratorul este împuternicit să semneze actul respectiv, însă, surpriză, în contractul final se regăsește și o clauză de solidaritate. Și acum, întrebarea care se pune este măsura în care clauza de solidaritate inclusă în acest contract de ipotecă, prin ipoteză neaprobată în mod expres prin mandatul acordat, produce efecte juridice. Bun, și prima întrebare care se pune este dacă administratorul este autorizat, în baza împuternicirii dată prin mandatul din hotărârea Adunării Generale a Acționarilor, să încheie acest contract cuprinzând clauze de solidaritate, în raport de faptul că există dreptul natural și general acordat prin lege de a reprezenta societatea în virtutea calității sale de administrator. Răspunsul este în mod evident negativ. Mandatul sau dreptul acordat prin hotărârea Adunării Generale a Acționarilor este unul special. Prin urmare, nu poate fi interpretat prin extindere, nu poate nici fi presupus. De asemenea, mandatul este unul limitat, dar și unul special, spre deosebire de mandatul general care rezultă din lege și nici nu poate fi completat cu mandatul general rezultat în virtutea calității de administrator. O a doua întrebare care se pune este dacă societatea este angajată prin clauza de solidaritate în contextul în care banca, prin ipoteză, cunoaște faptul că mandatul a fost limitat la încheierea contractului de ipotecă. De ce spun asta? Pentru că de cele mai multe ori băncile au la dispoziție hotărârea Adunării Generale, nu încheie contractul de ipotecă fără a vedea împuternicirea. Prin urmare, își asumă efectele, prin urmare cunoaște deficitul de reprezentare, ca atare, având în vedere și dispozițiile din legea societăților, respectiv articolul 55 alineatul 1, este limpede că acest act este cunoscut de bancă și, prin urmare, banca este, să zicem, de rea credință. Următoarea întrebare care se pune este dacă se poate face ceva, adică dacă este posibil să se emită o nouă hotărâre prin care să se aprobe includerea clauzei de solidaritate, însă acest lucru să aibă loc după semnarea contractului de ipotecă. Și aici instituția juridică care ar putea intra în discuție este validarea. Validarea care presupune îndeplinirea ulterioară a cerinței neîndeplinite inițial, însă până la momentul la care se încheie actul supus nulității. Sigur că în aceste condiții validarea ar produce consecințe juridice. Însă în ipoteza noastră, astfel cum rezultă din explicațiile pe care deja le-am dat, rezultă că nu este posibilă o validare, având în vedere că, prin ipoteză, hotărârea este dată ulterior încheierii contractului supus nulității. Prin urmare, validarea nu poate salva actul juridic. În fine, o ultima chestiune pe care vreau să o ating este care este sancțiunea. Sigur că un act încheiat cu depășirea limitelor mandatului va produce și anumite sancțiuni. Sigur că, având în vedere lipsa totală a consimțământului, respectiv faptul că societatea nu a consimțit la includerea acelei clauze de solidaritate, ne aflăm pe tărâmul nulității absolute și aceasta poate fi constatată pe cale judiciară și există și jurisprudență în acest sens. În fine, două concluzii. Prima, hotărârea Adunării Generale cu privire la acordarea mandatului este una specială, nu poate fi interpretată extintiv, deci trebuie interpretată restrictiv. Și cea de-a doua, trebuie să avem în vedere faptul că de fiecare dată când banca cunoaște faptul că avem de-a face cu o împuternicire deficientă, insuficientă, devine un terț de rea credință și, prin urmare, actul respectiv urmează să fie constatat nul de către instanță de judecată. Mulțumesc!
Se vede, domne, se vede. 4 minute, nu 53. Bun. Așa, da. Un nou record, da. Ultima prezentare pe ziua de astăzi. Îmi pare rău pentru dumneavoastră, știu că erați pregătiți pentru încă 15 prezentări, dar este ultima prezentare pe ziua de astăzi. Domnul Gelu Giuliano Ploscaru a ales de asemenea o temă interesantă cu care vom încheia astăzi și hai să vedem. Am dat drumul la cronometru. Bună seara! Mulțumesc, domnul profesor. Voi încerca să vă rețin atenția în următoarele câteva minute, cu o analiză care a pornit de la întrebarea dacă putem transfera decizia de la utilizatorul uman, de la specialistul uman în drept, către cel artificial. Mai mult decât atât, cât de confortabil suntem cu un astfel de demers, în cadrul proceselor de recuperare a creanțelor bancare, fie că vorbim de procese de recuperare pe cale amiabilă sau de natură execuțională, pentru că este știut faptul și este de notorietate că la acest moment inclusiv aceste demersuri și aceste procese sunt impactate de resursa de inteligență artificială. Practic, despre crearea unui cadru legal la nivel comunicar s-a tot vorbit și pe parcursul zilei de azi, dar pe parcursul multor ani înainte de a se elabora regulamentul 1689 din 2024, regulament care a stabilit noi reguli și noi obligații pentru utilizatori pe de o parte și pentru furnizori pe de altă parte, în special cu privire la clasificarea riscurilor, gradului de risc al instrumentelor de inteligență artificială, prioritatea legislativului european fiind aceea de a se asigura că aceste sisteme sunt sigure, sunt transparente, sunt trasabile, sunt nediscriminatorii și ecologice și, în continuare, ele trebuie supravegheate de oameni, iar nu de procese automatizate. Un aspect demn de luat în considerare în virtutea noilor reglementări este reprezentat de faptul că entitățile bancare și, în special, departamentele juridice din entitățile bancare gestionează o serie de date care sunt sensibile, date personale ale debitorilor care sunt reglementate de prevederi din materia regulamentului privind protecția datelor cu caracter personal sau de natura celor privind secretul bancar. Și în acest context se naște întrebarea în ce grad de risc s-ar încadra aceste instrumente care utilizează astfel de date, pentru că este bine știut faptul că breșele și scurgerea informațiilor de acest gen practic atrag sancțiuni juridice pentru utilizatori, astfel încât primele responsabilități care s-au născut în sarcina utilizatorilor după noile reglementări au fost reprezentate de inventarierea activităților care utilizează instrumentele, verificarea respectării regulamentelor, încadrarea acestor instrumente în gradul de risc corespunzător și elaborarea unor norme interne și a unor planuri de acțiune. Practic, prin prezentarea de față, încercăm să evidențiem cum, din perspectiva unui creditor, procedurile de recuperare a creanțelor bancare, fie că sunt de natură amiabilă sau execuțională, sunt impactate de resursele de inteligență artificială. Pentru că, dacă acum câțiva ani discutam despre integrarea acestei resurse în activitatea zilnică, la acest moment discutăm despre modul în care aliniem aceste instrumente la noile prevederi, la noul cadru legal, iar mai departe, rolul pe care aceste tehnologii îl pot avea în activitatea de drept bancar de natură litigioasă diferă dacă vorbim despre un rol administrativ care ajută utilizatorul în îndeplinirea sarcinilor zilnice cu celeritate și operativitate și un rol decizional care intervine în momentul în care trebuie adoptată o strategie sau inițiat un anumit demers judiciar. Procedura colectării amiabile a creanțelor, care dintre cele trei despre care vom face vorbire astăzi,
este cea în care prezența acestei resurse de inteligență artificială este în cea mai mare măsură. De ce spunem asta? Pentru că sunt foarte multe instrumente care ajută creditorii să monitorizeze portofoliul de clienți, să înregistreze, să țină evidența promisiunilor de plată, să contabilizeze plățile, să genereze rapoarte în timp real. Însă, ceea ce nu poate face, practic, resursa de inteligență artificială la acest moment este interacțiunea directă cu debitorul. De ce nu poate face acest lucru? Pentru că, în mod cert, interacțiunea trebuie purtată în mod direct, fie că vorbim de comunicare prin diverse canale, fie că vorbim de negocieri directe, de vizite în teren, de discuții privind creanțele de recuperat. Însă, un sistem de inteligență artificială, în opinia noastră, dacă are înglobate în el prevederile legale necesare, de exemplu din Ordonanța 50/2010, din Ordonanța 52/2016, din Codul de Procedură Civilă sau din prevederile care vor intra în vigoare odată cu Directiva 2225, dacă poate identifica riscurile și dacă chiar el le-ar putea anihila, atunci un astfel de sistem ar putea avea mai mult decât un rol administrativ și ar putea lua chiar decizii. Spre exemplu, dacă el poate verifica exigibilitatea creanței, dacă poate verifica îndeplinirea procedurilor bancare specifice fiecărei entități, dacă poate monitoriza termene, de exemplu termene de prescripție, dacă s-a împlinit sau nu, atunci rolul său poate deveni unul decizional, iar decizia ar fi în acest caz, practic, demararea procedurii de executare silită, procedură care, mult mai litigioasă sau litigioasă față de cea anterioară, este evident impactată de instrumentul de inteligență artificială. Chiar primul act de executare silită s-ar putea realiza, dacă nu se realizează deja, printr-un astfel de instrument și vorbim de cererea de executare silită, pentru ca pe parcurs mai departe, pe parcursul procedurii execuționale, să vorbim despre instrumente care monitorizează procedura, monitorizează dosarele, implementează diverse tipare de acțiune pentru dosarele de executare silită sau standardizează termene pentru diverse activități, de exemplu, termene pentru interogarea diverselor baze de registre publice pe care le efectuează executorul judecătoresc. O problemă care apare în această etapă a procedurii de colectare a creanțelor, în privința deciziei pe care o poate avea sau nu instrumentul de inteligență artificială, există în momentul în care trebuie luată o decizie de strategie sau de oportunitate în cursul acestei proceduri și o să vă dau un exemplu. Dacă în cazul unei acțiuni de partaj judiciar pe care un creditor trebuie să o inițieze în patrimoniul debitorului pentru anumite bunuri de ale acestuia, cu un instrument de inteligență artificială, se pot îngloba într-un singur loc, într-adevăr, toate datele utile. Că vorbim de jurisprudență, că vorbim de cadrul legal, că vorbim de înscrisurile necesare, el le poate îngloba, le poate analiza și ar putea lua o decizie în sensul inițierii sau nu demersului. Însă, nu credem că este chiar recomandabil la acest moment, deoarece un astfel de demers judiciar presupune la un moment dat poate și riscuri juridice, riscuri care trebuie cuantificate, care trebuie analizate și care trebuie diminuate sau eliminate, iar acest atribut sau această operațiune nu o poate face la acest moment decât specialistul uman în drept. Trecem și la următoarea etapă, aceea litigioasă, gestionarea litigiilor, practic, provenite din activitățile pe care le-am enumerat anterior, pentru că dacă un creditor gestionează un număr de dosare de executare silită sau de insolvențe, automat acesta va avea de gestionat și un număr de litigii provenite din aceste dosare. Cum ajută resursa de inteligență artificială? Evident, tot prin rolul său administrativ în prima fază și anume monitorizează dosarele de instanță, monitorizează termenele, studiază baze de date, poate să genereze chiar lucrări pretipizate și putem afirma că, într-adevăr, activitatea litigioasă și gestionarea de litigii este mai facilă sau poate fi mai ușoară în viitor, însă, cu toate acestea, problema apare pentru această resursă de inteligență artificială în momentul în care discutăm despre personalizarea
din activitatea judiciară, personalizare pe care un jurist litigant o face tocmai pentru că este în măsură să cunoască chestiuni, anumite chestiuni ale dosarului pe care îl gestionează și doar el le poate pune în valoare pentru a avea câștig de cauză în dosarul respectiv. Desigur, această activitate de personalizare a dosarului de instanță este mai ușor de realizat în momentul în care ai mai mult timp să faci acest lucru, iar resursa de inteligență artificială te ajută, dându-ți acest timp, prin prisma rolului său administrativ pe care l-a dezvoltat. Însă, activitatea holistică pe care actul de justiție la acest moment o presupune, nu poate fi realizată decât de specialistul uman în drept. Și mai este o chestiune în această etapă a procedurilor litigioase, și anume a închiderii amiabile a dosarelor de instanță. Această închidere amiabilă presupune interacțiunea directă dintre părțile contractante, da, dintre părțile litigante, părțile contractului de credit, iar interacțiunea, negocierea, nu poate fi transpusă prin intermediul instrumentelor de inteligență artificială la acest moment. Concluziile scurte ar fi că în procesele mai puțin elaborate, în care nu sunt necesare decât colectarea unor date și îndeplinirea anumitor cerințe, practic, inteligența artificială poate să îndeplinească și un rol decizional, dar decizia este una firească și se aseamănă mai mult cu un obiectiv de bifat. Însă, procesele în care datele necesită interpretări sau ajustări, riscurile devin tot mai mari și trebuie cuantificate și eliminate, rolul decizional este atribuit specialistului în drept, care are atributul de a analiza și de a concluziona. Este drept că analiza și concluzia, practic, sunt bazate pe acel raport tehnic pe care îl generează tot softul de inteligență artificială. Vă mulțumesc frumos și vă doresc o seară bună de acum. Mulțumim și noi. E finalul. Ar trebui să trag ceva concluzii, dar zic că fiecare dintre noi ne-am tras concluzii după ziua de astăzi, o zi. La prima ediție spuneam că am avut parte de un maraton juridic. Ei, ce să vezi, de fiecare dată avem parte de un maraton juridic, deși îmi propun să fie o alergare pe o distanță scurtă. Vă mulțumesc mult că ați fost alături de noi și dumneavoastră și celor care ne-au urmărit în online și cu siguranță vă așteptăm la evenimentele pe care le organizează Facultatea de Drept a Academiei de Studii Economice din București. Mulțumesc, weekend plăcut!